Expert Production, Choc Music, ce beic sunt an ca uraganul. Feel it! Nu te înțelegi cu mine, când mă văd numărul 1, parcă-ți e nebunul, sunt numărul 1. Salutare nebunii mei, vă pup pe toți și vă iubesc. Am făcut 16 cachet. Alexandru, ai fumat ceva că eu văd că nu văd bine. Salutare, salutare la toată lumea, bă, vă pup pe toți. Dați-și voi un like acolo și un share, forță. Miau. Bună seara, băi, vă pup pe toți. Auzi. Ei, dacă am avea un pahar. Se mai active și astea. Haide. Bună seara, băi, vă pup pe toți. Șefule, nu mi-a adus nicio persoană, că nu fac. Muncește ca să ai. Nu, șefule, am ieșit. Tineri de like-uri de viață, mă, într-un minut? Bine! Selin, te pup minato, mersi bă, vă pup pe toți. Au. Sunt numărul 1. Poate până nu intri, mergi de și mie sensibilitățile tale. Șefule, haide pe YouTube, eu nu dau setările mele sensibilități. Hai setările mele pe canalul meu de YouTube, videoclip cu toate cele, nu dau codurile pentru că o să ceară lumea de foarte multe ori codurile. Am pățit în trecut, mi-au cerut, am dat într-o seară de vreo 30 de ori codurile și am zis, bă, stop, că trebuie să mai joc și eu, mă, fraților, nu numai codurile, înțeleg? Și eu mi-am făcut sensibilitățile singur, m-am chinuit pentru ele. Normal ar trebui ca să mergeți în training, în Sherry Park sau undeva, să vă învățați să trageți, să vă mutați scopul mai mult, mai puțin, să vă faceți sensibilitățile normal și de bun drept dacă vreți să faceți, să fiți niște player mult mai buni. Normal, de bun drept, ar trebui să mergeți în training și să vă faceți voi setările, setare cu setare. Bam, am luat scopul, am luat redotul, bam, și l-am încercat, frate, am stat mult timp, pentru setările mele, vreo 2 luni, am stat zi de zi. Da, mă, ia, haide. Ia sensibilitățile mele, haide, fă screenshot. Dacă ești pe Facebook. Eu am stat mult, frate. Salutare, băie, vă pup pe toți și vă iubesc, toată lumea. Ce faceți, nebunilor? Nu prea am avut chip să mor, am stat în pat ca de asta, ca ultimul terminat cu telefonul, cu un ochi deschis, cu un ochi semi-deschis și așa asta și m-am uitat pe telefon toată ziua, să mor, n-am făcut nimic. Salut, salut, vă pup pe toți și vă iubesc, să nu uitați de like-ul ăla și un share, mă ajută foarte mult. Bine, moderator, la 20.000 de abonați, auzi, face turneu de 300 de euro, moderator. Te pup, Alexandra, mersi. Da, mă, e adevărat, eu am stat, frate, vreo 2-3 luni. Salut, te pup, moderator, eu am stat vreo 2-3 luni, bă, nebunii mei să fac setările și sincer am... bine, acum că mai sunt momente când tragi prost, că n-ai chef, că n-alea, vă dați seama că se mai întâmplă. Dar ca să stai să ți le faci cât de cât, durează mult. Dar eu vi le dau cu cel mai mare drag, haide, ia, și camera. Nu. Pe screenshot. Haide, ia și ADS-ul. Facem și noi 100 de like-uri, așa, forță. Și gyroscopul, șefule. Băi, stai, bă, muzica mea, bă, nebunilor. Fumez țigara, mă joc și eu puțin. Și începe PMCO-ul, nebunilor. Vedem în seara asta ce echipe se califică românești la PMCO. Oricum, din câte am văzut, fără România mensă pe primul loc la momentul actual. Deci ei se califică 100%, restul nu știm ce se întâmplă în clasament, că mai au 4 meciuri. Nu, codul nu dau, mai devreme ți-am explicat. Vii pe YouTube și iei setările mele. Da, da, moderator, nu trebuie să insistăm, că la noi vine așa. Am dat azi de o piesă și șmecheră rău de tot. Fumez țigara, mă joc și eu puțin și pe aia ne uităm. Nu dau codul la setări, ai pin message cu videoclip cu setările mele. Ai pin message cu setările mele. Te pup, șefule, vă pup pe toți și vă iubesc.
Uitați aici, aici e videoclipul cu setările mele. Și le faceți voi după ele. Salut, șefule, te pup! Abia aștept să văd ce se întâmplă seara asta la PMCO. Am dat azi de o piesă și mie chiar rău să mor. E prima oară când am ascultat piesa asta. Fumez țigara, mă joc și-o puțin. Nu dau altă, de că n-am loc. Ia saxofonul, Marine. Hai, tine. Cercele. Vreau să-mi cântați de plinuța mea. M-am găsit strenguța în balul să-și rupă fata spătarul. Să-mi dea bine într-o parte să vă ajutăm pe la spate. E grăsală care bugi, stă bine cu rumbluci. E plinuță la pulpițe și pup mereu pe gropițe. Ce-mi place pe asta să mor? Salut, șefule, te pup! Să te-ai plecat, mă, că am vorbit cu Dexter. Dexter e plecat, nebunilor. Dacă se întoarce, că e plecat, vine cu noi să comenteze la PMCO dacă se întoarce. Salut, șefule. Da, mă, fraierul ăla de Dexter nu intră, dă să ne băgăm în el. Să-i dăm la muie. Hai, e aici să moară pe Nu l-am văzut să moară. Brăjeală. Ce zici, mă? Nu poți, ești plecat, hă? E aici, bă, e aici. Ce face asta? Stai să bag căștile. Bine, șefule, gata, iartă-mă pe mine. Bună seara la toată lumea, bă, vă pup pe toți. Bă, faceți zoul perfect, mor de râs cu voi, te pup. Că muriți de râs, dar să vedeți să ia ce râd de meciuri când jucăm. Cu tigăile, să aveți Dumnezeu cine dă. Lasă-mă, frate, cu agentul ăla. Pe WC, mă, să moare dacă nu. Mă auzi, mă? Ce zici? Nu sunt, mă, pe WC-ul. Băgam căștile cu adaptor. Dacă te trezi, ce cu tine? Ce? Nu! Zici că mori. E supărat? De ce dracu să fiu supărat? Că ești numărul 1 la PMCO până acum? Iartă-mă, n-am vrut, m-am scăpat. Ce zici că faci? Ce dracu? Intra să văd ce-i pasă pe joc. Știi seara cum am intrat și eu. Dăm una de încălzire? Una mică? Tăi, Dăm și un pic, ne uităm la PMCO, să mor tu și eu. să văd dacă trebuie să plec, dacă nu stăm și ne uităm. Mai râde, mai facem o caterincă, mai alea, mai vorbim. Mai dăm cine cu părerea. Dă-i, hai de start. Hai și să sput asta. N-am mișcat deloc să mor. Nimic, Bobby, că n-am loc unde să vă bag la prieten, că vă băgam pe toți nebunilor. Jur să mor, dar nu am loc. Hai cu luăm de la români, dacă e ceva. Băi, Aragiuc, Giugiuc! Hai, mă, să-mi bă pula În spatele, mă? Nu, mă, nu, n-am chef de joc, mă, piși pe el de joc. Nu știu cum să fac. Da, vine finala săptămâna viitoare, 4 zile. De la Malicu! Pe 25. Dacă o săptămână. Pe 25, auzi.
Remo! Tot Remo, da subule! Putu-te în gură, blind, vino în San Martin. Le auzi, mă? Bă, San Martin să te rup în cur, blind. Să-ți dau la muie, Dexter, ce te-ai de vin? Să-mi spui până să mă cazi pe Facebook, ceva nu e în el, mă piși pe tine și-ți dau la muie. A, bă, blind, nu mai vorbi de tine. Să-ți dau la muie. Caută-mă pe Facebook, boschetarule, ceva nu e în el dacă ești mecher. Să-ți dăm la muie și eu și prietenii mei. Te pun eu bine azi dacă n-ai chef, să mor eu. Nu mă caută ăștia muceai. Da, unde măi, eu mă rog de aici tot degeaba. Dar pun eu bine. El a zis hai San Martin, ăla deja e în blocul de campat, campet. Direct aici sus, pe acoperiș, la scară -i. Și unul e acolo, ca să nu urci, unul e la scară, pe acoperiș și altul e la aia, altă scară cum urci, și altul e acolo, să intri pe gaură. Vă pup, bă, bună Maia, vă pup pe toți. N-avem clan. M-a lăsat jos. Așa. Nu, că eu am vrut să... Am dat hituri din parașută să mor. Uite că m-a lăsat jos, mă, ce bulangiu, el a vrut. Mai și zice, mă. Ce mă isti, mă. Ei, să mor. Bine-te bine. Că TikTok cu noi. Deci te-aș fătu în gura așa, vă fut eu pe... Îmi zici când pleci. Ce când trebuie o cască și plec. Acum iau și eu arma asta și mi așteaptă o secundă. Am spus că e M4, mă băgam aici cu carul. Na, pretenții, tu M4. Ia unul în casă, nu? În casă în față. Eu sunt singurul. Da, mă, da, sunt Marked bloc. a location. Bă, unde m-a aruncat mă așa, doamne? Deci că m-am aruncat după... Casa albastră. Te-ai ieșit din ea. O să-n dreapta. Knock. Marked a location. În străini. În stânga. Are hit, a urcat sus. Mai unul deasupra mea. Te-ai luat unul ăsta, stai. Fuck you. Vezi că deasupra mea sunt nou. Ne-a dus. Vandame! N-am de viață nimic. Nu am! Îți dau eu, ia! Ia mai aici! Watch out! Bagă-ți că l-aș bagă viața, ăla urcă pe sus, păi, Vandam. Așa. Hai de viață. Îți bagă și De el. viață, da. E el low, l-am lăsat low. Are Bagă de bandaj. la de 9 secunde, nu, bagă de la mare de 9 secunde, a băgat. Secunda, da? Da, dracu, o doză degeaba. Deasupra. L-am lăsat de la granată? Băga mea ești gura tău. Trebuie să cumpăr neapărat încărcător, bă, că îmi descarcă telefonul, bă. Păi ia, Nu mai... păi să ia de cărcător, ca lumea, dacă nu subține. Păi îmi trebuie la original, ăsta s-a format, îți dai seama. E la original, da, timp. Te duce cu timpul, cât dracu să reziste. Da. Salut, bă, nebunilor, vă pup pe toți, dați și voi un like și un share acolo, vă rog frumos, mă ajută foarte mult. Hai, bă, hai după aia în San Martin. Haide să mergem. Poate e gura să le facem ceva.
Ai mașină pe acolo? Mm-mm. Avem un bug în față. Adelaide. Bă, bine să mă leg într-una, să mor. Salut Eugen, salut, te pup băi, suciule, te pup. Băi, și pe Salutare cine tuturor. pe chat, mă, să-i dau bani? La Băi, cine? YOLO ăla, YOLO. Nu mai, că el are bani de mult. Ți-a murtul că-i dau bani lui, mă. Dar are de mult timp, nu era aici, adică de atunci din seara aia. Că de fapt știi tu. Băgam-mi și pula în gura lui de copil. Copil prost, mă, dă-ți dracu. Merita, la chiar merită și două pe știu. Băi, bă, mereu așteptam să ți la ceva să-i dau bani cu aia. Dacă mi-a dat el acolo. Nu joacă Dexter a terminat, a avut 12 meciuri, a terminat pe locul 1 deocamdată. Dar oricum, hate gaming zic și eu că îi trece. O să le ia locul. Dacă au o zi bună cu, dar oricum au mers bine tot timpul până acum, ești nebun. Pe aia chiar se duc pe primul loc. Te-a postat ăla pe... Da, bă, da, mă rând slobos că l-am văzut. Da, nu-i postez și eu, că n-am videoclipuri cu toți, eu nu postez că pe mine mi se rupe, bă. Eu joc și mult, mă, și eu când prind alea târziu, ai înțeles? Și mie mi se ia, îți dai seama, că n-ai cum să-i joci la fel 12 ore, dă-l slobos de joc. Dar vezi ce postare fac eu. Te dulce eu dau. Că nu de alea 1v1 sau ce se mai întâmplă pe spray-uri distanță și alea, așa, câte 1v2, 1v3. Mi-a făcut și alea din Destiny, că era tare în gură cu mine și mi-a arătat 1v3. Știi pe ea? Dar nu știu aici, știam. Să mor de văd, uite, să mă, dar unde să nu se voteze. Pe cazul n-au venit. Na, fii atent, știu unde sunt românii. Ca să fi dus pe la... Nu știu unde s-a făcut, pe aici, pe la Dreamer, sus. Aici. Nu, Gabi, nu, că nu s-a făcut schimbări și de asta n-aș jucat la PMCO. Facem și noi 200 de like-uri, nebunii mei. Parcă așa am putea face 200 de like-uri, să măreți și voi. Suntem 201 pe YouTube și avem numai 171 de like-uri, să mărim, am putea, au. Salut, Făcăleț, te pup. Auzi, mă, te salută, Făcăleț. Mă ajută mult, nebunilor, că YouTube-ul nu mai dă notificări și e altceva cu like-urile alea, te văd frumos, vorba aia, știi ce zic. Dar uite și tu unde s-au dus alea, s-au băgat în pământ, mă, s-au ascuns, s-au nemișcați pe undeva. Uite cu mașina nobody ăsta, misii. Să se fi dus pe drum pe aici, mă, pe la los? Eu așa bănuiesc. Salut, șefule, te pup, vă pup pe toți, băi, așa mâncam și frumosul, vă pup, și vă mulțumesc de like-urile alea frumoase, love you all. Nici eu n-am primit notificare, știu, șefule, nu mai dă notificări YouTube-ul și de asta vă tot vă mai zic să mai dați și voi câte un like, că nu supără pe nimeni like-ul ăla. Că dacă dădea notificări nu vă ziceam, că le dădeați voi automat. Salut, băi, vă pup pe toți și vă iubesc. Da, că e plictisitor, deci, să mă. Te aștept casa asta cu noi. Mersi. Da, ne uităm la meciuri, mă uit la meciuri. Nu mai avem nimic.
Mașină. A oprit. Ba, sus, stânga. Vezi altul stânga, sus pe deal. Da, armă. Am văzut. Am un MP. Opriți-vă, mă, fotovă în gură. Salut, șefule, salut. Panda, te pup, bă. Aici, tu crezi că și-au oprit? Ai, văd cu mașina, uite Watch unde out. sunt, mai de unde se duc, ești nebun de XL. Parcă mi-aș da o grenadă să mor. Am dat-o deja. Am plictisit, ești nebun, ce ai? Mai e în seara asta calificările și vedem ce echipe se califică. Deocamdată... Bă, da, Daus Legionarea câte puncte au? 106 sau cât? 103. 103, e cam au o șansă. 103 puncte. Da, se califică la 100. Ăștia nu știu. Ăștia câtă șansă au la 100? N-au mare, m-am văzut că sunt 5 echipe numai acolo. Lângă ei toate. 10% șanse îi văd cu NH. 10%. Părerea mea. Vedem ce se cântă în seara asta, bă, nebunilor. Sunt curios chiar și o să ne uităm. Ești foarte, te pup și mersi. Deci când o să fac local team, o să ai onoarea să joci cu mine. Facem și noi 300 de like-uri, nebunilor. Hai să dăm și noi un share acolo, forță și un like ca să strângem și noi oamenii, că acum vine PMCO, comentăm alea. Te pup și la Nicolae, mersi. Da, zi. Da, mă, zi. Nu mâncați, ești curat. Ei după primul meci o să, după 9 o să ducă pe 11-12, zic eu. Da, dar sunt 5 echipe care se dea sub ei care au meciuri, ești nebun, GSG-ul, ce mi-a arătat în poză. Da, cred. Ajunge oricum. Nu răzut. Băi, sunt blind. Ce pula mea faceți? Dextere, băgați-și. Te-a turnat! Ce bulangiu ești. Unde se rizui? Hacienda. Te pup la coaie, șef. Te pup. El te pupă la cur. Nu, l-am pe Blink cu pupatul în cur. V-am și eu, l-am pe eu cu mine. Dacă vreți să vă pup pe băiatul, vine blind. Că e bea cu minte. Panorame, bă. Da, hai râdem și noi, mă, ce să facem. Cum pare că blind nu se pare. Da, eram... El e în avion acum. Vine după două. Băi! Am uitat să dau follow, mâncați și curătă pe tine, Dextere. Deci îi lasă să-ți dea și finish, ce crezi? El zice dea și cu pub. Să-i dă-le, da... Am 116 lag, e 100 MS-uri, ești nebun? Uite unde mă dă jos. Am 268 MS-uri, bă. 304 de extere. Uite mă ce vrăjeală pe el să-l moară, mă. Nimeni n-a dar poți să vii. Hai că n-a sărit pe ea doi, că nu i-am văzut. Hai ce whisky, mă. Da, lasă și mie un shotgun ceva. N-am, frate, am dat căscarel pentru mine și cu vector tot pentru mine. Ce muist ești? Lasă că am găsit. Da, nu-ți dau ăștia nou și finish, că te las să mori. Cum, că mă duc sus la mine, ce ai? Vede că vine ăla. Lasă să vină, stai să mai Băi, dă-te, ușor. băi, Zic că ce nu pot să mă uit. Ce muisti, mă.
Să mă las prins să mor, stai că nu pot, el să fie zilnic acolo și el ce stai că nu merge. Că l-a auzit pe ăla. Hai și te stau? Am avut un pic de lag. Cristina, te pupul meu, ce faci? Mamă, să... Fugi, Vanică, fugi. Tu-te în gură, blind. Du-te mă, ce să-ți las, că ești plin de kill-uri să mor. La banii tăi ai cumpărat buții să vii să vați, ești nebun la cap. Ai făcut pacul ăștia de la... ți-au băgat IP-ul să tragă boții la tine. Ar mai merge unul să mai vină pe aici pe lângă mine. Da. Când vezi ce zice la pe Facebook, bro. Cine zice pe Facebook, mă? Ce să zică? Că nu înțeleg. Înjurați-i, mă, înjurați-l că merită. Nu te la, te pup, salută la toată lumea, bă, vă pup pe tot, dați și voi acolo un like, vă rog eu. Hai mă că vine acum pe Facebook să văd ce se întâmplă. Azi că vine Capone, bă. Al Capone vine pe Facebook. Aveți grijă la el. Du-te mă și L-a arde-i. scos, să-l am o să mor. Năstuc, te pup! S-a dus panda, e ars. Ce să mai, nici nu mai apare numele. Eu zic că au șanse 65% să se califice. Cine, mă? NH-ul. Hai că 65... Bă, ce ai mai nebunit? Mie mă, cu ei, nu dăm cu hate sau ceva, dar e, realitate, e greu, frate, sunt echipele, nu vă mă toate aia, dar vă pot arăta să vedeți. Foarte grele, frate. Ei dacă se califică acum, e de noroc, totul din noroc. Deci noroc 100%, da. dacă... Stai mă că zic eu cum că mi-ai trimis tu aia și zic eu câte echipe sunt sub ei și ce diferențe de puncte au. Păi am văzut 5 echipe care au diferențe de 10 puncte între sub ei, care au meciuri. Păi să te ascultă-mă. Deci fiți atenți, da? Deci ei sunt pe locul 9 cu 91 de puncte și vine GSG Europa cu 86 de puncte care au meciuri, Panda 82 de puncte cu 8 meciuri, Gamers United cu 81 de puncte și au 8 meciuri, No Limits-ul cu 81 de puncte și au 8 meciuri. Și mai e și Team Night Target cu 79 de puncte și 8 meciuri. Păi asta, deci... Păi, băia și dacă fac câte 10 puncte pe fiecare meci, tot întreg. Păi ce să mai facă? Și stai așa că mai vine și 71 de puncte. Dacă fac un cale de la sau un cale de... Asta se decide la ce fac ea, un cale de ea. Deci dacă ea fac puncte, că ăștia 5 urcă. Deci 5... Bă, o să vină și X-Team-ul din spate foarte mult, că X-Team-ul le trebuie Și Screen Farm-ul, și Screen Farm-ul, stai că mai văd acum. Unde e X-Team-ul? Că nu-i văd. Aia Exotic... Exotic Alliance, vezi că ea nu-s fraieri. Păi asta zic cu aia Ea chiar nu sunt fraieri, ea chiar joacă bine, ea știu și eu pe X-Team. Joacă bine rău băieții. Ăia iară trebuie să facă, sunt multe, e greu. Vedem, nu știm. Haide mă, ce face, s-au plecat mă? Nu știu, uite-l bă, unde e mă? Bă, stăteam în mașină, eram atent aici și te așteptam să vii să conduci, să mor. Auzi, da, plin, mă, cavă. Ai trei acolo? Vin acum. Da, să trebuie, nu știu. Da, că la Uite-te în gură. Ce măgărie mi-a dat ăsta. Eu stăteam după el, mă, cu aia. Am zis, bă, dacă lutează ăsta aici, mă. E greu, mă, adică chiar e foarte greu. Adică sunt 5 echipe care ei deja scad. Deja ajung locul 14, dau un exemplu, alea 5. Mai trag încă 2 echipe, fac puncte, știi? Da, e foarte greu. Au șanse, dacă au noroc mare. Dă-mi un marco, nimic ceva. La mine. Bă, peste drum aici, mă. Mamă, de să revenim de afară bine să mor. M-am dus. Dar mă descurc. Noc sus. Acum. Auzi cu aia vine butul, el s-a dus, mă.
Îmi băgăm viața, mă, la mișto și eu. Îmi băgam viață, ce vrei, să mă duc așa? Bă, ardea butul cu viața aia. Au și eu un scop? Au să mor. Nu m-am uitat. Eu să m-am mai bătut unul. Uite aici scop de 4. Watch out! Te pup, șefule. Salutare la toată lumea, bă, nebunii mei. Hai să rupem și noi like-ul ăla, forță nuclearus. Face și noi 300 de like-uri. Auzi, bă, ce zice Gilă, salutări din partea lui și felicitări de calificare. A, stai că vorbeam pe mult. Auzi, mă, a zis Gilă că salutări din partea lui și felicitări de calificare. Mulțumim! Salut! Salut! Andrei, te pup, șefule, Mati, Alexandra, toți ăștia, Panda, vă pup, bă, și vă iubesc pe toți în parte, mâncava și curul vostru. Așa, mă, parcă altcumva veniți. Parcă așa, miau. La PMCO când începe, imediat, în 50 minute. După meciul ăsta ne uităm la PMCO. Hello, Roxana, te pup. Andrei, te pup, șefule. Mamă, mixere și mi-au suc. Mai sunt? Dau grenadă sus, dau grenadă sus. Ce să mai dai, mă? Nu mai cam luat. Meu, de la SEARA, să cumpere acolo pe ea, o? De sus? Fac cu inima să moară băieții mei puțin pe jocul ăsta. Moară 2 și în fața meu. Bă, nu frase de pe jos! Mai Aveți o dată, mă. mut. Bă, dar mi se dă statul pe mut, mă, băga mi-aș gura lui, mă. Ba, e urât că nu prefer români, mă. Deci că nu știu să conduc în 2, să mor, eu nu pot. Dacă mai am pe cineva în mașină, e gata. Fotu-te în gură. Mai sunt și o dată, hai, băga mi. Hai, Dextere, te blestem, bă, să te ia zona. Hai, cum uite, mă, dacă îl ia zona, că joacă la părțuri, ești nebun? Crezi că nu? Dar nu știu, poți să joci la părțuri, bă? De ce e primul? Să moară, băieții mei, n-am văzut. Dă-te înapoi. Bine? Sunt lângă tine. Bravo. Unde ai tras ăla cu expresul? Aici, în spate, eu știu Să unde mor tu? pula mea. Îți dau eu un smoke, tu fă-ți viața în spate ca să ne vadă. Hai că fac eu viața dacă e. Nu tu te gură ce venea de la Giu. Ba, pula, ele, mă duc în ei. Mi-a dat un fraierul ăla, mă. I ți-am zis, dă-ți viață, mă. Dă-l, mă, morțului, ia-mă tu pe ăștia. Băi, eviteazule! Am cover. Păi n-am și mă, de bunule, că n-am văzut. Auzi, vine bot, nu-l bate acolo, lasă-l, îl bat eu. Stai, mă, bă, uite nenorocitul, mă. Oh, mă, că tot eu plec înainte. Am plecat. L-a luat. Mă, că mi-aș pula, tine auzi pe el. Cum l-ai luat? Simplu și ușor, cu talent. Coaie, futu-ți berilul tău să-ți... Du-te, mă, dracu, că dacă aveam bine pe beril, nu-l luai.
Ia uite-l și pe ăsta, mâncați și curul tău de băieța și ești. Dar nu-l vă pe scrapul ăla, mă, unde-i? Am crezut că mă lăsați singur să moar. Să te în gură. No, jump! Băga mi aici gura ta. Că sus o trebuie să stai. Câte kill-uri ai de xele? 18 blind. Nu pe bune vorbesc. 9, câte dracu să am? Hai după ei, ești nebun. Că sunt meu. La 11. În seara asta aflăm, bă, cât hau o să fie. Mamă, că miră frumos. Nu știu, șefule, în seara asta aflăm cine se califică și cum se califică, vedem. Da, e ultima zi de grupe. ...21 dacă mai bate de XR-i forță. Ha, pula, batem de 21. Pe bat, mod de zonă. Ia. Român, după stilul ăsta jegos. Uite și Fergan în spate, te Marked a doi. location. Felicitări fără amendament și GG Blind. Te pup, băi, șefule! Ce ți-am zis că e român, mă? Îi dăm. Dexteră, vină repede! Ce faci, șefule? Ia, mă, ia! Șefule! Șefule! Băi! Să dau Fergan în spate, hai repede, să mor, l-ai văzut? Sunt cu tine, direct, nu mai stăm. Ți-am zis că e român după stilul ăla, că nu mai trag două gloanțe, nici arabii nu trag, că stau cu minți. Băi, rupeți și voi butonașul ăla de like, mai ajută foarte mult, Alin, te pup, mersi frumos de donație. Te pup, face și noi 30 de like-uri, bă, nebunilor, haide, forță acolo, nucleară, e după munte. Ce dracu, că m-am încălzit cu nebunul ăsta. Ce crezi, două acolo? Poți parca la pietre aici sus. Dă-te în spate. Mi-a dat finish. Sunt pământ, dar flori să mor. Am zis că n-am chef de joc. Hai că să rămân de la case de acolo. Unde dă la mă? Are cap. Dar nu mă duc în ei, ce crezi? Mai sunt ceva pleri. Am extended bomb.
Băi! Nu-ți român, ce bine, Doamne, îți mulțumesc. Ce-o-ți pământ de folie? Nu mai stau la loot, mă, că n-am chef. Stai să mă uit să vedem dacă a început ăla, mă, să ne uităm, să ne alea. Să mă uit să văd dacă a început PMCO-ul, ăsta a ieșit. Face 400 de like-uri cu nebunie ăștia mei. Păi nu face, noi băgăm așa o piesă, ne uităm să vedem dacă a început PMCO-ul, mă uit acum, vă bag o piesă forță. Ne uităm la PMCO să vedem ce echipe se califică, băi, vă pup pe toți și vă iubesc. Să nu uitați să rupeți butonul ăla de like și să dăm share și subscribe acolo. Vreau să-mi cântați de plinuța mea. M-am găsit strenguța în balul să-și rupă fata spătarul. Să-mi dea bine într-o parte să vă ajutăm pe la spate. E grăzală care bugi, stă bine cu blugi. Când începe meciul ne uităm și noi la PMCO, până atunci hai să dăm un like, un share și un subscribe în capa și curul vostru. Vezi acolo la friend o gagică? I mean, this is going to be a huge day for all these squads, and for everybody watching right now. You know, like we just talked about, and I want to re-harp on it once again. Is top 16 is really all that matters here. So that's what we're going to be looking at most. I know a lot of people will be like, "Oh, well, this team, they're going for first place." To be honest with you, all that matters is that if you're able to get into the next round, and we'll see who's about to get into the next round, because guess what? I've been counting it down in my head, baby, hai să vedem acum cine se califică, ce echipe, ce hau, cum e clasamentul, cum sunt astea, cum e forță. A început primul meci, nebunilor? Poate vine și Dexter mai încolo să comentăm dacă nu are treabă, că care treabă. Loaded, flying over, looking on their map right now, trying to come up with a game plan. Where should we go? Where should we drop? Should we hot drop? Should we get some early points on the board? Well, plane number one starting over here in Kameshki, kind of similar to our plane number one yesterday. Going to be finishing off over the top four. So this plane cutting right down should allow for all these squads to parachute pretty much to wherever they want. Wherever they want. Well, I'll say this, man. If you're one of these teams that are needing to get into the top 16, you can't be thinking about what you need to do. You already have to. You already know. You know, by the time you get on that plane, nu mai gata, că început aici, te pup, mersi frumos de donație. This is where you get the clutch badge. In all honesty, I love to see the last days of these type of qualifyings, because this really shows to me which teams are able to get it done when the going gets tough. You know, when you're behind and you're able to show up that last day, that's in my eyes, that shows what a championship team is all about. So we'll see who's got it in them. Who has got it in them today to get? As a matter of fact, I had one of the members from GSG Europe hit me up the other day, and he was talking about how they weren't really happy with their performance initially, but so far they've been doing really, really solid. And as long as they continue that, we should, I think, see them here in the next round coming up soon, as we see the first circle go up. GSG Europe currently in that 11th place position on the overall leaderboard. Squads playing in today's matches that are on that cusp. Uncalled for mixed squad Fast Boys. Also Scrim Farms, as we are going to be checking in with Hackshot already. With that Uzi, just taking some warning shots right now. Like, hey, this is my building. This is my league. Patrul a terminat. Deocamdată sunt pe locul 1 fără România. Acum vedem ce se întâmplă, nebunilor. Să vedem care echipe sunt calificate, se califică mai departe. They cannot afford to lose. Năsuc, ce faci, Năsuc, te pup. Chiar mi-a dat o pupă când ai intrat să mor. Salut, Zipi, salut toată lumea, bă. It did favor that west side, and if I'm not mistaken, I saw a lot of open compounds, a lot of open terrain, and a lot of positions that
are going to be looking mighty good here for teams who really want to rat it out and camp Nu, it nu mai out joacă, au terminat, au avut take 11 up meciuri, early gata. game. Acum vedem dacă se Yeah, califică sau and nu. if you're in the top already, like you really just want to make sure that you don't get 0 points. You want to just because these teams that are hungry, they have to frag out of their minds that they want to be able to make it to the next stage. So I don't mind, you know, playing passive if you're really up high on the leaderboards. At the same time, though, Hai stă în România, îți dai sometimes seama. changing that strategy. If playing aggressive is what got you here, switching to that passive, I never really see it work out. I think you just got to play the same game that you've been playing. But for these teams that Așa, have been schimba struggling numele. at the Alexandru, start, pune și tu they gotta altceva, mix it că up. nu-i They năsul. gotta mix it up and they gotta show up today. Pune și tu altcumva, nu Alexandra, că mai e o moderator Alexandra. The breakout players, And I'm Hașul gonna sunt put pe it, the 9, breakout dar players that we've seen vedem. so far in the group stage in today's lobby. Ți-ai pus numele ăla, Fox, mai ușor cu Shifu, albastru ăla, we've ca seen idee them. un You pic, talked parcă. about that clutch badge. They definitely earned that clutch badge here in the group stage so far. So they are going to be somewhat safe. I mean, you have to call it. They're going to be safe. They're at the top. You know, no hate, 9th place. They don't really have much to work with or to worry about, that is. So I'm thinking if you are already safe, Jukes, and this is just me thinking here, all right? Hear me out. If you are safe, Da, e I ultima think zi. just go for some crazy plays, you know? Try to stand out amongst the lobby on a individual Top level. 16 I se know it's a califică. team game. You know, I know it's a team game, but I mean, your team already qualified for the most part. I mean, go for some crazy plays, get the highlight reel, and I don't know, man, just stand out amongst the pack. I mean, that's what I would be doing if I was a solo Să nu member uitați de here, bunilor, că nu vă e greu să looking apăsați și voi pe to, butonul și ăla de looking to like. show off. That's what I would. I mean, I would honestly use this as an opportunity to work on any issues I saw within the team. So, like, to be honest with you, if I felt that we were struggling a little bit when it came to like CQC fighting, and by that is close quarters combat, you know. So, if I felt that we were doing that, I would just like, look, let's just send it on squads. Let's just get in there. Let's get this work in, and make sure that we're prepared for the next round that is going to be coming up here. At the same time, though, I don't really know if these teams are safe. I don't know if I can really say that. Like, they're at 91 points. Currently, you know, 16th place is 76. Până acum nu știu, vedem la finală. I would multe want echipe to get one care game sunt in, to be forță. honest. One good game in of points to feel safe. Because you just never know with these other teams that are below hand. Mai devreme a zis că You e can doar have a few rozul of them. acum. Just get some really solid kills on Cine the e board top and 1 you e get passed fără up if you're not omeniament. careful. 4 So I RM. think with where they're currently setting, get one good game in here at the start. And then I think you can kind of start working Echipa lui on from Dexter e there. pe locul But, 1 până acum. man, you just got to make sure Nu, șefule, nu. that you do not get too Dacă e relaxed pe YouTube, and get nu, dropped dacă out vă of top puneți în 16. joc, aiurea. That's for sure. That's the most important thing is moving on to the next Sensibilitățile, round. ai videoclip, ai prin message cu So sensibilitățile then with mele. that mindset, you're not confident with 90 points E on the punctuțule, overall leaderboard. ce So faci? I'm looking at the teams who have 90 Salut, points. Adi. I'm looking at the teams who have 90 go ahead, points. go ahead. Locono Strikes, 90 points, currently in 10th place. They are not playing here today. So if you are Locono Strikes, I remember we touched on it at the end of the day yesterday as well. Do you think they are kind of nervous then with kind of where you were going with it? I think they should be, in all honesty, because you just never know how great these Nu squads can știm do. At încă, the end of Andrei, the vedem în day, seara asta că se this califică sau nu. day is a third of their total point scores. Dexter nu, nu face pretty much 3 live-uri. days Nu-i here place, a going. zis. So in 4 games, you could rack up an insane amount of points. And yeah, there's quite a few teams that are going to have to do that to knock out Loco Nostra Ice. And what I mean by that is it's basically 6 or 7 teams. At the same time, though, 4 games, you know, Eu n-am to avut be able echipă to și get să fiu 20 aici. points, it Dacă is nu ne-am not calificat, aia e. out of reach for these teams. So we'll see if they're going to be able to do so, because man, I mean, it's a close call. Ei de pe live și intre iară cu audio și ți apare acolo cu albastru din message deasupra la chat. Dacă închizi YouTube-ul și intri iară pe YouTube-ul meu, ți apare pe live. To really start racking up that total and start passing you Te up. pupă, So, Cain. we'll see what happens at the end. I want right now in the chat, everybody that's watching. Băi, și să nu mai dați time-out-uri, că nu mai are rost. Fiecare își pune punctul de vedere, doar dacă jignește sau, mă înțelegi? Doar dacă vorbesc murdar la modul ăla, adică jignește persoane, pe mine, pe voi sau între ei. În rest nu mai dăm mai time-out. Time-out nu se mai dă. What's that total? What do you think? Ștergeți mesajul direct. I'm looking, Dacă I'm thinking, doar dacă înjură să dă time-out. I'm honestly thinking 90.
like E de 86 to telefon, 90, șefule. right? So That's I'm with you. exactly where I was thinking. I was like 86 to Fiecare are like 90. dreptul It să-și could be pună right părerea. there. You Right know? there, Oh yeah. man, it's so. But you never know. These teams could just pop off and really surprise us. We've seen that happen They could before. throw too. And then They could just completely throw. And you're right too. It reminds me of, you know, I hate to say it, but you know, Blue Bees, and you know, like Blue Bees, I thought that they had a full-on chance to make it, and you know, Airwolf Limax, they were able to take advantage of them just not being able to perform that last day, and we're able to pass them up and move on. So I mean, we could do it. We've definitely seen that as well. So you just never know. And another La thing that care we vorbește tend to see prost, on dai days seama, like direct this pe haul meu îi is dăm. those teams already TF-ul tweeting în away dreapta free mult. agent. Free agent. Mamă, ce e acolo, ești nebun în mijlocul zonei. So for UN Clan, they I'm might have that two-time. draft ready to go, ready to send. I mean, 76 points. Ah, man. Hey, yesterday, though, they definitely made a comeback, you know, compared to poți, their Daniel, other azi. previous days. Mâine playing. fac local team. And, you know, end it on a high note. That's Zic că honestly ce all vrei. you can ask for. You came in here, you corrected your mistakes that you had early on, and you finished strong. That's something that you could honestly walk away, hold your head up high, and be proud of. And hey, getting into the game, Hot Jukes, the Fast Boys. Looks like they're trying to work their way on uphill, right underneath 7 Esports. Another squad looking to breach that top 16 right now. Yeah, 7 Esports is a team that really needs to put up some more points. Fast Boys also are in that same boat. So we'll see how they opt to play this out. You can see Eu nu joc Eno în here. H-ul, He's got jucat that AK laying down, pentru ultimele meciuri just trying to acum. play it real careful. They do have the high ground, but it's a really tough spot to just kind of really peek your head out below because they're going to be staring at that hill. And man, to be honest with you, if I were either of these teams, I would try to avoid this engagement. Yeah, I see 7 Esports is in that mindset. Yeah, you just can't risk it. You cannot go out early, especially if you're 7 Esports. This is Because you have to frag just out a little every game. a little south of Pachinki, and it does look like they're going to be Yeah, pulling off that Mihai. one, all popping in their vehicles, going to be rotating on that edge of that zone. The west side right now on the coastline, free and clear, wide open. We have a majority of our squads this game looking to center up over there on Vedem în seara asta dacă mai au near, șanse. you know, the hospital area, the mountain. We might start to see one of these teams take up that high ground on the Nu mountain. știu, Cătălina. Very strong position. We've seen some major, Dar e major Stuci, e cel mai plays from jucat up joc de there pe in planetă. the ce-i? past before. Oh yeah, E cel mai Everest is jucat definitely a joc de prime pe location mobile. in this particular zone, and I honestly really like that play from 7 Esports, considering that, you know, I don't mind early engagements by any means, but you got to pick and choose when is the right opportunity to take one. And right there, it was a really awkward place to take a fight. Care două Even if echipe they de did români win șefule, it, doar there's o this high echipă chance joacă that seara they asta lose a rozul. member in the process. And if you're 7 Esports, you need to basically be putting up a good solid, you know, 10 points a game minimum. And yeah, I could see why they didn't want to risk it. So I like it, and we're definitely seeing Înțeleg ce some. aminte și atunci. We're Soare seeing grenadă T5 ce here, bag la Exotic asta. Ia Alliance uite, start to creep mâncați up here, but și bam! oh, look at this shoot to kill. It's waiting for him. That might be a. Oh, that nade. Those are Bad tough to loose. throw, especially on Everest. They have to be placed perfectly. They did Ușa, get some două. nice shots there onto Artie to start things off. And right now, shoot to kill is going to be holding this down. But Exotic Alliance, they are pressing this. And this is the team in 22nd place. Oh, a nice knock to start things off. Huge knock right there. Not only that, I want to start to see the support from the squad mates on shoot to kill. They're still going to be right above their teammate who was pretty much in that front line, getting this grenade damage, getting these shots in. They do have a knock on the side Pentru of că doar una mai Exotic joacă în Alliance, seara so if asta. they Au wanna jucat press the 3-3. situation and take full-blown advantage. Băi, rupeți voi butonul ăla de like, mă ajută foarte mult. Exotic Alliance. Faceți ne 400 de like-uri, parcă așa cu așa. Just like we saw with 7 Esports, like, nah, we cannot afford to take this fight. Exotic Alliance, you know, 22nd place Doar on roz the joacă overall azi. leaderboard. They can make it on out of here Te alive. retrag, pe ăștia That's doi honestly aprins. a win. Will they be able to do so? Nightmare spotted. And Turcii, thirsted. albanezi, ce sunt? And Da, now Andy's stuck. Andy is completely out of position here. Yeah, you can't just leave your squad in that particular type of situation. Like, you want to make sure that you at least support each other to be able to get that ejection completely. And yeah, just like that, now they're in some Mă big uit aici la trouble. PMCO să văd și se califică, bă, nu like tu. Way downtown. Andy N-au is 70% super lit. șanse, mă, ești nebun la cap. Păi sunt 5 echipe care au diferență de 10 puncte și n-au jucat toate meciurile. Au șansă cam 20% maxim. Oh, yeah, just too much pressure. 4v1. Nothing you can do. Yeah. Yeah, that's Exotic tough for them. Alliance. So right now, Yeah. they're in trouble.
22nd place. Best case So they're 22nd scenario, though. În place. seara asta vedem dacă se califică. 57 points. Best case scenario for them is to stay with that duo, just survive, and try to get. Man, they need at least 5 points. At least, I mean, even though that, they need more than that. But with the duo, they need to scrounge up whatever they can get. You just do not want to go out. Dacă se retrag acum înapoi, This new point system is so unforgiving. un cale de ea văd că sunt is mijloc, gonna get 1 dacă point fac or și ea 0. puncte cam hau. That's crazy. ISF-ul So iarăși you și have mai to e și end up in terorul top care le 8 trebuie to pretty puncte. much get any GSG-ul placement care points e that are sus încă nu worth. s-au rotit, trebuie să And top rotească. 5 really, if Sunt you multe want to echipe get care some le trebuie decent puncte. placement points. Să vedem acum ce se So întâmplă. we'll E see foarte how they're haumeu. going to be able to do it as a duo. This is a really interesting area on the map, as it is going to shift right onto Everest here, Dave. NH nu joacă seara and asta. that was a huge fight Au to jucat ieri win ultimele on the 12 side meciuri. of shoot to kill. Not Forță, only vedem will acum they be ce se able to întâmplă. claim the tip of Mama, Mount ia să Everest, rotez they direct got pe 2 points on GSG the să board mor. already. They came in today's matches 30th place on the overall leaderboard. So Iar de they să mor. need, I mean, we're talking minimums here. They need a minimum of at least 2 chicken dinners here today, in my opinion, to have that fighting chance to breach that top 16. So 2 kills already, very strong position in this new zone. Things are looking up when we look at the team shoot to kill. Looking around though, no limits. Da, Mihai, da, să prieten cu toată lumea. Concrete for the time being. We'll be hearing the No buggies limits, over pe there ce am bătut astea popping să on moară out. băieții, așa I le-am mean, marcat no la el. limits, you know, they got a good Patrurile spot meu as nu well. joacă în They seara play asta, this one se out. joacă doar And 12 the next zone meciuri. does shift to the Ei au south. avut They might 12 be able to meciuri. set up a Rosul nice cu little Danoc. gatekeep on shoot to kill. So A dat amândoi, how about nu? looking ahead, looking E into the gata, i-a future? prins. They're getting beat up by Panda though. So Roz of Leah getting punished, but trying to steal the kills away. Here comes No Limits, trying to take those kills away from Panda. Are they going to be able to? It looks like they are, so they're going to steal at least 1. You know, Panda's not going to be happy about that. And did they get the second? They did. So No Limits stealing away 2 points away from Panda. And No, to like be și facem honest, 400 looking at the nebunilor. Vă scoreboard, pup, bă, they're pe toți și vă 14th vezi. place. So they're actually really, really close by to Panda in the leaderboards. Nu, frate, nu sunt certat cu just nimeni. gonna Haide, take încheie those 2 points subiectul away ăla, nu from trebuie them. să lungești. And looks like just Dacă hold ți-am these zis că nu e angles așa. for until the next zone shifts. Yeah, not only taking those points, but now we see them trying to pop those tires. Rosalia, they just cannot catch a break. Busta, the last one alive right now for the Te-ai squad. dus, Zigging șefule, and nu zagging. mai. Dasi about 1 HP. Just trying to survive. Rosalia, I'm trying to check real quick. Scoreboards there. In the Salutare. 27th position. Rosalia, they cannot afford to get taken out here. Busta, the last one alive. Open field in between a lot of heavy hitters in this lobby. Oh, they're gonna need to pray to the snake gods if they want to continue to survive. Mixed squad. Hey, this is one of the teams that the chat they love to cheer on. Mixed squad as well. Zona They acum need să some ne points. se Currently plâie acolo în 18th stânga, în overall. jos. They are in Gatka, right next to 4-1 Hate stă bine Game. rău. Yeah, mixed squad, they're in a position where they just need to put up a good solid Eram average here. Now with sigur că this pe particular casele alea zone de shift, 4-1 it se is dă going to be zona. on to Vedem ce Gatka, face so they're acum going to have a SF-ul, unde pretty vrea să meargă. decent spot here on the south end of it. If the zone shifts north, they're going to have a little Cred bit of că trouble. pușează, face But I think ceva, they nu just need to știu. hold it down for now and just make sure that they're able to get some shots downfield on these teams rotating in. Huge zone as well for uncalled for there, all right? Smack in the middle. They are Deci, 17th on the overall. Almășean right Paula, there on te that pup. cusp. So Ce faci, this Paulo? is the game that they need. These are the zones that they need. Checking on in with Hospital. I saw 2 crates drop right over Vedem here, seara so asta we ce se might see întâmplă some nebunilor, squads că e such miau. as Exotic Alliance see that and maybe acquire that. I mean, they got a duo, so they could definitely use that crate weapon and that level 3 gear. Yes, they sure can. I'll tell you right now, I just saw the kill feed. Looks like Busta was caught out. So that is going to be Razavlia out early. Unfortunate for them. Not the start that they wanted. Now, at the same time, a chicken dinner, 15 kills, which we've seen happen here. That's 30 points. That is an insane amount of points for you need. It's so hard to get. It is so difficult to get. It's not impossible. Dar putea să bate pe unul singur, haide mă. 3 games left to go. They're going to have to find a way to be able to do that. As we look over at Gatka, we're starting to see Scrimfarm catch up here with Mix Squad. Man, looks like I'm surprised that they were able to really press up on this so easily. Mix Squad really has to be careful. Hold it down. Oh, what a nade! Oh, that was so well played. Whoa! Oh, nice little shot from return though. Okay. Crazy angle right there. Are they going to press this though? I don't think Mix Squad is, so they're going to let this revive happen. And this is kind of like the hard part, especially when you're in a point where you're at, especially when you're in position points-wise.
Sometimes you play a little bit more hesitant, opt not to push after a knock, and mixed squad end up losing a member really early. So Scrim Farm, they know that they have a numbers advantage. Yeah, right before that fight. Oh my goodness, here comes GSG Europe. All separated in their own little compound. So that right there, the counter to that is when a whole team pushes one of the compounds, you're pretty much a solo 4v1. So Scrim Farm able to overthrow one of those solos from mixed squad. This position looking like a tasty snack. GSG Europe, you said they spoke to you. They want to turn up that heat, get a little more aggressive here. I only see one squad mate right now who did decide to push up. Their other squad mates in the tail end of this one. Kyle, 7-7, we saw him in the past. Able to get that clutch back from you, trying to toss these grenades right to that little window, little grenade battle going back. Paulo, ce faci, Paulo? Right towards the face Nick, right stai să vedem ce se întâmplă. Wow, we saw that one Fac puncte, explode este right there in FU. front of their eyes. Oh man, he's getting shot from all angles. It's so tough to hold these buildings. It's a lot easier to push into a building and take Dați voi the acolo, teams like out la rather than hold foarte it. lui Yeah, și Șeru. GSG after that Hai să vedem knock, ce se întâmplă here aici they cu nebunii come. ăștia. Really well played. GG la au venit. Especially for Bob to be able GG to kind of really open Deși up this grenade fight. He's se gonna start întâmplă. throwing some nades through that little small window, Aia trying to altă get another echipă. knock here. It's not gonna hit so far. But now the rest of GSG Europe is Mai știe, in the mamă, trei house echipe. of Hai să vedem ce se Gatka. întâmplă Mixed și squad, GSG-ul au nevoie și they're in să trouble. They are honestly in really big trouble. You have to make some big plays in the echipele astea au situation. nevoie de puncte, nu limit And care those și acolo. windows so hard to get look at grenades this. through. We saw Bă, ce te pup, băi, șefule. Oh, the pre-fire. Bă, nu lăsa, mă. right there, able to get a Bă, thirst, but whoa, a little too thirsty right there. Levi popping up in. Getting Bă, the ți-a lăsat omul să retaliation moară. shots right there. So a little too thirsty, not using those bullets in that scar to Lavi, take te the gunfight pup. on the other enemy. 1 point on the board though for mixed squad. They were able to get the revive and right back to where we started, the little grenade battle here. Next zone does go on up, so both teams, they do need to hurry up and clean this one up, as we are going to see Fast Boys. They're in a good Acum se mă position to cerere gatekeep echipele. both Mamă, of ce these zonă mică squads și mai right sunt now. 4-7. This Se fight is joacă very important for both teams to try to come out on bine. top. Super huge. Unfortunately, mixed squad, I don't think they're playing this to the best that they could. They're really split up and just can't really utilize each other's angles at all to help each other. So they're just kind of stuck right now. GSG Europe is in a really good position to kind of really press them. Scrim Farms, we're not too far behind as well. I mean, this is going to be a really tough rotation into this next zone as the zone is finally starting to close here. You can see 7 Esports, they're fully up, but they're just sending it down the road, trying to possibly hit an edge and hold this down. Maybe driving right past Team 5, Exotic Alliance, as they're holding this dip. And they're trying to decide, do we gotta move too or shoot? This is crazy. Look at all these crazy rotations coming out from these teams. Ooh, this is perfect. Exotic Alliance, they're playing these zones so well. They had the disadvantage of being a Mamă, că mai sunt 40 în zona aia mică și se dă zona, băi, ești nebun la cap, uitați câți oameni sunt în zonă, uitați și acolo, băi, nebunie. Oh my goodness. Bă, oh my, mamă, frate, ce aici. Showing up for a live clown from Scrim Farms, I believe was chunked down and out, but hey, gaming within grenade range, mini red zone right here. Mamă, i-aruncă ea n-aia de grenadă pe SF-ul. I-a aruncat să moare ea de la... Are getting blown up here by grenades are coming out in return. Just absolute madness here at the tail end of it. Hey, gaming really need these points. Are they going to be able to do it? It's gonna be a really nice place to win. I think this is going to hit really nicely. Will they be able to do it? Pops them. It does look like it is going to get those 2 knocks again. So like 1 member of Panda left, and they are just smoking out, trying to survive. Deci în zona aia mică, Yeah, foaie, ia. gaming, they want to press the situation with Panda, but they also have to worry about from behind. GSG, they have 1 member down. They're trying to get the pickup. Hate Gaming though, popping up. Going for that spray down. Smokes are everywhere, and Hate Gaming forced to pull off of that one because they do not want to get backstabbed from GSG right behind them. La momentul ăsta, They need to decide. They need to decide what fight are they going to take, and it looks like they had a little bit of split decision, and now they're splitting up against GSG. 2v1 situation, nice little jump shot there. That's going to be huge. So GSG, only 1 remaining member left. That's going to be in the corner right there. You see them in the back. Is going to be able to make a play. He leans peaks with no HP. Super risky. Now on his way. And that's going to be it for GSG Europe out in 10th. So
Hate Gaming staying alive, 7 kills. 4-1, ăia zona forță, mă, ăia Honestly, fac though, puncte acolo. GSG, a blessing in disguise for Panda. Panda, they had 2 members down, but that fight allowed them to get the reset. They are going to be healing on up right now. Now the tables have turned. They could push on over the hill right on top of Hate Gaming. E doar primul meci, acum ai vrea să Blow termină. up these vehicles. These vehicles could Mamă, ce aici e explode, nebunie and să mor. that could be an easy squad wipe right there. But check it back in. Ia și pe aia în dreapta, da, eu ăștia n-am We just talked about them. Mamă, They're ce playing the ce... zone so Fac well. unul ăia, Next zone în does cale not de aia favor fac them puncte și nu once au nevoie. again, so they need to make L-a a luat pe play. ăla, da. No Yeah, limits they're iară. holding that dip, which is a really good ball. Te-a bătut din Unfortunately, dreapta. though, yeah, their vehicle was blown up, so they had to run. You can see that smoke wall coming out from them. Ăla nu mai are Just not viață, being zona able to vine, utilize gata, it. nu But mai guess moare what? și No no limits. limits. They're going to go ahead and start using those smokes to their advantage. Doesn't look like they have a lot of utility pleacă left dar because nu they mai are am, nu really mai low moare in HP. no limits-ul. And they're going to try to have to sneak their way in as look at this. T20 is trying to catch 7 esports on their way out, but fac ea la they're puncte back in the acolo. lobby already because I mean No so limits many e teams mort. are just gatekeeping all these squads on this insane rotation. Uncalled for, the Doamne, only ce team acolo in this ești new zone with the hard cover of the Ăștia deja au 6 compound. kills. 6 kills uncalled for coming into this game, 17th place on the overall leaderboard. E They had nebunie center curată zone, meciul ăsta, I să moară. believe 2 circles ago, and they have just been able to continue to maintain Rupeți și their de butonați ăla de like, position nebunilor, and face just 500 că putem să mor. dominate. Vă They're pup pe just toți și vă taking iubesc. shots at anybody who decides to pass by right now. E Well, nebunie, bă, ce this is a aici. great game for them because great for them, and unfortunately, a very bad game for UN Clan because with 6 kills, that's it. They are going to be done. moving into the top 16. So Ce fac așa, bă? Băi, te unfortunately rotesc că for i-am UN mâncat Clan, și curul tău. they are going to be knocked out after this game. So vezi, you know, big subi? shout outs to them, but you know, Ei, tu great și el mort? performance so far from this uncalled for squad. Mamă, Shoot m-am the murit kill și tu as well. 16, Still 6 alive echipe, coming băi, into this și match, simți. 30th place on the overall leaderboard. Oh, what a shot! Ooh. Metre! GK first right there, peeking out the enemy in that window with the spray down. Uncalled for. Will they have enough time? Okay, they Salut, Electro, mă uit aici, Ooh, că e actually, I intens don't rău think they're meciul gonna și push this frumos. one and get the revive on their fellow squad mate. Big nades coming out. You can see right now we're looking at shoot to kill. They are holding this with a full team, 6 kills. This is exactly what shoot to kill needs. They need a chicken dinner with around 10 kills if they want to stand a chance. And I really love to see them playing this so aggressive. Where they're working together pretty well. They got to watch out though not to get into any 1v1 situations. Oh, and he's hurt. Yeah, here comes the teammate. That's what we want to see. Shoot to kill. They need to utilize each other Nu mai e and nicio take echipă de lume, advantage of these members that are 5 split echipe, up hai să vedem. because they need kill points. They have to have them if they want to have any chance of moving on. Whiffed a couple vector shots and that quick switch to the AKM, just not quick enough. Shoot to kill. Now in a top 5 situation. Iau 7 with kill-uri și three a other făcut deja members 10 puncte, e cam gravă treaba. And it's almost like shoot to kill and Panda just like became little squad mates for a second against this uncalled for team because now uncalled for is down to a duo. You can see they are holding this position really well. This is honestly shoot to kill's game to win. Now that this next circle is shifted on top of Mamă, them, dar ce e aici? you A can just fost see them meciul really ăsta, mam, tightly peeking, 40 la gatekeeping, puță, trying moare to get these Giana. points, and they need every kill point. They cannot let the blue zone steal it away from them. Try to catch it. Oh, tough window shot. Yeah, they also have eyes on 2 enemies from Team Night Target. Ooh, this little ridge though, gonna be providing the optimal cover. Uite, bă, from ce shoot fac to aia din kill. 4-1, mă. So yeah, and with those smokes, so shoot to kill, they might want to turn their attention right now, just knowing the fact that Team Night Target, they are going to be safe behind them. They're probably not going to move from their snake position. Stai solo Don't și forget, vezi you una got pe some el să enemies plece. lurking right nearby, and that's when we start to see those mollies. The last panda up. The last panda up. Hey, dude. Ooh, Oh, what a spotted and shot. taken down and out right there. Man, shoot to kill are fragging out right now. I mean, they are playing this really strong. I mean, where have Da, they been acolo puțin, these nu are past ce couple of face. days? But today they're showing up. 8 kills so far. Nu știm, șefule, and vedem the în seara asta ce possibility se of they're in întâmplă. top Până atunci situation, aveți și tu un there's like gonna și be share, some mă major ajută mult. points on the board. Nu știu Some how mi-au, teams vedem. just perform better under that pressure, man. Shoot the kill. I love 8 it. kills, 3 up. Holding this and angle, they're- uncalled for. A lot of smokes right now. They're gonna be smoking this one out, but Oh, it's not wow. good enough. Gringo spotted and thirsted through those smokes from Della. Yeah, they had to know. They had to know that they were where they were coming from, and those shots are going to give away their position. Are noroc And you can ăsta, see are these noroc just ăsta să blind mor. shots through the smoke. They know that there's only one spot they could really creep through.
Alexandra, nu mai And spama atâta, te-am rugat Uncle frumos. tried to do it. And it's gonna get caught by that last bullet. So I mean, man, shoot to kill. Look at this, 10 kills. Angie, te pupul meu, ce faci? Squad up. Mă rog eu, mai surc albastru ăla. Here. I mean, they could get Hai 13 cine au kills vinul and a și... chicken dinner. Au. They see this buggy, smart lazy, use though. of a molly right there. Chaos gonna be Normal right că au behind that delay. tree. E deja s-a Now, terminat meciul it's ăsta. that snake game. 10 kills so far. They need to stay grouped up together. They cannot throw this one. They need that chicken dinner. Chaos with the trade right there. That could be huge. Loki with the DP. They're gonna go for the revive here. Până acolo, And you jos. just see Gamers Unite Nations chilling right now. Ia arsă ăla și are dat. Oh, they have to turn around. They L-a stole luat, the l-a luat, kill. l-a luat, l-a luat. Kraken stole the kill away from shoot to kill. Mai este a 3 și And ăsta tried to singur. finish out Loki. Ah, de mă că e Loki turned on unul him just in mâncava și time, so now frumosul it's și voi Loki trei, ce against shoot to dracu. kill. Shoot to Kill's doing this perfectly, really spreading out. They know exactly where he Păi is, and asta that's ziceam. gonna be the finish. So shoot Hai to să vedem ce se kill, întâmplă, bă, nebunilor. taking game number 1 here with 11 kills. Remember what I said? Ganu, This nu team tu, need to put up. cu, What was it? I nu, say mamă, 10 trebuie points să facă minimum a așa puncte game? și a făcut bine. Well, how about Hei, tu iar a mai făcut, hei, tu da, da. what is that? 26. No limit, tu iar a făcut câteva puncte. So, I mean, well, they needed more than 10 Dar nu points uitați să every game, dați so și this voi is the un game like that's acolo, gonna mă kick ajută off. I foarte mean, mult dacă dați și voi 26 like-ul ăla și un points. share, bă, They nebunii mei, had să facem și noi 33 alea, că numai de YouTube to start this notificări. game. Cătălina, vă pup pe toți, băi. That is gonna be a Ce să fac? Uite, măi, la huge PMCO, jump, Angie. huge Salutare la jump. toată So lumea, now bă, nebunilor, from, vă pup pe toți. from Mixed Squad, Scrim Farms, Mulțumesc all frumos, those vă pup teams și that vă were on iubesc pe that toți cusp, pentru like-urile alea, I would forță acolo, really bă. start being careful right now because you got to put up some big points. And the 2-1 split right there from shoot to kill with Della on that off angle, very smart because that forces the enemy to decide, okay, who do I shoot at? Do I shoot at the enemy on the left or the right? And that just allows for that crossfire to occur. So shoot to kill. Hey, remember, they were in 30th place coming into this game. I believe, was it yesterday or the day before? We had back-to-back chicken dinners from our 30th place teams. I feel like 30th place, that's the lucky place that you need to be into to get this chicken dinner. But my goodness, I mean, one more chicken dinner from shoot to kill in the next 3 games could really push them up there in that top 16. Da, măi, știu echipele, măi, ești nebun. First winner Ne-am chicken clasamentul dinner aici. here in the PMCO group stage. Vedem acum ce se With cântă. one chicken dinner underneath their belt, that might be that we talked about it a lot of times. That might be that confidence boost. Now they got the chicken dinner, a little bit of pressure. Now there's still pressure. Don't get me wrong. There's still pressure, but a little bit of it is relieved as they're like, okay, we can get 11 kills, easy. We can get chicken dinner, easy. I think we can do it now, boys. Heck yeah! I mean, the Salut, Alin Laurențiu, salut toată lumea. They need to have at least one game like that, and just have it be the first game. That's incredible. That's incredible. Big shout out to Shoot to Kill. I'll tell you one team that's going to have more pressure. Salut, Matei, salut la toți, bă, vă pup și vă iubesc. One kill ended out in 13th place. That's only 2 placement points. So we're going to go ahead and see what the scoreboard is going to look like after we get back here from this short break. So everybody, tune in. Make sure you go get your popcorn, get your drinks ready because we got an insane match. It's an insane day of games for you guys. So we'll go ahead and catch you guys back right after this quick short break. Deja 11 sunt. Vedem în seara asta, acum vedem cât de jos s-au dus. Tibi, salut, bine venit. Acum vedem, să vedem după primul meci cât de jos se duc aici. Cât cad. Mi se pare că este Hoc. Aștepte că aia ai dat 1v4 la CALIFICA, dacă mai ții minte. La ea le-am dat eu 1v4? Ca să te când să mor tu? Nici n-am știut să moară băieții mei, n-ați să mă uit. Că la început mă nu trebuie să fii. Dexter e pe locul 1 până acum, ce vrei să te minți? Vedem acum ce se cântă, bă, nebunul. Acum după pauza asta care e, vedem ce se hau eu. PMCO se termină săptămâna viitoare, 29. Acum sunt grupele, ultima zi de grupe și săptămâna viitoare se mai joacă finala. Deci, da, hate-ul sunt forță, mă, n-ai cum să zici că nu sunt buni oamenii, sunt bine.
Vă pup, băi, și vă iubesc. Haideți să facem, faci 500 de like-uri, Angie. Mihai, sunt player bun. Mihaela, bine ai venit, te pup. Vă pup pe toți, băi, și vă iubesc. Am înțeles, Mihai, ți-am și răspuns. Și eu m-aș ajuta la player mult mai bun, dar ce vrei? Dar sunt buni deja. Mulți sunt buni de acolo. Am întâlnit, ți-am explicat de 3 ori până acum. Dar mi-a rămas, trebuie muzică pe spate. Haide că vă bag piesa asta nouă, care am auzit-o azi. Să mor eu dacă nu azi am auzit piesa asta. Dar mor, dar îmi place rău. Mamă, l-a terorizat pe Jaja la stream-uri, ce ai? Mai țin minte viață, i-a dat teroare la stream-uri. Te pupă în viață. E grăzală, are bugi, stă bine cu rumbluci. E plinuță la pulpițe și-o pup mereu pe gropițe. Dolo, dolo, faina, e virală în toată țara. Ce grăsală, dolo, faină. Am bătut-o pe Ramona de mult. Facă bine grasa mea. Să moară familia mea. N-am văzut așa ceva. Băgăm și aia, Costi. N-am cu cine, Marius. Bryce, I'm looking, bro. I'm waiting for PMCO. I'm not playing now. After PMCO, I'm playing solo squad. Asta e piesa, mă. Asta e piesa. Aia e de nu. Facă bine grasa mea. Să moară familia mea. N-am văzut așa ceva. E și lapte și bobată. Mărina mea preferată. Să moară familia mea. N-am văzut așa ceva. E și lapte și bobată. Mărina mea preferată. S-a dus pe 13, ma. Dacă o găsesc, Marius, și iau. Te pup, Kenzo, succes și baftă. Să moară familia mea. N-am văzut așa ceva. E și lapte și bombată. Mărina mea preferată. Să moară familia mea. N-am văzut așa ceva. E și lapte și bombată. Mărina mea preferată. Hai să văd ce piesă mi-ai zis, Costi, să bag. Acum o băgăm. Pentru toți oșenii șmecheri. Hai amu, amu, amu. Bagă calamar, amu. Hai amu, amu, amu. Bagă calamar, amu. Hai amu, amu, amu. M-a făcut mama Oșan, cel mai tare. Te pup, Andrei. Nu dau un pas înapoi, la neca și la nevoie. Nu-mi place, mă, să mor eu, Costi, nu-mi place piesa asta, adevărat că nu-mi place. O băgăm piesa aia noastră, forță. Expert Production. Nu-mi place piesa aia, Costi, să mor. Ce beic sunt tancă uraganul. Feel it. Hey, am băut 2-3 zile. Nu te înțelegi cu mine. Când beau sunt numărul 1. Parcă sunt Johnny nebunul. Sunt numărul 1.
e clanul meu, mă, am intrat așa la mișto. Eu de-aia din video ziceam, am înțeles, Costi. Te pup, Daniel. Te pup, băi, Sherry. Salut, Andrei, te pup. Prințes, te pup, pui meu. Ce piesă să băgăm? La comanda ta? La comanda ta. Cine cântă? Ia să vedem ce piesă e asta. Nu pot să bag o mafia, că ea îți dă sau mi-au. Te pup, Alex Fresh. Să dați și voi like-ul ăla, mă ajută mult. Salut, Alex. What's going on, everybody? Welcome back here to the PUBG. Haide mă să vedem, nu e gata cu PUBG-ul, ne uităm la PMCO și după aia am jocul solo squad Porsche. Poate seara asta am de gând să fac cu 35 de kg, la seara am făcut 31, la altă seara 31. Ieri am făcut 30, numai așa fac 30, mama ori restricțiile lor cu tot adevărat, să mor mereu lăutari. Te mor. Salut, Dumitru, te pup, mă pup pe toți, prințezi, nu pui meu, because it is going to be Sandhawk time. Papa Blue, baby. You know, I'm just gonna put that out here. I watch all the other regions, all right, and I want to say the term Papa Blue, it came from our cast. All right, it came from our cast. 100%. Hey, talk about being in the books. Go back to last year around this time. Papa Blue, Hot Jukes, and we also started bringing in the boat tates, that term as well. So. Hai să vedem clasamentul după primul meci nebunilor. Da, te pup, meu, mersi de like. Și la primul meci am uitat să mor dacă mai ții minte. We wrote the book of Sandhawk, you know? The book of Sandhawk, right? We did write the book of Sandhawk, and in there, it just, you have to understand that Papa Blue will punish you, you know? He does not mess around. He does not mess around, especially when it comes to the map coming up. But before we get into that, let's go ahead and look at the scoreboards, baby, because I know that's what everybody is waiting to see. And of course, we are going to be laser focused on that 16th position. And 20 deci, România, vede echipa lui Dexter acolo pe locul 1, number el să moară bărbații lui. Pe locul 7 încă o echipă de români, 20, în echipa lui AVM de Tete cu locul 103 puncte. Și se pare că No Hate-ul a coborât pe... Mam. No Hate-ul a coborât pe locul 13 cu 91 de puncte. Și mai sunt echipe, man. No Hate-ul e pe locul 13 cu 91 de puncte, nebunilor. Sunt bine, Reico, te pup, șefule. Hai să vedem următoarea pagină ce se cântă. Așa mă numeau, ea Blind is insane. Și jucam fratele vostru, și băteam, nu stăteam pe medicale ca idee. The Fast Boys, Mix Squad, Scrim Farms, they're hoping that their phones die mid-game, honestly, for the next 3 games. Because, yeah, 90 points. We said 90 to 86, and I think we definitely underestimated. Vă pup, bă, 2 like-uri 500 să mor. They were in 10th place, and with only one. Hai să vedem următoarea pagină. Already in that 14th place position. No Hate-ul a coborât pe locul 13 de pe 9. Hey, we gotta give it to them. I believe yesterday they got 2 chicken dinners. Their first 2 chicken dinners. Haide să vedem următoarea pagină, să vedem ca ce puncte sunt și cât. Forced them to. The thing is, was it too late? Well, they're gonna find out here today. As they now find themselves right there on the cusp. So, okay, you see the numbers now, Jukes. Now let's redo our thing. We get a second chance. Second chance. Haide mă de pagina următoare să vedem. The price is right now. I think 100. 4 remeu, for România, scrie acolo România pe locul 1, scrie mă ca vașcul vostru. Man, you might be right.
You might be right. I think I'm Because we gonna got might 3 have to more go. games. It's so Mai crazy. sunt 3 It's meciuri so între. crazy. Let's go ahead and move over to Nu, the Alin second nu page real joacă, quick before I get Alin my joacă la number. PMP. So we can Hai look at să it right now. 4-1 clan cu 86 there. 7-6. Yeah, 4UN clan. Yeah, unfortunately not playing today, so that's gonna be it for them. Fast boys though, mixed squad, scrim farms. They have, in order for it to be 100, right? These squads are the ones that really need to start stepping up. They need to have those kind of days. And to be honest with you, when I look at it, and something that I didn't really comment on or think about is the fact that you had 4 Romanian men, Entropic, Rexpect Esports, Team Masters, all those like really heavy hitting squads, they played yesterday. So they're not in this lobby. So to be completely honest, the skill cap in this lobby is going to be just a hair bit lower compared to I think yesterday's matches. So that I think gives a Deci lot după of meciul teams ăsta, dacă here fac more ea un care de opportunities puncte și to put up Nolimițu some o să big points coboare on the pe board. And look locul at that shoot to kill. 15. Aici. Shoot to kill, bro. 23rd place. Depinde ce se întâmplă astea 3 meciuri. After game number 1, and they were almost dead last. They were literally 30th out of 31 teams. So I mean, even this squad, if they have another, Păi da, dar mai sunt 3 meciuri, nebunule. it's gonna be, they're gonna be sitting pretty. Dumitru, te pup acolo pentru un nou membru. Te pup, Dumitrule, mersi frumos. Te pup, bă, Dumitru, mersi frumos. Pentru membru acolo. Să fii sănătos și iubit, șefule, mersi frumos. Ia ce pe al doilea meci, vedem după de al doilea meci ce se întâmplă. Dacă fac acolo echipă de pe locul 17-18, dacă fac ea un win, e cam gata. Dacă fac locul 16 și 17, locul 17 și 18, câte un win e cam hau. Prin farm e echipă bună, o să tragă tare, ea o să meargă. Pe locul 1 e 4 RM-ul, șefule, fără Romania Man, echipa lui Dexter. But then at the same time, you're not going to have a lot of games where you are dead center in a compound all to yourself, right? So hopefully, 3 more games to go, Hot Jukes. I mean, do they still rely on the zones to kind of help? Te-a dat Instagramul meu, poți să-ți fie acum, Dumitru, și să-mi vii și ne ești. Nu e adevărat, frate, de ce spui că și-a pierdut timpul cu Jaguar ăla? Ești nesimțit, băi, Benjamin. Jaguar a jucat chiar foarte bine, ieri a jucat foarte bine, a făcut foarte multe pentru echipă. Jaguar a tras și a făcut cele mai multe echipe, cele mai multe puncte ieri. Nu mai devalorizați omul ăla, că omul ăla chiar a jucat foarte bine băiatul ăla, Jaguar. Că desconsideră echipa și unii player din echipă, aia e partea a doua, dar Jaguar a jucat foarte bine pentru experiența care nu a avut-o până acum și e pentru prima dată, da. Jaguar a jucat foarte bine. A jucat chiar mai bine ca mulți din echipa lui. But always try to get at least some placement points, top 5. Vedem acum după meciul ăsta că se mai califică. Don't go for anything too crazy that's going to get you knocked out early. So we'll see right now, because Sandhawk, that's one of the hardest places to be able to get a chicken dinner, especially considering Papa Blue, it's here, it's ready, and guess what? Dacă oamenii din echipa lui le valorizează pe copilul ăla, pe Jaguar, pe părerea mea sinceră, Jaguar a jucat mult mai bine ca mulți din echipa lui. No hate? Nu știu, șefule, vedem acum după meciul ăsta. Dave, co-pilot on today's flight is Hot Jukes. So, with that being said, we are going to be experiencing some light turbulence here, and we warn you. Adevărat, s-a văzut, Marius. Pablo is upset here today, ladies and gentlemen, but at the end of the day, thanks for flying Sandhawk Airlines. Ding! Wow, what a great way to start off match number 2, man. And you can see this plane going straight down the center. You can see nu mai țin minte, Gabi, cât a costat mult. Acum mult timp l-a făcut. 5-6 ani. De la 18 ani a făcut 17 ani. So they're going to have a ton of loot going into this match. Looks like boot camp. We have Hate-ul a luat acolo, landing dead Hate-ul nici mai contează ce fac. Tati vezi că a luat TF-ul și-a luat acolo. Au Gaijinu, au unul. GSG-ul, hopa. Aici, dacă bate GSG-ul. GSG, you're up. So we'll see how this is going to fare out. Levi, Uzi in hand. He's ready to get it. Very bold move, but that's exactly what they need coming into this match. 26 on the overall leaderboard. We see End across the way, overlooking their squad mates, holding down that angle. But GSG,
They Am dat really aici. don't have much to lose in this situation, so they can play a little more aggressive, a little more hot. Wizard right there, holding down this angle. Wizard, Că nu se pot face schimbări de aia. is taking shots, is putting in some damage onto GSG Asta e here. aici, mă. What are you gonna do? How do you react right now? They're both split 3-1. They're both split 3-1, and it's a really tough position here. Honestly, that initial knock's going to be huge. Levi has no helmet, so any kind Acum of mi se 7-6 pare și mie la fel weapon, one bullet lovitul. to the head, and that's an Ieri a făcut instant knock. senzații And copilașul we might ăla. see a little bit of a 1v1 situation from Kamara versus End. That's a nice Molotov, just a little bit too high up. He's pre Îi scoate pe rând, că nu sunt proști. Da, i-a dat damage, acum îl scoate, îl scoate, îl scoate. Overextended, and they're going to 2v1 him right here. So they're going to 2v1 him. 7 Esports needs to start pressing up on the other squad. Now that they've got two members. Trebuie să ajute pe ea acum. Băi, fugiți repede. That's going to happen. But Dar ține bine, ține bine. Se retragă, și se retragă. now they can 3v2. But they have to do it now. They cannot wait. Ăsta n-are cască, n-are nimic. Talk about flushing them out though. Bine, șefule, acum am they uit. had one on the escape pathway, right? And then they had one move up those stairwell and really apply that pressure. And like you said, 7 Esports, they might have had the advantage in this 3-2, but that time da, băi, te pup, băi, șefule. yeah, now the other two members from GSG going to be pushing the outskirts right now, and slowly but surely 7 Esports, they are getting surrounded. Literally in my old IGL brain, like literally as soon as Acum tu, Dumitrule, te pup, băi, șefule, să fii sănătos și iubit. And there's only a few seconds that you have to really Nu știam după numele la întreg, adică multă lume scrie. By now, that clock is way past expired. Vedem dacă câștigă GSG-ul, mai urcă încă mai urcă. Waiting for him. Now they're in a 4v3 situation. So, Dar nu știu cine even though să... you don't have the best lay of the land, you have to realize when you have the numbers advantage, and you have to full send it. You just have to. Either that, or you just lose your member and you run away. So, Așteaptă e-sportul, da, deci ăștia n-au nicio șansă, sunt jos de tot. I don't know why, but we'll have to see what the plan is from 7 Esports. They're super underlooted as well. And talking about time, as time continues to pretty much dwindle away, all these Sunt 4, mă, știi muncă, că GSG-ul au experiență mare, mă. had the time to loot up in the safety, and I saw over there on the hill, Exotic Alliance are one of those teams pushing on in. But let's get back to this because Levi trying to clear out these corners right now. Yeah, and here they come. They're gonna start using that numbers advantage, and that with Wizard knocked, I think it's only a matter of seconds now before 7 Esports is going to be taken out unless they make an insane play. It is literally GSG's game here. Like, ia mânca, ce ți-am zis, ca experiență. And they ain't throwing. Not with that. S12K in hand. V-am zis eu că mâncă GSG-ul ca experiență. Yeah, so 7 Esports. After that match, to be honest, I think that's it. I think that's going to be it for them, unless they have some kind of crazy, 15, 20 kill games with chicken dinners for the next 2 games. But it's going to be tough. Levi should pay some respects to Wizard right there and drop their hat. Nu, că nu mai țin minte, Dumitrule, să mor. Another early game fight that might erupt right now. Shoot to kill. Două limite, au nevoie și Chicken dinner, 11 kills. That is exactly what they needed. Currently in 20th place on the overall leaderboards. But they need to continue on with that momentum. And by looking at this, I don't think they are aware there's an enemy right on the outskirts. Oh, no, they could lose one real early on right here. Rex, patience is key. Spotting a Hai că ai jucat, no limits. That drop shot flick. Oh, a luat și pe ăla, hai că e bine dacă e ceva. Fără mea meni pe locul 1. No, sir, you ain't taking me out. What? And honestly, if he gets taken Să out, nu uitați de un like și un share acolo, vă rog eu. 100%. Pe YouTube, așa acolo mă interesează mult. So that is a great play there from Don. Ne vedem, da, frate, ne vedem, cum să nu. Vorbim. Man, wow, what a huge one. Nu joacă în H, They nu. did a great job in match number 1, but their job's not over. They have a lot more work to do here, and that is a great little save there from Don's. Huge play. And as we saw the leaderboard start to kind of shift after game 1, no limits, not safe. I mean, they're in 15th place with 89 points. They came into game 1. I thought they were safe. Depinde dacă faci, depinde ce se întâmplă acum, nu știu dacă se califică, doar dacă au noroc. Honestly, if you are no limits, depinde ce se decide meciul ăsta. Mai rămân 2. Meciul ăsta vedem și vă pot da un răspuns după meciul ăsta, dacă da sau nu. Dacă fac puncte echipa de pe locul 17 și 18, fac acum 15-10 puncte. Salut, Bența mea, te pup, Antal.
And that quick flick, I mean, that is something that we just haven't really had the chance to capture in this tournament at all. Like that Nu se individual știe. awareness După meciul right ăsta vă there. pot spune Hey, dacă that's something else, man. șansele care le scad. Deocamdată șansele I'll tell you sunt what, I hate to say it, but if 30%. I'm on that squad, I am roasting Nu Rex joacă, for nu. that. Au jucat You ieri. know, like, I'm not gonna lie. That's tough. You know, that's tough. Da, when you avem have doar such a great Rozul angle azi. and you get turned on like that. Sunt bine, Those are some of the Antal, tu? worst, I think, situations that you can kind of get into. But I Pe mean, locul that's 1, just 4 rămâi. Ce a să mai te big learning întrebi? experience. No So, hey, hate-ul, da, if you decide no to hate-ul take nu those sunt în meci. shots, you can't hesitate. You just gotta decide to get them done. And Don's made him pay for that so quickly. I mean, this is the PMCO. This is some of the top echelon gameplay for PUBG Mobile that we're gonna see. And if you make the slightest hesitation, these players, they're gonna make you punish for it. They're gonna punish you for it every single time. I mean, just going back to the simple fact that Rex was split, you know, they had a little 3-1. 3 of Rex's squad mates were on top of the hill in that Rozul nu are guard tower, șanse, and nu. Rex was just, bam, right there in the mix by themselves. Way far away. 15th place on the overall leaderboards. Honestly, I don't even think they can afford to play that risky play style here with only 3 more maps to go. They need to stay grouped up. Something similar to kind of what we're seeing right now. Hate-ul îmi place cum joacă. Hate-ul, nu hate-ul. Hate-ul, care sunt pe locul 3 acum și Forum Mediament. I mean, because that's the big thing is vă pupă de like-urile alea forță, vă pup și vedeți, mulțumesc. You need to have your full squad. You need to have your full squad towards the end. And if you're just if you're trying to save a minute by having somebody, you know, split loot another area, it's just not worth the risk. So that person goes out, it is just so devastating to your potential to be able to put some serious points on the board. And they're in those positions. They need big games every single game. So we'll see how they Uite și să văd, Dragan, nu știu toate echipele, să ți le zic. Acum e doar echipe de români, sunt Rozul. And when you're playing this high echelon, split up is more than 15 meters. That's what's so crazy. Is you have to play extremely tight, head on a swivel, ready to go at any moment's notice. Nu, frate, el e la PMPL. Are și el Discord, canal de YouTube, puteți să întrebați acolo de el. Nu aici. Maybe 100 points is going to be at the end of the day what we're looking at for that 16th position. And looking at leaderboards, bro, like there's a lot of teams that they need to like really make sure to stay safe. I was gonna say, Local Nostra Power sake, don't say that, bro. You know, 99. They're at 99. Yeah, it's like, come on, make it 98. You know, make it 98. Și DL-ul, da, DL-ul iară. DL-ul se califică, deci DL-ul nu poate să... Deci pe da, o Legend se califică. Până acum 4 RM-uri și da, o Legend se califică. Vedem ce se întâmplă de acum acolo. And if you're a fan of Local Nostra Power, you know, you go and set up your energy because they're going to be trying to hang on here, and they have to just sit and wait because all these teams, they're in the match trying to pass them up. See, mixed squad getting a knock right there in the kill feed. Love to see that. We're looking at Team 13. It's going to be Hate Gaming EU going up against Gamers Unite Nations, trying to get some shots from downtown. One of their members is getting really beat up though, and it looks like he's going to get thirsted. Yeah, so that's going to be one member down on their side. Real dangerous prone position from Fox. Da, Adrian. Well, like I get it, but you're prone here on a flat. E regionale, adică se iau regiunile. And you're not going to have enough time to pop up and bă, dacă găsesc ce trebuie pentru turnament, dacă nu mă mai joc. This risky as well. But we shall see. That's just me. That's just me right now, just being worried because, you know, no hate. They're in 13th, and after the last game, after seeing the leaderboard get shooken up like it did, oh man, I mean, I'm just gonna be playing super rat mode right here if I was in this game. Man, you gotta be careful. You gotta be careful, and I can't blame them. I mean, snaking it out is gonna be a decent play style, especially considering it's Sandhawk. It's just so many threats. Always leering it over at every single corner. Got to be really careful. Got to be paying attention. But this is the planning phase. Every single time we see these little dead spaces of time, that's because everybody is in their own spot and they're waiting for the next zone. And these times, instead of just being focused so much on trying to get knocks, you should be focused on getting information and figuring out where your next spot is going to be in case the zone shifts off you. Because a knock, it might not be worth it here. You might get a knock, but you know what? That one knock, if you can't get the flush, you're just giving information out to teams who are most likely right on over that other hill. Or, as we're seeing right now, I believe Pandas, they took some shots. That alerted, I believe, who was that? Fast Boys
And even Exotic Alliance, like, okay, there's a team, they're over there, they pinged them, they might see a tire, they pop those Iana, tires, Depu, and bună. there you go. Because you got Nu thirsty, joacă, because Dani you Luca, took nu. some shots, now you lost that utility when it comes to your vehicle. So you really gotta, you know, talk about and think about those pros and cons. But at the same time, you N-ai only got a văzut couple primul meci, seconds to Bogdan? do so, Ce haos a because, you fost. know, the circle gonna Ăștia se start bat to push toți in la here sfârșit de very zonă, rămân shortly. câte So 50. it's a mind Altcumva, game, man. mai It can frumos be jocul. stressful for sure. Most definitely. I think you have to realize, especially at this time, that no one's going to push into you. Like, it's going to be so Nu știu ce să zic. quiet, especially Depu, early Iana. on here. So you got to just keep an eye out. And of course, if you do catch a member just like really overexposed, which, and to be honest, the odds of doing that are going to be super low because no one is trying Nu to put joacă, au themselves at terminat. risk. So Alexa. if you're just having to catch one player like that, then of course go for the knock and get the Dăm first. și noi un like acolo, forța un pic, parcă așa. Hai să dăm zona. Especially this early on in Sandhawk. Yeah, like you mentioned, just too much information that you're giving away as we wait for this next zone to go on up. Shoot the kill. Fingers crossed right now at the pop of blue, hoping that this zone somewhat favors them. And hey, I'm gonna say it does, man. It does. They shoot the kill. If they have some cars, they can scout out Pinam, and Pinam might be a really strong position to hold right now, especially with pretty much the majority of the lobby up there near that northern east side. I mean, Corey right there on the edge. Oh man, this is gonna be a challenging push for Mixed Squad. And Mixed Squad, they're in 19th position on the overall leaderboard. I mean, if you're Mixed Squad, Hot Jukes, honestly, we see the map. Like, what's the play, man? Mixed Squad, what's the play? You got to use each other. That's the main thing. Is you got to group up together, get information, and just push up little by little. That's what the best teams in the world do. At the end of the day, though, this is a really great shift for No Limits and for Shoot to Kill. Considering that you got so many teams coming through the same side, you know that they're going to be battling it in and just trying to gatekeep the absolute heck out of each other. So we'll see if they're going to be able to hold on as the rest of these teams. Yeah, you can just see the hesitation, just trying to figure out where we're going. And you can see Beg for Mercy. He's going to catch him on the bike. Some nice shots going on out. It's going to get one out of there. And just like that. 2 kills. 2 kills. Exotic Alliance, 22nd place on the overall leaderboard. We see Mercy getting really close, trying to make sure to capitalize on this one. Ooh, oh no! Spotted from a Panda in the distance. Pandas, they are so good at just, you know, waiting and just baiting out enemies who are knocked and they're partying it. I mean, Pandas very methodical in their play style. They waited for Beg for Mercy to push up away from their squad mates, and then they took the shots. I mean, they watched Beg for Mercy the whole time. They watched them crawl down that hill that whole time, but they waited for that exact moment where they will not have the support from their squad mates and then took the shots. That is so smart. That's exactly what you need to do. You have to realize the second one person shoots, that gives away your position entirely, especially considering that they're pushing outside a zone. If they shot too early, it would have been wide out in the open for the picking. So great timing from them. They're going to get 1 point as a reward, but they still need to press into the zone. And look at this. Now Andy's getting shot from all directions. This is one of the toughest parts here of competitive PUBG Mobile, just trying to push your way in. You're just getting gate-kept by so many teams. And we got 11 of the 13 teams pretty much over here in the northeast, and then like we saw on the map, 2 of those teams down there to the south. So I wouldn't be surprised this next zone if we lose at least 6 squads all in the same minute, because they're going to be so close to each other. They're going to have eyes on each other. It's going to be crazy. Shoot to kill. Okay, I'm actually surprised. Shoot to kill, not really pushing too far. They're going to continue to play that edge strat right here, but checking on talking about playing that edge strat. Pandas popping up. They do not seem to want to let Exotic Alliance team out of their sight lines quite yet. This is going to be a tough one for Pandas, because guess what? This next zone is going to be shifting right onto Pine Ant. So they need to get through this fight, and they need to start pushing. They're still in the blue zone. NG blind. Vedem după meciul ăsta 4. Holding this bush, but they don't have time. The clock is ticking. I guarantee you there's probably only 40 seconds left on the clock by now. And they need to get going really fast. But it's going to be so hard when you got Exotic Alliance right next to you. And look at this, GSG Europe. They're gatekeeping all the way from inside the zone. So this is a great game for GSG Europe, or a great opportunity for them to have a great game, as long as they're able to hold their position.
Da, da, Antal. And we're already seeing like mersi, a big adică difference, zis. right? GSG Salut, Europe, Bogdan. they saw the zone pop, and the whole team immediately started Da, sending da, it. s-a And then we saw calificat, e right pe there on the locul 1. mini map, everybody else, they weren't even moving. They weren't even moving yet. So GSG Europe using the time to their advantage to reposition and set up for that gatekeep. So let's see how that one works out for them. Checking on in, mixed squad. Ooh. You suggested they play awfully tight, awfully close. They got a little formation going on. Yeah, acolo. To weave and dodge their way right between all these snakes right in front of them. This is what I was talking about, though. I mean, it looks like they're together, but 15 meters plus apart is too far away. Like, you have to play almost shoulder to shoulder. And because of that, they end up having one knock. They're having to push outside of the blue zone. You see Gringo in the kill feed with that M249. Love to see that dynamic. Getting a nice shot on the shoot to kill. Now, shoot to kill. Nice shots from return, but that's them done. So that is them out in 13th place. They had a great game one. Not the best Sandhawk, though. Still 2 more matches after this. We'll see where they end up on the leaderboards. Mixed squad, almost their entire team being knocked out. And once this hits zone 5, oh man, it's brutal. I don't know how much utility they have left. They should be able to get a little bit off of that one fight, but let's see. Uncalled for right now, defending their building, their compound. So I would like to see them group up just a little bit. I believe they're waiting for their final squad mate to kind of work their way on over here. If the next zone does favor them, well, I mean, this is going to be back-to-back games where they have game compounds to their advantage. Yeah, you see them trying to split some loot after that kill, and Exotic Alliance still just, man, these guys have been on foot, just pressing up little by little. Here, they do see that crate, and just like that, GSG is gonna get the turn onto him and the finish. So Andy's gonna be stuck in the blue zone. This is zone 5. The blue zone's gonna start Nimeni nu a luat casele din mijloc de la Painat. Ea stau tot în Painat. Ce faci, mă, băi? Ai dormit la volan, mă? Uite și lasă să se bată, să moară bărbații. Getting a knock. Blue zone still. La grenadă iar. Going to be a challenge to see if Andy could close that gap, maybe get a molly, maybe get a grenade in there. But GSG looking right over here, Andy. Yeah, Andy dead to rights right now. GSG. The taps right Zoom there. Oh, it's so hot. Zoom in. We saw that backpack, and almost immediately we see their squad mate getting that. Sunt aproape de zona GSG. Strong spot right now. They're right there on the edge. This compound not in the dreapta zone. sus, se uită pe ei. They could wait it out. They could wait it out as long as possible. And they're gonna have a really nice opportunity to just open up all the fire on those teams working their way across that open field. Yeah, for people that are just tuning in that don't really know, a lot of pro players like to zoom down that 6x down to a 3, helps them control that recoil a little bit more. But if you need that sight, you know, able to just kind of zoom it right back into that full max 6 and get those single taps going. Nu lasă, că e clear bun. L-a luat în primire, gata, se duce la pe. Keeping Venom and the blue zone, the Papa Blue, he's gonna get the kill himself. The knock. He's gonna get the finish. He's gonna get the finish. Yeah, so Fox will get that point for them. Fast Boys Loopy still up and running. And Fast Boys is one of those squads that needs to put up some points, some consistent points every game. Gonna get tagged in the back. So another member of theirs picked off. And now you see Luffy, who's been holding this closet down. The zone is going to start taking away this position here in the next couple seconds. Son, and holding that closet down might not be a bad option right now with a lot of these players in the blue zone getting chunked down by the blue zone. Placement points are key. That's exactly what a lot of these teams they're looking for. Top 6 will get you 4 points. 5th place 6 points. 4th place 8 points. Even better. Even better. So looking right now, Hate Gaming, they got 3 up. They are at the highest vantage point out of everybody else, but the Pandas, this is their map. This is their natural habitat right here. They're gonna be looking right on top of GSG, and here comes Papa Blue to chunk them down some more. Yeah, they need to have at least one member hold that back line and pre-fire them while they can let the other 2. You have to almost sacrifice a member here, and it looks like they're just trying to press up on their own. Yeah, they're gonna get picked off every single time. So, unfortunately, not really the best strategy when it comes to trying to press up. And Pandas are just, man, they are just letting them have it. At the same time, though, they have 9 kills. So this is a great game for GSG Europe. They're just trying to hold on a little longer
get one more placement if they Yikes, can. Goes for the return shot. It's gonna give away that point to the Pandas. So the Pandas now 6 points in total. And like you mentioned, this is their habitat. This is their area. They're in the jungle, baby. And they're trying to finish strong. 9 kills is almost a 3rd place finish when it comes to placement points. And GSG went out in 5th. So consistency is key. They had a lot of points this game compared to everybody else. The Pandas might have spent a little too much time over there. Tunnel vision on to GSG. They were able to get those points, those kills, but they took some damage on their approach. Luffy still alive for the Fast Boys. Find themselves in that top 4 situation. If they get taken out right now, that'll be 8 points. But Shifu with this angle between the boulder and the rock. My goodness, that angle is just disgusting. Looking right on top of the Pandas. Caught their shoulder. TI is going to be spying out Shifu, but does not have sightlines on him. You know why Shifu got that kill? Because he got a panda helmet of his own. That's why. He can see his own kind. He could see his own kind, spotted one of the Pandas, and now Shifu's got the blue Papa Blue on his back. Started to press up onto him, and you can see Ty here trying to catch Luffy. As they're starting to trade some nades back and forth, trying to catch somebody. Ooh, that's going to start chunking down Luffy quite a bit. He's having to crawl up, trying to stretch himself out. The captain of the Straw Hat Pirates is going to be down, and I think he did secure at least 3rd place. So really good. Here come the Pandas, though, man. These Pandas are holding it down. Shifu's still up, though. Gonna get finished. So Pandas are gonna be able to get it done. And wow, you gotta give it to GK first with 6 kills. Asta nu, for device acolo a făcut no limitul. TP-ul a făcut și câteva puncte. That might be the ticket punched. So a great game for Panda. The Pandas, GK first, 6 kills that game. Pandas, I'm telling you, if I had to go back and look at the points acquired per map, I can almost guarantee you the Pandas, they get more points on Sandhawk compared to any other map, because I always recall they're always in the top 5 when it comes to Sandhawk, and I don't know if it's a Panda thing or what, or if it's their favorite map. No hate, 2nd place. But we got to give it to Luffy. I mean, the Fast Boys, I believe when they got picked apart, there were, what, 7 to 6 teams alive? So that right there, 3rd place is 10 points. And coming into this match, the Fast Boys, they were in 18th position on the overall leaderboards with, I believe it was like 64 points. And we were talking about that 16th spot. They need at least 22 points to tie with Uncalled For. So they might not have gotten as many kills. Tu care se dă frumos, bă. Băi, rupeți-vă like-ul ăla, mă ajută foarte mult. Trebuie să facem și noi 600 de like-uri. Facem nebunii mei. Pretty solid here, Hot Jukes. Hey, 15 kills in total? I mean, that is, or 15, not 15 kills, but 15 points in total, 5 kills, 10 placement points. That's a great performance. I mean, that's exactly what they needed. So there's still 2 more matches left to go. A lot of points that they can still grab. They still got more work to do. Shoot to kill as well. That was a team that had a great game 1. Unfortunately, did not have the same game 2. That's going to be even more pressure for them. So game 3, game 4, man, it's gonna get intense. It's gonna get intense from these squads. So, ladies and gentlemen, don't go anywhere. We will be right back with after this short break. Sunt curios, băi, ce se întâmplă. Bravo, mă, te pup, Cătăline. S-au născut frumos și peste noapte, mă, să moară Jean dacă mai văzut așa ceva. Cine se crede, știa, mă. Ăștia sunt manechine, defiliază pe podium, să mor. Deocamdată, nu știu, acum vedem următorul după meciul ăsta care e situația și vă zic exact după meciul ăsta deja o să știu care echipă se califică. Românești, mă refer. Nu știu, Adrian, nu. Te pup, Tor, salut! Glumesc, băi, ce tu știi, Cătăline? 80% se califică. Cine se califică? Sală 80%. Imediat Costi.
Da, după meciul ăsta să văd. Hai că vorbesc urât. Am glumit și eu, mă, mandechindelor. E cel mai frumos și Matias e frumos, adevărat, defilează pe podium. Nu, Stala, na, au șanse 23%. Numai Rozu în seara asta echipă românească joacă. E normal, Alexandra. Nu, frate, eu nu sunt acolo. La comanda ta se numește piesa. Pe 15 au căzut. Hai că serios, ia uite cât păr am, ești nesimțit. Că nu fac clan, șefule. Unde n-ai vedeți voi, mă, că sunt pe 15? Să văd și calculul toate, să văd, Timotei, toate și echipele de sub ele ce puncte au. Eu, Mihai. Da, Alex, top 16 merge mai departe. Te pup, situle. Ei, oricum e matrimonial aici, vrei să vinți? Nu am cantat. Iau 10 artiști la puricat și 10 de căcat. Să moară măta când ai scris că n-ai exagerat. Să mor tu că ce pui în versuri e adevărat. Sculpi atât de dur în fața mea ai am ieșit antal. Trepării se îngroapă rate. A doua zi și-au luat. Ia să vă mă ce news m-a ales acolo peste pe Discord-ul ăla, că n-am mai intrat de mult pe Discord, că n-am avut timp. Ai încăsori de 1000 de șmecherie. Nu este șargă, că nu sunt nicio echipă. Ești la falit, nu vede nimeni pentru că sunt falit. Trebuie să fac fit cu nimeni, sunt deja solid. Industria în Logan, eu dispar într-un bolid. Carieră trece fix ca vântul și ca gândul. Tot ce cumpere ca să postez pe stories. Mă piși pe tine și zic sorry, not sorry. Am cunoscut și energia ta pare fake. Toate arfele de dealer îmi sună cam vechi. Impresionează-mă cu ceva nou și tare. Nene, investești cumva în imobiliare? Întrebări știu, pula mea să gătești sarmale. Ca bine pe tatuaje, poate mor de plămâne. De ce scopos te crezi așa special talentat? Nu te chema Jay-Z când am verificat. Ți banii la ureche, vezi că ți-a vântul. Carieră trece fix ca vântul și ca gândul. Tot ce cumpere ca să postez pe stories. Mă piși pe tine și zic sorry, not sorry. Hey, yo. 2000
2020 25 noiembrie album nou Safir. Yo, big up pentru urbanist. Eu Dan Clan în casă. Simt durerea fraților din sărăcie. Zilnic vezi că n-am uitat cum e să-ți fie foame și să n-ai nimic în buzunar și nici mâncare în frigider. Când te roade stomacul e imposibil să fii zen. Sistemul de valori e greu să se formeze drept. Când la prima furăciune ești cel mai mare suspect. Tu vrei să fii înțelept, dar oamenii nu te înțeleg. Și atunci inevitabil nu faci parte din întreg. Te acoperă cu jec și spun o etichetă în frunte. În caz că vrei să zici ceva, să n-aibă cine să te asculte. Multe nu sunt cum ar trebui. Nu știu, am pe Adelin Petrișor, ce vede că-i fals, zâmbetul pe fața ta. România e o țară frumoasă, dar e condusă de niște mizerii care... Vă pup de 600 de like-uri pe toți, vă pup și vă mulțumesc de like-urile frumoase, vă love eu pe toți. Mulțumesc de like-uri, bă, bădălor. Să nu-ți găsească urma, dar ai pe cineva acasă care te așteaptă. Ei te fac să uiți pentru un moment că viața e nedreaptă. Lasă-mă, bă, cu gheba asta voastră, gheba asta vrei, auzi și pe asta. Nu-mi place mult. Te colăm, da? Tu nu mă vrei în tot, dar stai că nu-i după tine și-mi cântă la nai. Sirenele seara pe diguri pictează stelele pe cer. Mă invidiază, vază frate, luam dinero și hype. Fac mare show dacă vin la mic. Bine ai venit, facem valori cu spumă în fiecare zi. Nu o dată pe lună, o dată în furtună, o dată mai chill. Numele meu se traduce copil, am un deal cu familia. Dau din pasiune și ridic un castel pe care nu o să-l dărâme. Un batalion de hateri sunt pregătit. Vor să mă pună la pământ și zic am uimit primul încă marș că mă iubește orice oraș. Salut, Tevi! Am înțeles, Timotei. Am băgat până-am căzut din picioare, am gustat și dulci, glumea mare prin cinci, are cu folii pe geamuri, prin dat și ardeam munguri și ramuri, trăgeam cu tancuri, dacă vedeai anturajul meu, cred că te închinai. Hai, mondial ca Barça, mândru de pielea mea, respect grasa, masca jos, dacă vrei să vorbim, râdem și futem, dar vezi că plătim combinații, deși rum și cola, dau și concerte de sare busola. Welcome back everybody, here we are ready to go. Here about to start up match number 3, of course, welcome back to the PUBG Mobile Club Open Spring Split EUS, sponsored by Xiaomi, innovation for everyone. So we've had 2 matches so far in the books, 2 more left to go. And this is the last opportunity for a lot of these teams to put points on the board and make it onto the next stage. Top 16. That is the goal. That's the only thing we're looking at today because that's what is so important for so many of these teams. I was thinking we got Miramar coming up next. I am curious if we had Vikendi still in the rotation, would we you know see different results? Hey, I'm just saying, man. I'm just saying. I mean, these teams, they definitely had the heads up, right? So they could have been like, okay, no Vikendi, let's scrap that. Maybe let's work on our Erangel game since it is going to be 50% of the map pool. Miramar, though, coming up next. It's a lot bigger of a map, especially compared to St. Hawk, which we just saw. So that's going to allow these teams to at least have that early game played a little more slower, a little more safer. And then on the flip end of that one, okay, the flip end of that one, I'm looking at teams who maybe are over that 100-point threshold with only 2 more games to go. This could be the time that they decide they want to move on to the next round. Maybe they hot drop them, maybe they spoil their dreams. I mean, we've seen in the past here, Hot Jukes. I'll tell you one thing. I bet you a lot of these squads wish they could play 5 matches today, but they can only play 2 more. You know, that's the only opportunity, the only chance they have to put some points on the board. And with Miramar coming up, it is definitely going to be a stark difference in play style that we're going to have to see coming out from these squads. Regardless, though, I want to see the scoreboards. That's what I want to look at. I know that's what all the people want to look at. Let's go ahead and pull them up so we can see exactly how many points these teams need. La Nostra Ice holding on by their fingertips. România merg pe locul 2, nu-i problemă că se califică. Daos Legionul e pe locul 9, echipa de român, Daosul se califică. No Hate e pe locul 15, No Hate. They're in danger. They're in danger. And now, Local Nostra Power, I think they're going to be in danger as well because there's still 2 matches left to go.
We've seen how easy it is to put up 10 points on the Avem doi board echipe for a până lot acum of these teams, but calificate, there's still quite a few squads that are going care to se need to do that. califică sigur. And this is what the first E team Daos, was. Let's Legionul și go Pro ahead and take it Romanian, over da, the 100 de second, 'cause puncte, that's gonna Daos, be nu poate important să, as well. 103 chiar. Diamond hands, Pas, bro. băi, la 78 de Diamond puncte hands. și Looking 4 at your 1 ice clan la and 78. power. They got Ba, o diamond hands. șansă, They're să holding zic the așa. line right now and hoping that the fast boys, hoping that Scrim Asta aia Farms, sunt la mixed 14 squad, puncte dacă trec. Exotica, Lions team, Și and 4 even 1 shoot to clau. kill. They're Ăsta, hoping that they get the goose la egg. 16. They're hoping that they get Scrim taken out Farm, 13th through 16th position. But with 2 more 20, games to stai un go, pic. Locomotion Da, dacă Ice, fac pas pe they're aia și not 4-1 participating sau oale in de acolo. today's matches. Same Și thing with Scrim-ul e... Locomotion Power. So all they can do is sit on the sidelines and hope they have enough points here, Hot Jukes. They just gotta hope that Da, fără mine Pubg echipă de doesn't favor extra. the Fast Boys, Scrim Farms, Mixed Squad, Exotica Lions. I mean, to be honest with you, Iroza Blea pe that might locul happen because 28. 12 points, as easy as it is to get, it's also as easy to Cum să not nu get. joace, mă, am I mean, făcut it's acum really a puncte. 50-50. All you one good game and you're Mai au in șanse, da. from any of these teams. One good solid match, Depinde ce fac and Fast they're Boys moving on. și If Scrim they Farm. are not able to Ce get să that fac though, slujerele, mă in uite the aici. next 2 games, their tournament life here for the spring split is over. So if you're mixed, Ah, if nu mai you're a joacă fan of acum, am mixed squad, înțeles. Fast Boys, Scrim Farms, all these squads that are playing today still here. I mean, shoot to kill. Now they have 62 points on the board. If they pull one more game like they did at the start of the day, that might be their ticket punch. So we'll see. That 90 points though, that is the threshold for all these teams. That's what every single one of these squads need to get. So they're doing the math. They got to figure out their play style, and they have to get it done. Shoot to kill, they need 28 points. 2 more games to go. They need 14 points per game. Just to tie for that top 16. I'm kind of rooting for Shoot to Kill, though. I'm not going to lie. I mean, they started today in 30th on the overall, now currently in that 22nd position. I love me a good comeback underdog story. So, hey, Shoot to Kill, 2 more games to go. We saw you last game. We saw you guys playing Edge, right? But Sandhawk, the Edge, you got sandwiched. Are you going to continue to play Edge? You know, play a little more aggressive? Jukes, okay. I asked you this twice already, all right? Sau dacă nu amândouă, așa zic și eu, Alex Chirică. Imagine, close your eyes. You're the coach for Shoot to Kill, all right? Your team, strong game 1. Weak game number 2. What do you tell them? Coach Jukes, what are you telling Shoot to Kill right now coming into their second to last match? I would tell them, look, you got to shake off game 2, 100%. I was like, look, you had a great, phenomenal game 1. You did exactly what you're supposed to do. That bought you a little bit of breathing room. So you could afford to have one bad zone game. When it comes to game 3, though, you cannot screw this up. Like, what I would say is focus, get some really strong rotations, play as tight as you did in match number 1. And if you do get really harsh zones, honestly, I would say play way smarter. Like, don't get in any crazy engagements. Just try to sneak your way in and get into that top 5 because you got to put points up on the board here and then hope you're able to get finished. Now, if you do get a really strong zone in game number 3, frag out your mind. Like, do everything you did in game 1. Like, go crazy, get some points on the board just in case game 4 you go through some kind of issue. So we'll see. We'll see what's going to happen here. That's what I would tell the team. I hope that they're getting ready and get locked and loaded because I know I can hear the footsteps coming, Dave. This plane's almost about to get loaded up and ready to go here. Coach Jukes right there. Inspiration right there. I mean, that's the battle cry that they needed. So best of luck to all of our teams. Ladies and gentlemen, the players, they are loaded up on the plane for Miramar, the final Miramar of EUS group stage. Ladies and gentlemen, let's get into the match. Let's go. Să nu uitați să apăsați și pe like-ul ăla, să dăm un share cu YouTube. Plane here, flying all these teams into this crucial match number 3. Man, these teams, I can only imagine the pressure that they're going through. It is intense. You got to be able to show up here in the end. Mai e meciul ăsta și încă to get unul. it done. And we'll see which squad's going to get done. There's a beautiful playing path, though. Dead center. El Pozo's in play. Los Leones is in play. Honestly, this is one of my favorite playing paths in Miramar. So none of these teams should be too upset when it comes to at least where their drop spot location is going to be. Locomotion Rice not playing right now. 16th position. We are in Miramar. This might be that
final game that finally melts the ice here, Hot Juice. And Pe locul 2 e fără we'll see. mea. Fast Boys looking for a huge game. I mean, honestly, if you're Fast Boys, just a consistent game right now, some solid points. We saw last game actually, Luffy able to get 10 points, get in that third place position. You know, that solo member from the squad able to avoid all the danger, let the snakes kind of battle it out. And man, I mean, so crucial. If the Fast Boys, if they can do that 2 more times, Luffy's game number 2 right there is going to be exactly why they qualified, right? Just the ability to survive and get those much needed points. So circle number 1, it is up. We see it. We see a couple teams kind of huddling around each other, and then we see about 3 teams on the outskirts. What sticks out to you? Oh, it's this fight right here. It's this fight right here. You can see you got Team 15 against Team 18. That's going to be none other than Gaijin Ronin right here against Rozavlia. Now, Rozavlia, and I don't think it's going to be possible for them to move on. At the same time, when you look at Gaijin Ronin, they're in 30th place. So these are 2 of the bottom teams. Just kind of going at it right now. And, yeah, they're not going to be moving on. So right now, honestly, I'm looking at the kill feed. Shoot to kill. That's a team that's in contention. That's a team that we really got to focus on. You know, so this fight, pretty negligible, whoever gets these points, unfortunately. But we'll see, you know, how these other teams are going to be able to put some on the board. Aren't really seeing much from Gaijin Ronin here today, so it is nice to be able to highlight them in this fight. It is going to be a 4v2 here. Cosmo with the shotgun, that pump and dump. UCU as well, and it's just an all-out shotgun battle. BB popping up there, spotted, taken down, pumped to the chest with that 12 gauge slug. But Cray, a little Cray over here. Doesn't care about the shotguns. You can have all your shotguns. You know, you miss your shot, you hit the wall behind you. Well, Cray has these bullets right up close and personal in your face. They were able to get BB back up. So Gaijin Ronin, 30th position on the overall leaderboards, right? They minimum, if you are, you know, they're looking at 2 chicken dinners. So they need this chicken dinner and next chicken dinner with 15 kills per game. So a chicken dinner, 15 kills minimum. 2 games in a row. Wait, no, that's going to be barely enough. Yeah, so 2 chicken dinners and 15 kills minimum, like bare minimum. Yeah, to tie 16th place. That's just to tie pretty 16th much. place. Yeah, pretty much. So we'll see what they're going to be able to do. I mean, that I believe they could. I mean, they haven't done. I mean, let's put it this way: they would double. That would mean that they have doubled the amount of points that they have gotten in 2 games than they have gotten in every single game they've played so far. Now's the time to do it. If you're a Gaijin Ronin fan in the chat, now's the time. Now's the time. Let's go. Let's go, dude. I mean, you guys are the Ronin, bro. Bust out them swords and get into action. Because you know what? I honestly hate teams that give up. I hate teams. I hate players that just say, you know what? We don't got no chance. Let's just, you know, write it out. Heck no, bro. I mean, if there is a 0.5% chance, you play your heart out. You do whatever it takes. If it means having a hot drop and just frag out of your mind, the chance is still there. And when you got, I mean, the opportunities that these players get when they move on to the next stages and move on to like PMGC, it's life-changing. It genuinely is. So you got to put all your cards on the table, no matter what kind of situation you're in. I mean, it is so much money on the line. And not only that, these teams, they had to qualify to even get here. So in a sense, they already made it past one stage, right? They made it past one stage to play here and be considered one of the 32 teams for PMCO group stage. And hey, that right there, that's an accomplishment in my books. And talking about getting those accomplishments in, those achievements, 7 Esports, another squad. Now, they might not need 2 chicken dinners and 15 kills per game, but they could definitely use it. They are going to be there in that 26th position. So currently, nu mai se joacă deloc, azi e ultima. Nu, azi e ultima zi, astăzi vedem ce echipe se califică. E ultima zi azi. Of tonight. So we have a lot of teams in this lobby who
right now, this game is really all or nothing. If they do not get that chicken dinner this game, last game, I mean, it's a GG. Yeah, hey, thanks for playing. You know, hopefully you do play it, obviously, for the competition. But regardless, you know, if you get that chicken dinner with, you know, fragging out and killing everybody, you probably still won't make it. So this game is crucial for a lot of teams. And this is one of them. Another one, mixed squad, running out there in the open. Losing a member very early on, not something you want to see. And hey, Unseen, no, don't take the bait, Unseen. Not even gonna have the chance to, but that right there, that's risky business to me, Hot Jukes. Just to see Unseen also in the open after watching her squad mate get taken down, that to me, very risky. I don't get it. I just don't get it in general. Like, what are they doing out here? Like, you had such a great playing path. You should be running out in the wide open in circle number 1. Honestly, no excuse, in my opinion. You have to have vehicles, and if you don't, you move together as a team. Like, this is just a throw, in my eyes. Shoot to kill, I'm gonna have to put them in the same boat. They're way too split up. They lost a member because of that. They do not want to be able to lose anymore. They did get 2 kills, but they need still a lot more and a top placement if they want to move on here. So a mixed squad, completely split up. They need a good chunk of points. They need a couple top placements if they want to make it. And they are not playing as a squad that's looking like they're gonna. So they got to be careful here. Koa cannot make a noise. He has to get the flush. Oh, and they're pushing all together. I mean, GG. Oh, no. Like, this is what I mean. This is strong play. This is strong play. Yeah, really well done. I mean, look at this. Hate's doing exactly what they're supposed to. Hate did exactly what they're supposed to. Regardless of this is an open building, they still played together. They were not going to take the risk of just sending it in one by one, because that would have been 1 knock and 1 thirsty. So very, very heads up play from Hate Gaming EU. This is exactly what you're supposed to be doing. Mixed squad, all the other teams that are watching, do exactly what this squad's doing right now. Very smart. Look at the mini map. Look at this. Look at this. Unseen. What are you doing? Wait, are you gonna take the 1v4 here? What's the play? He almost got bodied by a 3XM7, bro. Like, so what's the plan? Like, so run, mixed squad, they're in 20th place. They need to take a page out of Luffy's last game. Luffy last game was able to avoid the danger, was able to get themselves a 3rd place finish and get those 10 placement points. Unseen right here, bro, you know, we get it, you know. I don't know what they're doing. They got the blood in their eyes, you know. Let's say he gets a knock. Let's say he gets a knock. What do you do? What do you do? You get a knock, great. Then what? You're not gonna get the pickup. You're not gonna get the thirst shot. At least I guess that's true. That's true. Well, that's the mindset, but that's all you're doing. Because they're in 20th place. They could actually do it with 2 more games to go. They could actually still qualify. Like, the chance is there. Meanwhile, looking at teams beneath them, if they don't get a chicken dinner, like their ship has sailed already, right? When we look at mixed squad, they don't necessarily need a chicken dinner as much as just some consistent placement points. So if I'm Unseen right now, if I'm the squad mates on the sideline, I'm like, Unseen. Be Unseen. Live up to your name, all right? Just literally. Yeah, like, don't make a sound, don't make a move, just play the zones. Bro, like, literally your name, right? Be Unseen and play it slow. Because literally that's all you could really do, because he needs to put up some points on the board for the squad. He goes out now, it's a goose egg. It's 0 points. And as we see right now, another team that we kind of keep an eye on is Exotic Alliance. They're in 21st, so they're right below that threshold, right behind Mixed Squad. If they get a good game here, they can have a really good game in the final match, and they should be able to make it. But a lot of these teams, it's do or die right now, this game. We got the Pandas on the outskirts. Pandas kind of separated. Their squad mate TI still in the approach. They are slowly working their way on up to Exotic Alliance and their compounds here. Beg for mercy. Not in the compounds could play a huge role right there. Nightmare with a nice grenade. Here comes Beg for Mercy. This is your moment to push up just a little bit, get a little closer, and really catch them off guard. Because Pandas, they're not playing together right now. They're kind of split. They sure are. And look at this. I love to see this this
There's pressure now coming from Exotic Alliance because they got to realize that they need these points, but you don't want to push up by yourself, Beg for Mercy. You want to wait for your squad to start putting this pressure. Nice finish. Cool. Be able to go ahead and steal that point. I like how he just decided to move away from that. Now it's a for sure 4v3. If you're Exotic Alliance, you want to be able to get these points on the board because you're a team that definitely needs to have a good game here. Don't want to lose anybody in the process, though. Don't want to lose one member. And right there from Beg for Mercy, that was that revenge from last game on Sandhawk when Beg for Mercy pushed up on themselves to try to get some thirst. That right there, that's gotta feel good. You know, get that one quick thirst and then pull back to your squad mates. Learn from your mistakes. Don't stay pushed up by yourself. And that's exactly what they did. So now, Exotic Alliance, they got the 4-man advantage up against the Pandas who, you know, they are still split up. They are still split up here. Yeah, I wouldn't be holding these buildings, to be honest. There's just not enough angles from them. It's a really tough spot to hit from, and everyone's going to be staring at those windows really, really tightly. That's just my opinion, though. Everybody has different preferences. Because to me, it's all about having the opportunity to be able to really get rotations, other off angles onto people. But if you're holding this building, like there's only so many windows that you can look through, and every single person on the other squad is going to be looking straight at him. Pandas currently in 5th place, playing this one a little slower. They recognized, okay, it's still very early on in this game. Yes, we are in 5th place, but we still don't want to be giving away points for free here, especially for teams trying to qualify still. So we start to see the map open up just a little bit more. As I say that, it closes a little bit more. Fast Boys, very strong position. Now, the thing that worries me, though, they have GSG, and we've seen tonight, GSG, they are on point. You know, they are on point. They can hit those shots. And Fast Boys, we tend to see, they like to go for placements. So we're getting into engagements. So Fast Boys are going to need to really keep their head on a swivel and avoid overextending, avoid peeking windows and exposing themselves there from their safety and comfort of the compounds. Yeah, if you're Fast Boys, you just don't want to go out early. I mean, even if you got just placement, where you're at right now, the leaderboards, that wouldn't be too bad. So you just got to make sure that you play a nice, good, consistent game, put up a good, solid amount of points on the board, that hopefully do it last game. But right now, with their position, I can't lie. I'd be like, stand up. Let's start fighting it out because this is a really good spot for us, and this could be our chance to just get into that top 16 right here, right now. Let's not risk it to the last game. Let's put it all out on the field in this great spot that we have. So we'll see how they opt to play it here. So that's true. That's true. Señorita, it goes back to what we talk about, like, do you change up your play style, right? Like, do you change up your play style now when it really matters? Deci meciul ăsta tu face SF-ul și cu ăștia puncte meu. Fastul face puncte că sunt sus pe munte. What makes you like an adaptive team, you know, to be able to take advantage of when you have an advantage, right? To kind of eliminate any risk involved. I agree. It's just like with that position, to me, standard play is being aggressive right there. Like you have to. Like you gotta just realize, hey, I got a huge advantage. All I gotta do is shoot at everybody coming on in. I can't just hide and wait for teams to push up on me for free. So we'll see if they're gonna do exactly that. We see that little mini shots coming out from Andy. But yeah, I mean, it all comes up to them. Look, Luffy does get a kill on the feed. Te fac nu costă niciun ban pentru că nu am loc. Salut, salut, Ender. For the Fast Boys. So it looks like they are starting to get some spots and get some knocks and finishes. Niciun ban, Cristi, că nu dau moderator pe bani. Oh, but look, GSG, we see the kill feed as well, right back on to Levi. So that's going to be a really important fight. I'm sorry, yeah, I know guys in Ronin, unfortunately, they're in 30th place, so I'm going to be looking at a lot of squads that are in contention here for the top 16, just a little bit closer. Yeah. We're just keeping everybody up to date. You know, the scoreboards, two more games to go, and honestly, it's going to be the deciding factor on whether or not your squad that you are watching, you are cheering for right now, makes it on into that PMCO finals, the best of 16. And up after this, so we'll keep you updated as best as possible. I want to say this: when it comes to guys in Ronin, they get 15, 20 kill chicken dinner here. They get all my attention. I'll say that right now. 100% of my attention's on them. But until then, yeah, it's gonna be tough. Where's Unseen? Did they die? I'm trying to look.
Okay, well, next zone, fast boys. They're gonna be right there on the edge, but they did receive a knock on their end and even a confirm from GSG, so they're not gonna decide to hold down their spot any longer. They're gonna be repositioning. Gajin, Ronin on the southern end right here on the high ground. They could have a really strong position to gatekeep and get those 15 kills that they need to acquire to get the Hot Juke's attention. But one of the Pandas by themselves right now, 2 members of Scrim Farm, make that 3. Gonna be investigating these open doors. Remember when I said, you know, we looked at 8 Gaming, just how well they did when it came to pushing that one building. And by the way, I haven't really commented on it. We haven't really been talking about it too much, but Hate Gaming, they're in first place now after the past couple of games. Băi, mai ușor cu albastrul ăla, bă, că mă zăpăcit să mor eu. The way that they rated that building, it proves to me exactly why they're in first place, because that's exactly how you're supposed to play those situations. Ooh, 77 kills, 74 kill points. That's a team that's got it all going on, the best of both worlds. And laying down in the open, Hate Gaming, Jaja with that mini is going to take advantage of that one. Points right there, trying to make sure to solidify themselves in that top spot. And really needing to try hard this game. 7 Esports Destroyer is going to be chunked down, bleeding on out, and popping back over here on Gamers Unite. Fast Boys, this is one of the teams that we've been really highlighting here because they have a big opportunity. They're literally in 17th place. One more placement left to go for them to be able to punch their ticket onto the next round. And they gotta, this is a great chance for them to do it right here. Oh, look at this shot. Oh, the car 98, but it's not enough. It's a shot in the, back. It's a shot in the back. I ain't gonna lie. Man, if that was real life, that, you're out of there with that kind of shot. But, you know, this PUBG Mobile, baby, you know, like, Card 88's PUBG Mobile, okay? I've said it here. I said it here first, please. Cred că dați una pe SF să mor aproape de zonă SF-ul. Night target. They got a ton of supporters in the chat. Chaos though, peeking right there, getting that spray down, immediately spotted. This is gonna be no limits. Grabbing the bull by the horns right here. Yeah, no limits. Right now, they're in 14th place, so they're safe for the time being, but they definitely want to put some points on to really just separate themselves to ensure that nobody passes them up. Right now, look at this. This is Team 11. This is shoot to kill. A huge squad. Oh, yeah, and they are rocking just the solo, so not a great real game for them. But if he can have this solo player be like Luffy in last game, oh man, that was a great nade from 7. Saw that in the kill feed. That was like 3 knocks or just 1. That was great. Unfortunately, we missed it. That was a great play though. 11 teams to go. I think if I'm the solo from shoot to kill, I'm just gonna stay as close as possible to no limits without being spotted by no limits. Let no limits be your little bodyguard. You know, let them push the waves in front of you. Let them clear the path for you. Just keep your eye on them, and also keep an eye on the blue zone because we're looking at it right now. Don't underestimate the 1.1 times speed, all right? You cannot underestimate that one. So we'll have to pay close attention, you know, shoot to kill, looking for some solid placement points right here. And hey, this is that fight that has been on the cusp of erupting for some time now. The Fast Boys versus GSG. Well, they're going to be forced now to take this fight as that next zone does shift, and they are no longer favored in it. Yeah, now Luffy getting beat up by that Molotov. I'm sorry, that grenade. Here comes another one. If it gets a good bounce, Luffy could be in big trouble. Okay, this does end up being a little too short. Hits that pillar. So the Fast Boys, they need to get moving. Here comes the zone. It's starting to close on them. And that member that's up on top, I don't think he can get down. So Jury really needs to help Luffy out in this position. Or Luffy needs to run to him, to be honest. GSG not giving this one up. Gonna be tossing another grenade. Luffy is going to be spotted, not by GSG, but Gamers Unite. Right there, and Fast Boys, I hate to say it, but they're getting picked apart, and they're in 17th position on the overall leaderboard. They cannot afford to get get over that hill just in time. Very fortunate right there, but they're gonna have just a solo left to try to pull that Luffy play. And not only that, to make matters worse, look at this terrain, Hot Jukes. Look at this. I mean, a lot of openness.
it's gonna be a bloodbath. Let's No go, Limits Ivan, over here Zola. making a push onto Gaijin Ronin. Once again, Gaijin Ronin in so many fights this game. They have been non-stop. That's a nice little pre-nade right there. Acum They're Mihai, waiting for nu that to seara. go off, and now Dați they're vă gonna like start acolo, mă pressing ajută up. mult de So, tot. Gaijin Ronin not giving up. I love to see this from them, but they need. Față de they got 9 se 9 califică kills. 100% și dau Legend. 10, Gaijin Două echipe de Ronin. românești. No Okay. hate-ul sunt acum Alright. hau. You They got want me. your You got my attention. eyes on you. They want it. your They want it. attention. Well, I want to see it. I want to see Iau it. și zona 10 TP-ul și kills. fac puncte. There's Uite cât still noroc. quite a few people left on here, and they got a full squad up. If they can secure this chicken dinner, they don't have really the best position when it comes to zone, unless the zone does hard shift south to them. We'll see. But man, maybe this might be the door. Mai I fac mean, și fast this would be câteva insane, puncte Dave. acum meciul They're ăsta. 30th what it place is. at the start of this match. That's Nu știu, what după it is. meciul ăsta depinde ce face 30th SSU acolo. place. That's the number, man. That is the number. So if they can get 5 more kills in the chicken Da, dinner, man, Fastul a murit pe man, that locul would be 8. a 30-point game. That is what they needed to actually have a chance to make it into that top 16 in the final match. And it looks like one of their squad mates, maybe SKS. Ooh, just waiting to take these shots right now. Waiting to take those shots. And that's Ce gonna e be aproape în zone zona de lines right in SP. their sight lines. Zone. They got zone pretty much. They got the high ground as well. They could be getting the chicken dinner here. Oh my They goodness. just could. This could be it could be their chance. This could be their chance. They need to put up some big points. Yeah, at least they need to secure at least second place without a doubt. Honestly, they need the chicken, but at least second. That is exactly what they're going to need here if they want to stand a chance at making it into the next one. And then not to mention, they're going to have to pull up the same thing. Are, sună bine și They have to pull TP-ul. up an insane match. We'll see who's going to Dar end dacă up se on mai top arătăm și here. alții, au noroc. As this TP-ul ăla zone e is starting to pușcare. close in the next 5 seconds. Let's go. They need to take advantage of this zone right now, though. They have a huge buffer between them and everybody else. Nobody can push them for the most part. So if I am them, I'm going to be popping tires right now and eliminating the utility for my opponents. That is the game plan. That is exactly what I'm going to be doing here, as a lot of teams are going to be playing the edge right now. This is going to be the Pandas once again. Okay, talk about dedication. Talk about dedication. Bazooka, though, with the bus explosion from Nightmare. Nice. Oh, that bus. Yeah, not the cover you were expecting there, Bazooka. You got blown up, man. Blown to TP-ul, pieces. da, nu? Man, that's all she wrote. Am There murit de goes la Scrim SF. Farms trying to push up onto Gaijin Ronin, and Gaijin Ronin not giving it up just că ea doi yet. mi-au Putting zis some un great pic. shots down the field. Oh, a little tight peek. Just a little too close. Not able to catch Bag for Mercy. You know, Cray wants those shots back. But he's going to blow up that vehicle. But now they are in zone. They have this bus as cover. So they have a pretty decent position. Just got to keep on playing. I would honestly, they need to play this even more aggressive than they are right now. They got to get as many kills as they possibly can. 3 more kills is all they need to get 15 kills. Ooh, so close. Not quite there. Dau Legend și But fără these mine shots sunt will be calificat 100%. alerting Cray. Cray might be able to pop up and take advantage of the Pandas Acum playing ce a se little întâmplă, nu loose știu. right there. Cram was able to get the pick 'em. Honestly, Gaijin Ronin, we gotta pay attention to him this game. It is so crucial for them to get this chicken dinner and the win here. I mean, this could be it, Hot Jukes. Without a doubt. I mean, this is huge. This is huge. I ain't gonna lie. I had my doubts, but they are really showing up in match TP-ul number văd că sunt 3. cuminți acolo în They're going to sână. need to do the same thing in match number 4 if they want to stand a chance. But this is a great TP-ul ăla de un nou. little shine of light onto this Gaijin Ronin team, showing that, hey, guess what? TP-ul Yeah, a we had murit a pe tough locul few 5. games, but we're showing up here at the end. A, nu, pe 6. Cray looking to make some moves right here. Looking to make some moves, some money moves. Baker also on the opposite end of this one, going to be taking some shots onto Exotic Alliance here. Pandas down to 2. Dar nu merge Gaijin TP Ronin comanda de cade, că n-am with 3. activat-o. Trying to do everything in their power to make sure Exotic Alliance don't make it out of their compounds for free here. Oh my goodness, shoot to kill. They still got their solo alive. This is great. Huge for shoot to kill. Huge for shoot to kill. And honestly, it's huge for, and it's also huge for Exotic Alliance, because Exotic Alliance are in 17th place. So they're trying to Exotic push Alliance pe past levelul și into altul. top 16. This is a great game for them regardless. 4 teams remaining. Oh, there goes shoot to kill. So shoot to kill out in 4th place. 3 teams points. remaining. Pe 21 Exotic And Alliance. Beg for Mercy and Nightmare. Mamă, The zone ends up zona. going towards them. So that's a really good opportunity for Exotic Alliance to take advantage of this. The Pandas, they're good to go. Pandas are top 3. So we're going to see them for sure in the next round.
but this is honestly a battle for points between Gaijin Ronin and Exotic Alliance. Both teams that need them severely. Oh, caught out. Cray. Ah, no way, Cray. You know, with that YOLO push, trying to reposition. They knew the Pandas were over here too, and I don't really see a lot of suppression fire. I don't see a lot of Molly. Woo, right on top of the Panda. Ah, mă, mi-a rămas să-și iau ăștia, fii atent. What's for dinner? Răsturnare de situație să mor. It's Panda. Grilled Panda. Grilled Panda. Grilled Panda, man. Grilled what Panda. a play from Exotic Alliance. You got Cram still alive. Oh, he's gonna get caught. No helmet. And now it's just one remaining member, Faker. Can Faker make a play? There you see him. The shimmy's coming out through the smokes. But man, Exotic Alliance, this is their game to win. They have position on Faker, big time. Another Molotov burn. Burn baby burn on a Faker. Will it hit? How far? Vai să mor, ce molotov a dat ăla, du-te direct. Exotic Alliance! Ce răsturnare de situații, să moare Giana. What a Molotov finish! Ce molotov a dat ăla, mamă. Kiss. Beautiful, baby. Pasul câte puncte am făcut? 2. Am mai apropiat 2 puncte, 4 puncte. 10 puncte rămase de la pasă aia și... the menu, Exotic Alliance, man. They were right in the menu this game with these mollies. Able to get that winner chicken dinner. My goodness, nightmare. The golden arm right here. The golden arm. 2v1 though. Faker on the side of Gaijin Ronin. Regardless, Gaijin Ronin, not the chicken dinner, all right? But they got a buttload of kills. They got that second place, which is also 12 points. I'm going to say it for both teams, Exotic Alliance and both Gaijin Ronin. That is exactly what they needed. All right. That is exactly what they needed. Exotic Alliance might actually be in top 16 now. I don't know. It's going to be so close. It's going to be so close. Regardless, Gaijin Ronin was in 30th place. Even with their finish here, which was so strong, they got 12 kills in second. They needed 15 and first. That's what they really needed. Regardless, getting 12 kills in a second place is a massive finish. I don't know, man. I honestly, I don't know what's going to happen. I mean, this is so crazy. I can't wait to see the scoreboard. What do we give it? Okay, ladies and gentlemen, get everything that you have already, everything that you need, right? Go up, go get it. Because when we come back after this break, oh man, is it gonna be a doozy? So we'll see you guys in a few minutes. Don't go anywhere. Da, paturile meu se califică. Nu știu, vedem acum ultimul match și ăsta decide ce se întâmplă cu noi. Dacă au noroc sau nu au noroc. Totul de calificare e numai pe noroc. Rozul nu are 6, nu. Era pe 15 până acum, vedem acum ce se întâmplă. E 2500 de euro. De dolari, cred că ceva de. Nu știm, vedem acum ce se întâmplă, bă.
puțin. Dăm așa un meci cu ăsta pe... Da, unde audio ăsta, mă? Audio ăla. Dăm așa un TDM repede până începe ăla, că-s atent. Unul mai e de acolo, acum vedem care, cum se califică. Schakel pe 1-3. I need a weapon. Team match, let's go. לא הבנתי אבל איך אנשים יכולים להיות בעונה 3, כאילו... מי הבין את המשחק הזה? The blue team has scored for the first time. The red team is לא, וואי, למה נתנתי? זה הבלני. פרצתי אותו עם 3 כדור. Te pup, Carina, ce faci? expired. הלו. הלאה, מה קורה? Do you know Hebrew? לא, אני רק אסיסטים. מה יהיה? Nice shot. Enemy down. Reloading. Nice shot. Target down. Cover me. לא עשית הריגה אחת כבר שנים. Începe la dăm înapoi și ne uităm bună bună. sunt camperim. Sunt הרבה. גם אנחנו, תכף נהיה פה לפוריון. כמובן. מה החיים שלי? Mai băgam aia, nu auzi că l-am dezactivat? וואי, שחקן מעולה. יש להם כמה שחקנים מעולים. Băgam i-aș gura tău în slide-ul tău. Depinde meciul ăsta, depinde acum ce zici. The red team is in the lead. Nice shot. הבנתי איך הוא הרג אותי. וואי, זה המשחק הכי גרוע שלי בחיים. לא יודע, אני עם 7 קילים שאת כולם עשיתי על ההתחלה ולא עשיתי עוד קיל אחד מאז. Vedem acum. Uite-l cu aia cum îmi dă la 90 de FPS-uri, tot 90 în gură. זה שחקן אש. עוד לא כזה. אפשר קאבר? Te futu 90 de FPS-uri în gură. Păi și pe la unde stă, mă? וואי, פעמיים שלחתי אותי. Hai mă, uite kill-ul cam de gagica aia, mă. Killing spree for the blue team.
Cam ești curat grănuza, mătia meu. Să canim un limb. Dar nu, că pe la ce legătură, dar... Dead! Reloading! Excellent work. Great, you're about to win. Blue team is about to win. Esse cercano. Yala, shall No mercy! give us chicken. Yes. Boy, No. Ah, One kill. No! Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Oh, pe mine. Victory. No! Ai dracu de ochiată. Nici cum n-ar fi Zirax, că nu mai știu ce. If they're going to be able to hang on, man. If you're a local Nostra Ice fan, you gotta be just like, oh, you Deci gotta a rămas be pe loc așa, pe really 15 nervous la right now Hetu, because this is crazy. pe 16 No la Hate has Nostra. 91 points, so even No Hate can get passed up here if they're not careful. So No Hate needs to show up. Gamers United Nations 96 points. Got to be careful. Let's go ahead and move on to the second page. Let's move on to the second page because that's what we really got to look at here. Exotic Alliance. After that game, they needed such a huge game. They have 87 points now. Deci dacă fac ea Look at Nostra Ice holding the line though. 10 Holding the puncte, line. I mean, 90 pastul și points. Man, that's okay. So let me do the math right now for you, Hot Juice. Let me do the math and then I'll get you tape. All right, 16th place to 17th is 3 points. 16th to 18th, 9 points. 16th to 20th, 34 de kiluri are No Hate. 16 points. And Da, tell deci me, dacă cut fac me off ăștia when you think that line is drawn in the sand, all right? Exotic să 16th to facă 5 puncte 21st, 16 points. și fast ăia, dacă 16th fac place to 22nd is 22 points. 10 And then puncte. 16 Au to kiluri mai multe. 10 24th puncte is fastul și 42 ăia. points. Asta e, dacă moare ăștia I două think echipe the line au might be 6. drawn at the 22 points. GG. Yeah, I GG think Guides it's and 22 Ronan. Yeah, points. they honestly needed a first place chicken dinner. They needed like another 10 points on top of that. So it's unfortunate they had, but that was a great rally, I think. So if you're a Guides and Ronan fan, you got to hold your head up high because they had a really great game in the last one. Unfortunately, though, it's just a little too late as far as this total point score goes. But yeah, I think 22 points. That's where the line is. So mixed squad is literally on the tail end of that. And in order to get that many points, that's chicken dinner, baby. That's a chicken dinner. And what is that? 7 kills? Yeah. So chicken dinner, 8 kills. I mean, talk about leaving it up to the last game. I mean, talk about leaving it up to the last game. It is doable, but you need a massive game because here's the Deci problem. fastul și Exotic, dacă fac acolo, dacă fastul face... It's not enough. It's not enough, dude. They need a chicken dinner and they need the kills. Hai că da. You need to have both. You could end up with a. They can De play ce it să nu soft. se They can get califice, the mă, zone. Marius? They can De play nu a se chicken dinner califice. and get 3 kills. Alea You're not două moving să on. facă puncte. You have 2 chicken dinners and you're not moving on. Exotic ar mixed putea squad's face, că nu-i reality right multe, now. adică They 4 punctele need trebuie și to un kill kill. 2 squads and Sau get the două. dinner. And if they don't get the dinner, they need Deci to la kill one more Exotic people in trebuia that. 5 puncte și Real So what trebuie it is what it is, numai and that's 10 the puncte la situation that fast they're in. boy. We'll see it. I mean, is it possible? Absolutely. But right now, for local Top Nostra 16. Ice, you are hoping that they don't do that, and you're hoping Exotic Alliance doesn't get 4 points. That's what Hai you're să dăm hoping. ultimul meci. Yeah, I mean, you're like, no. It's not happening. Not like this. Not like this. No. Not like this. All right. So Exotic Alliance, 4 kills. Okay, 4 kills is all they need technically. Done. And they need to outlive Fast Boys, Shoot to Kill, Scream Farms, Mixed Squad. So they need to be paying attention to the kill feed, right? When it comes to which teams are getting wiped out.
and also at the same time making Salut, sure Răzvan, not to get ați dat wiped și voi out un like acolo, themselves. mă So ajută that's a lot mult. of pressure here, Hot Jukes. It's down to the wire. It's down to the wire, baby. Every time Faci we și do noi 700. high-end comp PUBG Mobile, I mean, this is the club open. We've always seen some really close matches. I mean, we saw some big teams already in other leagues get taken out. I know that Godsend didn't make it, which was a really big surprise for a lot of teams. I mean, it's crazy to see even at this stage, this is a very high level of gameplay. Everybody here is trying to make if you move on, the chances of you getting thousands and thousands of dollars is there. If you don't, it's back to the drawing board. Got to wait for the next split. So we'll see. Oh man, I keep saying we'll see, but we're about to see. We're literally about to find out right now, baby. I mean, this is just so nerve-wracking. I can only imagine. I mean, I've been in this situation before personally, and the nerves, the adrenaline is through the roof, and I can only imagine how each one of these teams are failing, especially since there's so many of them. So many of these squads are going to need to have this type of play style to move on. And in all honesty, that's going to mix things up. That is going to mix things up because the last game, oh man, I mean, people are going to be pulling out some strategies that they've never done before because they're in a position that they need to. So I'm thinking, I'm hate gaming right now. All right, number one, 157 points. Question for me, if I'm hate gaming, who am I dropping on? Who pissed me off in the past? Is it gonna be exotic? Is it gonna be fast boys? Is it gonna be shoot to kill? Who's gonna get clapped? Because even if they hot drop a team and they take out maybe one, maybe two members, that right there, that might be a GG. That might be a GG. So hey, hopefully no one pissed them off, man. Because I'm telling you, they have all the power in their hands right now. Well, let's find out. Let's see as we got the players in the play. Let's go, baby. Match number 4, the last match here of this particular stage. Top 16. 16 teams gone back home, or they're already home right now playing. But guess what? Vedem acum Adrian ce face. Hai, și stai tu mai It's over for them right here. So we'll see. We have a southern playing path. Wow. Nice into the south. Possible military island circle. That would be toxic. Wow. I mean, so if there was, okay, mixed squad, and this is not me being toxic, but I'm just saying if there was a game for them to really look back and be like, listen, we threw that. It was last game. You know, they were so separated. We saw them all by themselves in their own little individual James Bond missions out there on that Miramar. Look at this game. They're playing a little tighter, right? We can already see they're the first team to drop out. They're going to be next to each other. Hopefully not going to be spread looting again this match, because if they are, GSG is in their area as well. And GSG, they are a aggressive squad. So hopefully, if you are a mixed gaming fan, and I know there's a lot of people out there, they're in 22nd position and they need 22 points to reach the line for that top 16. So they can do it. They can do it. And looking on around, a lot of these teams are going to be parachuting up there to the north, and circle number 1. Wow. Talk about a spicy meatball here, Hot Jukes. Look at that. And that's a big break for mixed squad. I mean, because mixed squad, they're going to be trying to find some vehicles, and they're going to be heading up towards that George Pool area. So they're going to, if they can get there really fast, that's really the only thing they should be thinking about is like, let's get there because we're going to be set up really pretty. But they got to get moving. Right now, we're seeing a little bit of an engagement between, looks like Panda and Uncalled For. Both these teams pretty much punched their ticket, so that's not really too crazily important. But that is points that are going to be stolen away from the teams that need it. And one team that does need it, we talked about Mixed Squad, so many others. They like Mixed Squad, I can't stress it enough. They're in a position where they need a chicken dinner and 7 kills. That is ridiculous. Like, that means that you cannot lose somebody early on for some random mistake. Because leaving as a 3-man, the chance of getting a chicken dinner, it's low. Let's say they get blessed with zone, but they have to get the kills on top of that. So they have to have a perfect game if they want to move on. No pot, Julian. And the thing that worries me, all right, they need you as a coach right now because they aren't moving. They are still down there on the edge. They have the advantage. You know, they could have dropped, they could have got a car, and they could have picked wherever they wanted to go because nobody was in this circle. Păi dacă ai egal de puncte, se califică exotic, ca mai multe kill-uri. They popped in their cars,
they reposition to a spot that they are comfortable with. So they'll be able to get whatever loot they want. They'll be able to get whatever compound they want, as they're the only team, you know, right smack in the middle. Mixed squad spending a lot of time over there, a lot of time. But this fight right here, two teams that we suspect are already punched their ticket uncalled for, and Pandas is right there. So you made a very good call when you said these teams fighting each other. That's just going to take away points from squads who desperately need all the points. So faceți 700 de like-uri, ne mai trebuie 10 like-uri și facem 700 nebunii mei. Top 16. Yeah, I mean, there's a lot of teams that need them. There's a lot of teams that need to put points on the board. If you are the only team that really doesn't need to put points on the board is maybe Exotic Alliance. A top 5 finish with placement for them should be good enough. Maybe we'll see, because I mean, Fast Boys, all these other teams could still pass them up. But other than that, I mean, the rest of the squads are going to need to put some. You need to get some of those kill point numbers. That's what's going to really matter here. And a below 8 finish. Oh, that's devastating. It's over. So we'll have to see. It's a GG. Yeah, they end up bottom 8. That's all she wrote for a lot of these teams. Oh, gonna be an exciting game. Going to be an exciting game because what we got? We got 5 teams fighting it out right now to throw local point. That is the goal right now. That is the line for all these teams fighting it out. Exotic Alliance, Fast Boys, Shoot to Kill, Scrim Farms, Mixed Squad. Those teams right there. Pay close attention to them in the kill feed. If you are a fan of them, give them all your energy right now. Give it to them. Just send it their way. Gamers Unite Nation. You know what? Sorry, I gotta say this. It's like, it's funny how like we're talking about this, every single Loco Nostra Ice fan is just like, no. Like they gotta be watching this and just like, no, dude, don't give it to them at all. They want everybody to throw. It's so hard, you know. And I definitely can understand the feeling. So it's so crazy when you really kind of consider that, you know, us as commentators, you know, we have to obviously, you know, keep the storyline of these teams that are here. But I mean, for Loco Nostra Ice, they're just praying that all these teams just drop the big goose egg and go out early. If that would happen, well, they lucked out. They deserved it. Awesome. Yeah. But they did a great job yesterday, regardless. So that opened up the door and gave them this chance, this opportunity to even be in this position. Wow, look at this. Fast Boys. No, not the Fast Boys. Yeah, this is really huge. And you can see the urgency in their shots. Oh, they got Scrid Farms taking 2 members of the Fast Boys, and you know that those guys are right now just silent. Just dead silent, as that is just a devastating loss for the Fast Boys. Now, considering 81 9 points, they need just 9 points, Dave. 9. Make it 10. It's gonna be hard. Yeah. Make it 10. It's gonna be so hard. It's gonna be so hard now with only 2. Yeah. Ea nu mai fac 10 puncte 2. Oofs in the chat for the Fast Boys. Hey, but it's also a big class in the chat for Scrim Farms. Scrim Farms, 21st position. They need 16 points. 16 puncte trebuie la ăștia. Le mai trebuie 14, man. Nice little cover fire at a choke point. We saw the Fast Boys using that road, trying to just send it up there to the north. And, you know, that cover fire from both sides, from the duo of Scrim Farm, it wasn't going to let the Fast Boys out of there alive, and it was pretty clean. I ain't gonna lie, like you saw the Scrim Farms where they were doing those shots. Like I think we're gonna see like the fastest reactions, like the most urgency we've ever seen from these teams to get those kill points, because they need every single one. Scrim Farms needs it, Fast Boys needs it. All these other teams are pretty much după ăsta mai e meciul ăsta și pe aia. See like some insane flicks, I think here. Ton of urgency. Urât să te lauzi că ești cel mai bun și să te califici la limită. Time is no longer on anybody's side. Fiecare cu ce poate. Time was on your side yesterday. Right here. Ooh, Shifu getting some runovers. What is happening? Team Night Target. Oh my goodness, bodies are everywhere. Loki, the last one alive, going for that jump car, spray down with the AKM, but Fox from behind with the scar, saving the day.
That's not good. That's not good for all these people in the lobby because it's more kills gone, and that's Hate Gaming EU, the team that is currently number one. And Mulți they're care au gonna rog stay să number schimbă one, pe at least iPhone. for this group. So Vedem they acum right Atila. now, all they're doing is eliminating Rost points, Bosanoc. much needed points. Oh, huge fight, huge fight. Here's Exotic Alliance. Exotic Alliance, they only need 4 points. 4 points is all they need, and that could be one right there. And they're going for it. Andy, oh, you can see the hesitation though because they cannot go out. They cannot Din go out by spate. any means. Vedem acum ce But they face have 2 Exotic knocks Alliance already. ăștia. And this is under Ross Lee. This is one of the Uite-l pe bottom ăsta, mă, teams. Yeah, bă, they dar ce should să-ți push this echipa, mă, super cum hard. e? Măi, românașul, de Don't ce let ai him get the făcut? thirst. Don't let him get the thirst. Beg for mercy. I don't think I ought to be pushing up, scouting out that information. It's only a solo. You don't want to get taken out right there. And What a shot! zombie Did he get the save? with the cover fire, and they're able to get him up. Nu a They're able to murit. get Beg for mercy. I-a dat revive și s-o spatru. Hold up, did With they? 1 HP. Are they? They did. Yeah, they caught him. Dar ce That was cadumaș. such an insane play. Oh my goodness! They literally drove up there, and he went TP-ul se straight for bate the acolo. res and hoped his teammate got that knock, and his teammate was able to get that clutch finish just in time for him to be able to go for that res. Huge heads up play, and I think that almost might be enough kills for them. Fast boys. TP-ul ăștia vor de ăștia, gata, da. They're hunting him down. This is the last 2 members. The Fast Boys, Luffy, he's the last one up. He needs to survive here. 9 points is what they need. Asta e And gata. it's all on the back of Luffy. He's done it before in that Sandhawk match, but oh, he's in a tough position. In a 3v1 situation, it's all up to him. Oh, L-a and the shot luat. from the side, Au one 4 big puncte angle ăștia, mă. headshot is gonna shut down the dreams of the Fast Boys and open up the door for the Scrim Farms to possibly make it into the top 16. Exotica au până acum Fast 89 de Boys puncte cu astea punching their două. ticket right there. So close, so close. They needed 9 points this game, but Scrim Farms putting a halt to it, and hey, from one important fight to another right here. Shoot to kill. Another Se bat squad acum ăștia trying not forță, to caută get să se taken out. bată They și need să facă 16 puncte echipele, points, că so se scot one repede chicken oamenii. Mai dinner, sunt 4-6, one kill se could bat be it, toți, but da. they cannot afford to lose O să fie squad ușor mates de here. rotat, Craig de pushing toți. up with this grenade, got a nice grenade. Mai dă și Inflicted a grenada bunch asta, of ba nu. damage on the Dons, going for that follow-up. This could be it. Asta e o This dă. could take out 2 members from shoot to kill. Not sure where the other squad mates are. They might be dead for now. Aba nu. Okay, so they got 3 up. They got 3 up still, but Cray is not giving up. Asta e gata, l-a dus. That's a beautiful one. Done. That's the bounce. Look at that. Dude, guys and Ronin, I just love the Pe fact that faci, they're not băi, în giving up. dreapta, băi. I love the fact that they're doing everything they can to try and Te-ai make pierdut it. în smoke, They mă? need. There's 4 kills there. I think in Este order zic, for nu them to uitați move nici on, atent. they need to kill almost everybody else in the lobby and get the chicken dinner. You want to know I the think number? so. What's the exact number they need? A chicken dinner and 27 kills. So they need to kill almost the whole lobby. Hai că 20 kills fac ea dacă e ceva. Hey, That's to get. I mean, they're playing aggressive. They They're got playing 4. aggressive. Right? They got 4. I mean, but this is what I love. This is what I love. I love to see that, you know what? Yeah, the chances are ultra slim, but Te pupă, Nicolae. guess what? We're not giving up. We're not giving up. And honestly, I got to give mad respect for them because that's what it takes. That's what it takes. You know, maybe it took them a little too long to finally start playing like this, but they're going to be able, if they don't make it, they're going to move on and say, you know what, man, all we got to do is play like we played towards the end, and we should be able to get in this next split. Oh, look at that. Both tires gone. Gone. Yeah, talk about someone trying to make it right now. Shoot to kill with a duo. They got a buggy missing 2 front tires. They had a wooden shack, but they did not like their position. This was the squad. They were the first team to push into circle number 1. They had all the pickings. They could pick wherever they wanted to go. Well, they didn't drive deep enough. As we do see that next circle, a lot of water in play. It looks like it's going to be centered up Acum să here vedem on asta, că or să near trage mult. shooting range here, I would predict. So, Dar câte you know zachi who's încolo? there? Give me I a think Zarky that's finish. Exotic Alliance. Nu, Okay, băi. Exotic Alliance. Strong spot Mamă, in the SF-ul zone. This is bă, exactly mă. what they needed. To be a dead center on all these squads. So it's going to definitely be that shooting range area here. So all the teams that are Au currently culoare right now mult in acolo, South George, ăștia. this is GSG. Să moară băieți. Yeah, they're safe. So they're good. They're good to go. Yeah, they're good to go. So right now they can kind of have their way with the lobby as they see fit. They are going to be moving on to the next round.
At the same time, though, a lot of these other squads, there's only one down. That's Fast Boys. They have been eliminated. So if you're a Loco Nostra Ice fan, you're cheering. But still, I don't know. I think Exotic Alliance got enough kills. Didn't they? Was it 3 kills or 4? Oh, that was a nice shot. Points. That was a nice shot. They need 4 points, so. I don't know. We'll see. Shoot to kill. They need a huge game. They need 16 and they rocking a duo. Yeah, they need 16 points. And, Nu știm, when we say teams are good to go, that means like they're pretty much safe, of qualifying, regardless if they get taken out right now. The thing is if you're a team trying to qualify, trying to get those points, you don't want those teams who are good to go to fight each other, right? You want to have the option to third party. You want to have the option to take the fight with them so that you can get those points. So already a big difference is... What's up? What happened to Mix Squad? Mix Squad? They're right there. They're right there. Rocking a trio? It is what it is, man. It is what it is. What? Not sure exactly what happened with the Mix Squad, but they're going to be rocking a trio here in the most important game for them. In their tournament life right now. So that is just that's crazy. That is insane to see. And it's really, really a surprise on my end. Exotic Alliance, they have 2 kills. All they need is 2 more. They get 2 more kills, and Loco Nostra Ice, after the insane day that they had yesterday, are going to be taken out. But they still need... Actually, no. Yeah, they get... actually, now they get 1 placement point. So they need... Well, they got 1 placement point right now. So 1 kill. And then I think it's going to be tied. Yeah. So we'll see. We'll see. It's going to be so close. And the tiebreaker comes down to which team has the most chicken dinners, and guess what? They're both tied at 2. So hopefully they can get another kill on the board. Yeah. Exotic Alliance, they do not have to worry about the Fast Boys anymore. They're done, right? Shoot to kill. They're still alive. They're behind the Exotic Alliance, but they only have a duo, so it's going to be a challenging game for them. And then, like we just saw, a mixed squad with only 3. So honestly, Exotic Alliance, this is their moment. This is their moment to really clutch it out, get a couple kills, get a couple placement points, and they should be punching that ticket. Oh, no. 7 Esports end over here with the scar in the crash site right there. Mixed squad, they need these kills, they need these points. And the toes. The toes. Oh, and there's the finish. Okay, so the mixed squad was able to get a little bit of comeback on this, but they're down to 2 members, man. 2 members, they need a chicken dinner. So this is going to be a tall order for these remaining 2 members to keep them alive here in this tournament. Can Mixed Squad do it? You see them trying to throw some utility, trying to be able to get these finishes, but they're stuck as a duo, so it's pretty much a fair fight, even though they got 2 of them down versus 1. Oh, that make it 3. Unseen Slow trying to be able to keep his team alive here. Can he do it on his own back? It's just Bazooka left from 7 Esports. They got to push this. That's 3 knocks. This is their time. This is their moment to give them that chance to qualify, make that top 16. And one thing that worries me, Gajin Ronin, they're so aggressive in last game and this game. They're right on over that hill. So I have to predict they're going to hear these shots. They might opt to peek on over here. They pretty much are playing with nothing to lose this game. They need 27 kills, and yep, that's what I was talking about. I already see them. They hear the grenades and they're repositioning. So Mixed Squad, they might get third party right here. The revives, the pickups, 7 Esports, they got the pickups for, my goodness, what? They need a Mixed Squad. They need to make some moves. I'm not sure what's happening. Not sure exactly what's going through their minds right now. One thing I do know is going through the minds of Exotic Alliance is that we just got 1 member down and we need at least 2 more kills. We cannot go out right now. And now they're going up against Gaijin Ronin. Gaijin Ronin, like you mentioned, and this is what I was saying at the start. The fact that we're in the last game, we're going to see some teams pull out some plays and strategies that we haven't seen so far. And I think Gaijin Ronin is doing just that, just due to the desperation in their eyes. Needing a record-breaking game if they want to move on. And honestly, when they're playing with nothing to lose,
that's when you see them just going for the craziest YOLO plays, being so aggressive. Dacă vine ăștia în stânga, Looks like two deasupra of ăla the și îi members are going to be termină. knocked down. The full reset from 7 Esports. The entire team got reset. Mixed Squad just going to allow that one to happen right there. And they are slowly getting sandwiched from Exotic Alliance, who are also going to be extremely hungry, extremely thirsty to get those kills. So Mixed Squad, 3 knocks, no push. No, doar 16 echipe. right here. Yeah, might have bit the bullet on this one. Might have. I mean, 3 knocks, no push. 3 knocks, no push. Excuse me. The movie. 3 knocks, no push. 3 knocks, no push. The movie, dude. Oh my gosh, will that be a snore fest? We'll see right now. That is just, yeah. I'm not sure what Mixed Squad's doing. Yeah, But at the end of the day, no. I mean, they're coming in here with the trio, and after that play, deciding not to push that. Oof. Big oops in the chat. Gaijin Ronin, 4 kills. They need to kill almost the entire lobby now, and they're down to duo. So it doesn't look good for them. Local Nostra Ice fans got to be really hyped right now. Hey, that is true. Local Nostra Ice fans are like, yeah, Mixed Squad, don't push. Yeah, let's go. Yeah, dude, great job, Mixed Squad. Yeah, great job. Great job. Good job. Get taken out. GG. All right. Just like that. Dynamic. Okay, 2 knocks, 2 knocks. Oh. 2v1 right now. Oh. 1v1. Oh. 3 knocks, no push the movie, baby. Back at it again. Oh, the great nades. Stealing those kills towards the end. Oh, they got the kill. 3 kills. Exotic Alliance. So I believe... One more. They need they're one more. tied. Yeah, they're tied. They're tied, and they would be tied with Local Nostra Ice in kills. No, sorry. Oh my gosh. This would be like almost a tie fully. Is it? Yeah, if they go out right now, they are tied with Local Nostra Ice in every way. I don't even know what happened to you. Yeah, they are. Oh yeah, rock, paper, scissors. I want to see it. Oh no. I kind of want to see that. I ain't gonna lie. Mom. They will be tied in kills, chicken dinners, everything. If Local Nostra Ice... Oh, and they're gonna try... 7 Esports was in the vehicles. Oh my goodness. Right past them. Exotic Alliance may just live a little bit longer. And now Cray on top. Oh my gosh. Are we gonna legit see this? I will go nuts. There's no way. 1 kill. That is all they need. 1 kill. Or at least getting above top 8. Either or. Is that it? That's the one. 4 și-a făcut 4 puncte, ești prost. Wow, what a finish 91 au făcut. Băi, punctul ăsta s-au calificat ăștia, mă. Crazy finish for Exotic Alliance. So now that has moved them into 16th place. And that right there is going to do it even better. So great. Da, dacă au 4 puncte să vezi ce legeri joacă așa. They got to worry about a couple teams Bine, Renato. but a lot of them already have been out. Fast boys are gone. Băi, că noroc au avut ăștia 4 kill-uri, au făcut, au 91 așa mai multe kill-uri că ei. De pe locul 16 până acum, nu hate-ul. TF-ul depinde ce mai faci, ai singura echipă care te văd acolo în stânga jos. So Exotic Alliance not doing it. Not gonna do it. Yeah. 6 kills. There's only 25 players left, so it's over. TF-ul toată echipa acolo trăiește, mă. We forgot about the Scrim Farms. Au 6 kill-uri. For Gaijin Rome. Oh yeah, Scrim Farms is up. Okay. They needed 16 how many kills? They needed 16 this game. 16 points this game. A chicken dinner will do it. Exotic Alliance, they're not out the woods. They're not out the woods. They are not. And that's 7 kills. And they got a full squad up. So Scrim Farms are doing great. Scrim Farms are doing really good here. So Scrim Farms making it happen here at the end. Here we're about to hit zone number 6. Where's the zone going to go? It's going to center up on all of them. So Scrim Farms, considering Te pot duce și în zona aia să mor. Mamă, să mor. They're going to be able to make some makeshift cover right here at the edge of this circle and start pushing in little by little. This could be a really big opportunity. Dați voi un like acolo. Ăștia vor să mânce alea cu kill-urile alea. Am mai mâncat unul 8. La finish și îl știi acum. If you are Exotic Alliance, you need to be looking at the kill feed right now. You gotta start popping off because Scrim Farms are going to catch you if you're not careful. Right now, they are catching them. Exotic Alliance, I believe they are locked in with the duo from Shoot to Kill as well.
7 Esports. Looks like Exotic Alliance might be getting a little sandwich action right there. Scrim Farms trying to make sure to take out that last remaining member from GSG, trying to get as many points as possible. Two more TF-ul l-a luat pe the GSG-ul. GK Mamă, ce Force meci vor să facă on ăștia. the edge of the previous circle needs to push uphill. Dau și zona în față să mor aproape. Gaijin Ronin, the kings of the hill right now. Honestly, if you have a vehicle right now, a couple of vehicles, it's going to TF-ul se duce în zonă, mai. being able to build your own cover. And like you said, Hot Juke, Scrim Farms, they got 4 cars. They had 4 up. One of their squad mates, they were taken down and out, but mamă, ce meci să mor. TF-ul iară un ochi. Bă, ce vor să facă ei acolo, mă? Now looking to make that top 16. And Exotic Alliance, I think, are down to just 2. Man, I mean, Scrim Farms are really just showing up at the end. I mean, what a performance. This is huge for them. They were able to get their knock teammate up. And now it looks like Clown is going to catch another one. Bă, ce fac ăștia cu ei? Yo, Scrim Farms. 11 kill-uri deja, da. Hello. Hello. Oh, a Panda, though. One nade. Oh, my goodness. And they're really grouped up. Îl vede? Panda with the nade. It's coming short. Îl știe acolo. Just a little longer. If you're the Scrim Îi Farms, dă you gotta granada start la worrying să mor. now. It's only one Panda against you. And there goes Heckshot. Oh, this You gotta Panda. get him. Îi dă și finish-ul. You gotta nu? make sure Ăsta e de acum? you can't let Hackshot get taken out for free. That molly right there might just punch Îl the ține ticket. ala, îl ține ala And pe Scrim burtă, îl Farms, ține, they sunt 3 need 5 more oricum. points, and we still Îl have 8 vede? teams left. So if they get taken out right now, that's only 1 placement point. The final Panda, though, trying to play spoiler right now. Îi salvează și pe ăla să mor. Și-au 13 puncte. About time. That is exactly what they needed. 13 kills, so they need 3 more points to 3 punctele mai trebuie la ei și le simțit. 3 more points and Exotic Alliance. Displacement. Exotic Alliance taken out. What is the scoreboard gonna look like? 15 puncte. Să moară Giana. This is gonna be so close. If you're an Exotic Alliance fan or a Scrim Farms fan, you gotta be biting your nails right now because this is gonna come down to the wire, to the exact end. And it's only gonna be by just a few points. You can see Clown. Ce să mai faci cu ăia dacă n-au terminat? S-a supărat Geaga la să moară Giana. Ia uite mă cu ei, bă, câte kill-uri vor să facă ăștia? What is going on? What is in the water for Scrim Farms? Whatever it is, other teams need to look at it because guess what? Clutch badge. I'm issuing out 4 of Bă, them câți poate mă să moară Jana? Bă, dați și voi un like acolo. S-au pus ăia, s-au enervat ultimul meci, a zis, bă, gami, ești pula, păi nu fac eu kill-uri. Mă, să mor ce meci. Ce meci pentru băieții ăia te-au făcut acum, ia uite încă unul. S-au supărat ăia, nu mai, n-au ce să mai fac. Sunt full squad, se duc pe ăștia, îl vede. 19 kill-uri! Bă, mai să moară băieții, 20! Hey, Jukes, Dave, did you count us out? I don't think so. I don't think so. Bruh. Clown is feeling Da, e himself gata. right now. 11 kills on his own. The backpack is Eric. real. This man's legs are so strong. And now they're trying to get this last member from Cray. And there goes Heckshot with another. That's 20 kills. And now here comes the 1v1 situation. They are going to get the knock. He goes for the thirst. He's going to get it on to the one remaining member. Here comes Clown, though. Clown wants to add more. They are going to get the finish, and that's Scrim Farms, baby! Getting the chicken dinner. Bă, 12 kill-uri pe clown ăla, du-te, pula mea. Du-te, drac, băi, dacă n-a făcut ăla 12 kill-uri să mor. 23 de kill-uri a făcut imposibilul ăștia, coaie, n-ai cum așa ceva, ești nebun, ce răsturnare de, v-am zis, răsturnare de situație se poate da, măcava și pula. Ganul ăia nu mai contează. Ăia sunt și pe locul 7, 6 kill-uri, 8 kill-uri, gata. 12 kill-uri a făcut ăla, mâncați și curul tău, doamne. That chicken dinner, we're letting the scores add up. It's going to be a close one still. It's going to be a close one. Scrim Farms, they're in the 21st spot coming into this game. Ești nesimțit, băi. 21st, yeah, exactly. They're in the 17th. Fast Boys, we saw, they got taken out really early on. 22 au făcut ăia asta că n-a citit bine să mor. 22, 22, da, iertați-mă, n-am văzut eu bine, mai hau. Okay, before we move on though, I gotta give it to him though. Gaijin Ronin. I mean, 7 kills, second place. Like their last 2 games. Te aplaudați băieții ăștia în SF. Last 2 games
were their best games so far. Clown Unic Headshot, ai luat 12 kill-uri, mă? Nu sunt români cu aia. Ai luat 12 kill-uri, mă? Bă, 12 kill-uri, mâncați și curul tău, au făcut numai unul, ești nebun la cap, că a bătut 3 echipă. Ce să zic, șefule, mă uit și aici. I would like to see that team stay together, honestly. You know, we tend to see a lot of teams, they don't qualify, they break up, they go their separate ways. Hai să vedem clasamentul. Honestly, there's going to be more PMCOs. And not only that, să vedem acolo cine se califică. Whatever your team did in the last 2 games, acum băgăm după ăsta, așteptați. Dați și voi un like acolo, forță. Nu știu, Seba, vedem, cred că da, cred că pe locul 17. Da, că au făcut aia, imposibilul. Yeah, I think that is just due to desperation. Like they just needed the kills, they decided to play aggressive, and au făcut aia 37 de puncte într-un meci și ne simți la cap să moară Jana, 37 de puncte, mă. You need to start doing that the second you start the tournament. Regardless though, great finish and a great shining light for them as they go to the end. Hai să vedem. But baby, what a performance. Am înțeles, Sebi, te pup. I think that is what nu sunt români, mă, CPU, sunt nu știu ce nații sunt. From any team, period, and not to mention am făcut cât toți de la el în echipă să moară Jada, că mai mult că ei am făcut 10, ești nebun. Bă, hai să facem și noi 800 de like-uri, bă. Să auzim acum. Top 16 care se califică în finală, să vedem ce echipe de România o să avem. Ladies and gentlemen, acum prezentăm cele mai bune echipe din România care au putut să ajungă până la PMCO în finală. Did they make it in your prediction? Okay. Eu cum te pup. Haide-mă că avem emoții, mă. Haide-mă, ladies and gentlemen. Look at your power. In this tonight, they are C. The threshold. I mean, at that last game with Scrimfarms popping off, all these teams, Exotic Alliance got a couple kills. What's happening? They said 100 points was going to be like that threshold. 99. And who is the? I don't know. Look at your power here. The best Romanian team they are. Merge în finală. They gotta be like right on that line. It's gonna be right there at 16. I don't know, but guess what? Let's see it, dude. I can't wait anymore. Let's look at the leaderboards to see who is going to be moving on to the next round as we hopefully get these pulled up right here, right now. We'll see who's gonna make it, and we're all gonna get excited. Ladies and gentlemen, oprim camera și în această seară vedem. Exotic Alliance made it. Both teams so then made who got knocked out? So then who got knocked out? Whoa! Look Nostra Ice for sure. Well, look Nostra Ice we knew, but there was another team. Ladies and gentlemen, for Romania Men's pe locul 2, tancurile României. That's right, no hate's not on the board. Oh, that's devastating. Care a luat locul 2, mâncarea și curul lui Dexter. Wow. Fiind farmul pe 7, s-a dus să moară băieții dacă n-a spart. Și a doua echipă de români care s-a calificat, ladies and gentlemen, pe locul 13 este Daos Legion. Aceste două echipe care s-au dus în finala PMCO, domnilor și domnilor, aceste echipe sunt unele dintre cele mai bune din România. Ca idee. So Clown getting that additional 1 kill will be getting the highest individual kill count per player. Why când s-a dus aia pe locul 7 de pe locul 20 să moară familia mea. So what, ladies and gentlemen, give a round of applause for all the teams that you see here in the top 16. GG acolo, for Romania Men și 20 Hai. GG 4 reme și 20. Hai, dă-l și 4 reme-ul GG acolo în chat. Merită. Merită GG acolo. No hate-ul pe 17 cu 91 de puncte. That has been knocked out in 17th with 91. Merită și restul echipelor, merită și no hate-ul acolo, aplaudați, merită și Rozavelia, nu indiferent. Merită. Unfortunately in 18th place. Really man, really tough to see. GG la fratele nostru, la Dexter acolo, care e unul, se bate acolo cu topurile Europei la kill-uri. GG acolo, GG 4RM și DLU, GG în spam, două echipe care sunt forță nucleară la momentul actual, care s-au calificat până în finala PMCO. Forță. And it was close. I mean, very close. 90 points, 18th place. They should be proud of themselves. No hate, just bumped out right there that last game. Shoot to kill. You know, woulda, coulda, shoulda. Maybe if they would have had 4 up at the end, they could have progressed just a little longer. Same could be said for the Fast Boys, right? I mean, a lot of these teams really looking to have the
explosive finish like Scrim Dar Farms. fericit, mă, mâncava și provosul, că e forța de extarașul nostru. E fratele meu. On their rotate. De Got their own in though. 15, 16, 17 sezoane. I mean, E forță, mâncați și cu in râtul. that 30th spot, really showing us what they are made out of. So all these teams on this page, we can now officially say they didn't make it. They didn't make it. Thank you for playing. We saw some great plays from your squads. Bălău e la PMPL. Păi lasă-mă că e altceva, eu mă refer de PMCO. PMPL-ul nu-l punem acum. Câți bani cheltuiți pe NH, nu știu frate, nu e a mea. USD total prize pool. So, hey, you should give yourself a pat on the back as well, definitely. Deci fără România mers a calificat și dau o legion. Finala este pe 25. But other than that, yeah, just unfortunate. Unfortunate, yeah. But at the same time, guys, you got here so far. Just got to make sure that come this next split, you're able to bring what you learned from here in the spring split. Să facem și noi ceva un pic aici. Stronger. Just come back even stronger. That's really the big thing. So, what a day though. What a day. Top nu PMPL-ul, finala PMCO. Really, we saw some insane performances here today. Regardless, everybody watching, you know, make sure that you go ahead and show some love to the teams that you're all cheering for and for all Fiecare these poate teams să spună ce vrea, pentru că e liberă exprimare aici la Blind. Being able to get to witness such high Nu suntem level comuniști. gameplay here in PUBG Mobile because man, Au that făcut was recordul just pe Europa, da, știu. heck of a day and what a way to finish things off, man. Scrim Farms. I think that is going to be one of the major teams that I'm going to be looking at coming into the next stage. Dave, any other teams or any other players really stick out to you so far? I'm okay. I'm going for Scrim Farms. I'm going for Scrim Farms. And, Salut, Hamstere. honestly, all these teams, top 16, it was top 16 s-a dus în finale. A struggle, right? It could be considered a struggle. Like a lot of teams, you cannot wait for the final day to pop off. Like that's just a fact. You cannot wait to really pull that clutch card out of nowhere in the last game. Like Scrim Fiecare poate să spună ce vrea, e liberă exprimare. You qualified, but you waited to the last game to do so. When we look at the PMCO finals, it's going to be a best of 16. You can't do that. You cannot do that. You have to get consistent points every single game. Now, one thing to note, there is a couple days. I believe it's on the 25th, 26th, 27th, 28th. So they have a couple of days now to go back, look at the VODs, and they could get a general idea on where opponents, where they like to drop. They can get an idea on where their opponents like to rotate, what pathways they like to do. Because a lot of teams, they're creatures of habit. Nu, nu, Stefan, nu, după, mai încolo dacă vrei. Acum mai devreme la 10, nu am chef. Jur că n-am chef de două scoate. They need to be top 4. There's no more this top 16. This whole time we've been top 16. Nu știu, Diggle, e liberă exprimare, poți să spui ce vrei tu, eu nu mă bag. E așa se zice aici la fratele vostru. E liberă exprimare, poți să zici ceva. Puteți să ziceți ce vrei. Că eu nu mă bag. E liberă exprimare. Stai și să băgăm și noi un pic la mas, să dăm și noi o piesă, că ne place nouă. Go forage with CREWCHALLENGE. Switching to a bank account that's right for you is easy and stress-free. Nu spamați, nu avem treabă. Nu fac local team, mâine facem local team. Uită-ți-ne numărul 1. Mai apare câte unul care face bani buni și s-a dat numărul 1. Mai apare câte unul care face bani buni. Uită-ți-ne numărul 1. Stai, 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 cu sistemul din Dubai. Stai, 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 nu stai fericire, stai. Stai, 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 cu sistemul din Dubai. Să vedem ce talie dai. Stai, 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 cu sistemul din Dubai. Stai, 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 nu stai fericire, stai. Stai, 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 cu sistemul din Dubai. Toate ca toate, indiferent, gata mă, nu mai discutați. Toate ca toate, indiferent ce s-a întâmplat în seara asta, merită felicitați toate echipele pentru că au ajuns până în grupele pe PMCO. Indiferent de echipă, toate echipele românești, GG la Roosevelt, pe bune vorbesc.
Gigi și la no hate merită. Asta este, n-a fost să fie... E greșeala lor că n-a jucat mai agresiv, cum a zis și Dexter. Nu merită să judecăm oamenii, indiferent ce s-a întâmplat. Meritau și băieții pentru că s-au chinuit și au jucat mereu crimuri. Așa că vă rog frumos, nu mai discutați de alte persoane, că vă dau time-out la toți. Vă rog eu din suflet. De momentul ăsta să nu mai discutați de alți player. S-a terminat PMCO-ul. Mulțumesc. Vă rog frumos să mai discutați de alți player pentru că nu se vorbește de nimeni la mine. Gigi la toate echipele. Nu mai discutați, o fan, gata. Eu mă simt bine oricum, mă, șefule. Mariuse. Gata, nu mai vorbiți de alți player că se dă time-out-uri. Nu mai dați time-out-uri, ștergeți mesajele, atât tot. Te-ai pus așa. Nu mănânc, șefule, că sunt bine. Seba, nu mai da time-out, șterge mesajele, le șterg eu, nu mai da time-out-uri. Gata, nu se mai vorbește din momentul ăsta, nu se mai vorbește de niciun player, nicio echipă sau calificat care a fost. Gigi la toate echipele care au jucat și aia e. Vă rog frumos, din momentul ăsta nu mai vorbiți de altcineva. Dăm un solo squad acum forță. Merită toate echipele Gigi. Asta e, nu s-a făcut, nu s-a putut. Nu am nevoie să zâmbesc, că eu trăiesc viața de zi cu zi ca idei, nu. Nu mai discutați ca de ușa aplicările, vă rog frumos, vă șterg mesajele. Nu era foame acum. Mersi, mersi. Mulțumesc. Dar n-am de ce să mă cer cu una și mă. Dacă lumea vorbește, ce vrei să le fac? E vina mea? Am zis eu ceva de rău sau ceva? Nu am zis absolut nimic. Dacă lumea vrea să zică, ce vrei să le fac? E vina mea, nu pot să controlez lumea, frate. Dar dacă o controlam, eram numărul 1 pe glob, vreți să te minți și nu la joc. Eram numărul 1 la toți. Era tata vostru, vă puneam la muncă, vreți să te minți. Ziceam, Seba, tu cu leși pe stârnac. Acum băgăm. Să mâncăm un pic, că avem mâncava cu vostru. Hai să ascultăm și o melodie. Am zis smârgârzi de asta pe telefon să moară Jana cașcaval. Eu n-am de ce să mă cer cu nimeni. Pentru că n-am zis absolut nimic de rău și nici nu vreau să zic. V-am zis că nu mai vreau să mă mai cer cu absolut nimeni. Eu stuciule, nu mai. Trebuie să vorbim între noi, nu? Normal! Crezi că spierzăm că vorbim de alții sau ce? Nu, șefule, dar dacă vorbiți de alții, mă cert eu cu ei după aia. Că pe mine pică, că vă las. Dacă voi credeți asta, sunteți aiurea. De putea să controlez lumea, nu mai aveați femei să mor, variați între voi. Gata, Seba, și tu nu le mai da curs la oameni. Că le-am explicat eu. Mersi, vă pup. Nu trebuie să avem ură. Trebuie să punem un GG și facem cop. Felicitări la toate echipele, merită. Oricum, părerea mea, oricum 4 LM-ul prea tank. Sincer o zic, 4 LM-ul chiar prea tank.
Acum mănânc și eu, șefule, și facem 35 de kg. Până atunci băgăm piesa asta, până atunci și mănânc. Mai apare câte unul care face pe nebunul și s-a dat numărul 1. Dar mai apare câte unul care face pe nebunul. Uită cine-i numărul 1. Mai apare câte unul care face pe nebunul și s-a dat numărul 1. Dar mai apare câte unul care face pe nebunul. Uită cine-i numărul 1. Stai, cu sistemul din Dubai. Stai, ăsta fericire, stai, cu sistemul din Dubai. Să vedem ce tare dai. Stai, cu sistemul din Dubai. Stai, ăsta fericire, stai, cu sistemul din Dubai. Să vedem. Mai apare câte unul care face pe nebunul și să dă numărul 1. Mai apare câte unul care face pe nebunul. Uite cine-i numărul 1. Stai, cu sistemul din Dubai. Stai, ăsta fericire, stai, cu sistemul din Dubai. Să vedem ce tare dai. Am mai făcut 36, crezi că nu mai fac? Acum mă fac în ele rău. N-am mai făcut 36 de kg, trebuie să pun le fac. Gata, bă, am zis să nu mai vorbim de alte echipe, gata. Gata, măi, steciule. Doamne ajută acum la astea două echipe să treacă mai departe. No, stai, că n-am mai jucat de 3 ore, ce să mă uit. Au. De-abia e primul meci, mai e până acolo. Loc 1, hate. Dar lumea are să te pun, băi, să dați mie un like acolo, frumos, parcă așa, cu de nou. Așa cu așa. Face și noi, te pup, băi, Grigore, uite, mă joc și un solo squad, că am chef să mă joc solo squad. Tu ce zici, Grigore, ești bine? Nu mă, ce ai, mă, ai nebunit, Vlad? Să lua Dumnezeu mințile. Hate, nu no hate, aia sunt no-o. Hate, ăștia sunt doar hate. Am văzut, mâncați-a și corul tău cât a sărit SF-ul dacă nu l-a dat pe goarda. Du-te, pula mea, cum a dat asta grenada aia, du-te dracu, băia. Bravo, mă, băiatule. Locul 17, Vlad. Da, dacă n-am avut, dacă nu s-a putut ce, dacă nu are nimic.
Nu-i problemă. Enguroniată. Nu m-am așteptat care grenadă, în fine. De-abia am intrat, stai să mă încălzesc și după aia dăm în ei. Să facem și noi acolo niște kill-uri frumoase. Nu acum, suciule, că nu vreau. Vreau să mă joc singur. Când am chef să mă joc singur, mă joc singur. Luna asta mă gândesc bine de tot unde să mă duc. Sau ce echipă să fac. Pe normal, Grigore, numai că na. Alții nu recunosc. Salut, bă, Cici, te pup. Ia nu, Victor, mă. Ia mai un PMCO acum. كله مات انا كسوم مات والله بالي كيف تدمني بي كله حيوانات كسوم مات كله حيوانات كله ابو هاي انت بستريم رابيد تعال تيك توك في ستريم هاي Păi cine mai are titlul ăsta? Da, frate, ori ne luăm bătaie, ori... Poți zi pe la, hai arena, frate, ori ne luăm bătaie, ori nu. În toamnă. Te pup, emperore! Ce faci? Blindule, unde ești, băi? Ce vorbești, coai, că m-au făcut praf bulangiu.
cum pula mea m-am blocat, bravo. Bine. Bă, ce m-am blocat acolo, bă, m-am blocat. Bă, s-a blocat ăla, să-ți dau la muie, mă. Ce dracu de boschetar. Trebuie să mă scot de troll, mă, să nu-mi aud, că după aia iar mă jos cu ăștia. A cumpărat-o la contul mă șefule, dacă e așa. Trebuie să mă scot de pe ori, că după aia îi jură ăștia. Nu știu șefule ce am făcut, E așa, e prima, ce vrei? E primele 2 meciuri pe roare, ce vrei să fac? Să fie bine? Așteaptă un pic, să mă joc și eu 2-3 meciuri, să mă revin și după aia altceva. Salut șefule. Hai că nu l-a luat Dorel, lasă-mă că nu e adevărat. Hai că dubioși, dacă e ceva. SF-ul e echipă foarte bună, mă, nebună, n-ai cum să zici că-s dubioși la echipa aia, chiar e echipă foarte bună. Nu mă arată lumea de. Faceți bă. Hello, please. Please. Să-ți dau la muie, please. يا شباب انا دخل YouTube, please. نو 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 لايف Alo, blindule, salut. E invidios, mă, ăsta n-am văzut în viața lui o femeie și se ia... salut, live. Nu mi-e păgat seama că e boschetar pe tu. Salut, blindule, blindule, ești tu vor, îți face și noi un timp. Nu fac, îmi pare rău. Măcar așa, pentru un TikTok. Nu pot, nu pot. Bun? Bine, frate, hai baftă la... Nu știu, Dorel, nu știu. Ai, bă, că mici. Aspiră degetele și uite și tu, uite cum merge. Bă, ce ai, mă? Nu dau codul la controle șefule, ai acolo. Am și la puțin, nu parcă. Salut, Cipri. 10 like-uri nebunilor și facem 800.
Să vezi ce măgărie le dau la ăștia. Let's go, hello. Rămân în spate, aude. Sunt doi, mă. Papu, băieți. Ai altă echipă de român ce vine. Dar deja unul am auzit aici oricum. GG Dexter, te fu, mâncați-și curul tău de talent. Forță, bravo, șefule, bravo.
Haide, românule, că vă vine zona. Haide că vă aștept, tu crezi că vă las? Că doar la stream sniper ați venit pe cadou. Prea poziție să ia de aici. Dar dacă au venit la stream sniper se uită pe live-ul. Auzi-l. Ce ți-am zis că se uită la Sim Snipe? Ți-am zis că se uită la Sim Snipe? Uite-te ce. Să-ți dau la muie de Sim Sniper, că ai venit exact unde eram eu. Exact aici am stat ca să vin la Sim Snipe. Ei, să vedeți ce voi, ce sunt românii ăștia. Bravo, mă, și tu cineva. V-am zis că vine la Sim Snipe? Direct acolo au venit, au stat, s-au uitat să vadă unde mă duc, ce fac, cum fac. Joacă-te cu ei dacă poți. S-au uitat băieții bine, s-au venit după mine, ca scopul lor în viața asta, să vină după mine. Ați văzut? Sim Snipe-ul. V-am zis că stau să văd dacă vine la Sim Snipe. Salut, salut Andreas. A zis că a venit la Sim Snipe? Nu știam. În română. Yes, bro, I speak English, Muri. 807 like-uri, vă pup și vă iubesc pe toți. Ce GG, mă, lăsați. Asta e GG că vin la Sim Snipe. Fie, băieți. I speak English, Muri, don't worry about that. If you want to ask me the few questions, I speak with you. Ce dracu, ajung să pun delay și pe live-uri că mă joc, frate, cu ăștia. O să ajung să-mi bag delay la live-uri, să mor eu. Exact acolo se vine deasupra mea ca să fie cu high ground. Exact pe poziția ceva, deci el nu știa niciodată că eu sunt acolo. Că nu radiază, nu mă vede. Faceți exact după mine a venit, exact după mine a venit. PMCO Florin, auzi și la nume, bă, frate și frate. Primul e ăsta. Auzi nume, PMCO Florin să moară băieții mei dacă l-a avut așa ceva. PMCO Florin. PMCO Florin, auzi, să moară Geana, blindule, dacă nu, îți vine să-ți dai palme. YouTuber. Bă, băieți, vine să plâng. Cam picado. Când îi văd. Aia bă, blindule, trebuie să te obișnuiești cu idee. Bro, come here, picado. Ah, what you say, bro? Picado? Okay, let's go, Picado. Don't forget my name, okay? Cam Picado. Unde sari, man? Unde sari? Hai, că am mai sărit dacă e ceva, bă, cam iași. Yes, I played before, bro, not now. Așa, nu-i problemă, că filăm zona să vedem unde sar boschetarii. Ăia trei au sărit cam prost, m-aș fi dus eu sus. Și cred că mă și duc sus.
Că mor, GG. Că mă Don't forget my name. Hai că tu n-ai mai. Am zis că prind și o armă acolo, dar n-am prins, să mor sus. Am uitat să pun alea la timp. Dar pun eu astea mai repede, că iară, parcă 2-9 un pic. Nu-mi place. Ce zici, bă, viață, ești bine? Sănătos? Eu parcă sunt bine, așa, tu? Cred că mă nu mai vorbiți de alții, că nu interesează. O, păi îți dai seama că știa cine-i. Vai mama lor, mă, nu sunt playeri ăștia. Mamă, nu, că mă joc eu mult solo squad, că îmi place prea mult solo squad. Dacă îmi jucam eu squad-uri, hai, pula lor. Dacă mai juca vreunul, se lăsau toți. Salut, Florin. Toată paguba de pe jocul ăsta să românii. Sunt cei mai geguși. Cei mai sclavi. Cei mai fraieri. Unde săriți? Ai? Uai! Ia uite, încă un prost. Triama cu alea, curgem girbu, Blindule să mă piși pe tine. A, uite, alt distrus. Dacă te pișai pe mine, vine și scrie pe Instagram. Cum uite, dar tu n-ai cum să scrii pe Instagram. Ai înțeles? Ia te dau scurt, dar am o vorbă pe tine, voi și fră, dacă m-ai înjurat, auzi, că nu mai puțin să mor, am ceva să spun. Baby, give it to me. Vezi titlul ăsta, vezi titlul ăsta ce l-am eu, bă, taci un pic, vezi titlul ăsta ce l-am eu, șterge și tu un pic titlul ăsta, băi, șterge titlul ăsta. Băi, șterge și tu un pic titlul ăsta, te pup. Nu mă mai cer, că mă, așa le zic, să-mi ștergeți și mie, nu s-a calificat. Să ștergeți și mie un pic titlul ăsta, că de rău de bine am un titlu. Mamă, dar mi-e cald de mor. E invidioasă lumea, mă, de asta jocuri. Cu ce să te numeri, băi, jocăre, că nu înțeleg. Că nu mai sar bine, mă, aici. Unde fugi cu mătii? Ah, you're running, motherfucker.
Aia. N-am știut că s acolo, mă, boschetarii, mă. Eu crezi că după asta. Da, mă, dar salut, salut, salut toată lumea. Sunt invidioși, mă. Eu nu jur dacă nu sunt provocat, șefule, mă confund jocăre. Dacă nu mă jură unul sau nu mă provoacă, nu jur. Absolut deloc. Nu jur. Hai și să vezi ce se mai cântă pe aici pe privaturi, ce mai zice lumea. Normal, Antal. Bă, începe și Facebook-ul ăla să fie așa, activ. Adevărat, Sorin. Doamne, nu mai pot. Toți România și care sunt în avion să nu se gămite făcălă. Auzi și pe asta, mă. De ce ești, bă, L-ați auzit și pe asta, mă, să mor. Lasă-mă că să-i cotețar de ăla. E cioban, mă. Bravo, mă. Zic că e boschetar, e cioban. Băi, te râc e foamea și tu înjuri românii, băi. E pecado pe departe, băi, vino San Martin, sunt blind, vino, ciobanule de pe sate. Eu nu, hai că eu, stai cu minte, șefule, că eu sunt solo squad. Tot respectul. Te pup, șefule. Prăbușește avionul ăsta cu noi, bă. Băga mea și pula. E la mai înjură românii, mă, boschetarul l-a obosit, mă. Dacă băga farmacie, dacă mă putem tăi în gură o viață. Facem 20.000. În viitor apropiat. Te în gură o viață, dacă nu ești prost rău de tot să moară jada, dacă te mai pot cu tine să moară bărăiții tăi. Finish că ești român. Alo? Șerif, mă auzi? Șefule, mă auzi? Șefule, zi ceva, șefule. Zi ceva, să mor eu și tu dacă nu zici ceva. Dropează tot aici, la tata. Asta-i jos. Stai aici, nu fugi. Băi, nu fugi, am zis. Te pup, Lorena, mersi. Salut toată lumea. Ce surpriză mare am pentru voi ăștia care înjurați? Că nu vă respectați nația? Ia de aici. Ia uite, pe să-l căutam să mor. Așa le fac la toți, mă, că înjură.
Păi nu știam, n-a zis nimica, că nu i-a fost frică, cred că ăsta ce înjura pe avion. De ea n-a zis nimica, că era rușine că îl ard, îl penalizez. Dar el era sigur la ce înjura pe avionul ăsta. Nimeni nimic și înjură în română. A fost ceva. Mai rău ca arabii, ca turcii au ajuns să știu, o să-mi mor. Te Pubg, mai rău ca arabii și turcii au ajuns românii, mă, îi jură, își bagă la toate alea, urât rău. Domnișoara, nu știu, te pup, vă pup pe toți, bă, să dați și mie un like acolo foarte, să facem și noi 1000 în seara asta de like-uri. Băi, dar cum a picat, mă, câți mai erau? Să moră Jana! Am dat 3 dog, ce what the fuck is going on? Hai, alt scoadă ăștia, mă. Uite-l și pe ăla, mă, ce de reglat, mă. Ia-l, mă. Era alt squad, băi, ce m-am încurcat. Te pup, Andreas. Vrei să-mi iau alt costum, mă? Haide. Ne luăm ăla nostru? Ia zi, mă, ne luăm ăla nostru ca să dăm prăpădănii? Nu, haide. Dacă voi vreți să ne luăm costumul nostru vechi, în care noi am făcut senzație în costumul ăsta, haide să facem din nou. Dacă voi vreți iară să facem senzația noastră, haide să o facem. O să vă țineți bine acum, românilor. Te pup, Geo, mersi. Ce faci, Sergiu? Respect pentru Blin că bate squadul întregi. Da, mă, mai murim, mai pierde, mai joc solo squad. Dar pentru mine e bun stilul ăsta, că singur ca player nu pot fadi iară. I-am mai bătut pe ăștia ieri sau altieri. Nora, I know you, I killed you too many times, you squad. I know you, you die again. I kill you solo squad too many. VR. All the time I'll kill you, motherfuckers. Now again you die. Ai, ești român? Am crezut că ești italienii, mă. Ah, atunci lasă așa ești. Te pup. Iartă-mă pe mine, n-am știut să mor. Vedeți că mi-a pus costumul vechi de bombardier, e gata, să terminat șmecheria. Salut, salut. Auziți? Ce-o zi mâncați și curul tău, că n-ai semnal. Du. Are manevre, deci am crezut că sunt ăia care au. Salam aleikum. Aleikum salam.
Românii după alul unde săriți? Unde săriți? Unde săriți? Unde Da, săriți? hai stand, da, șefule, eu sunt solo squad. Sunt băiatul ăsta care mă văd pe avion. Bine, frate, eu mă duc în Los Leones, pe urmă. Los Leones, cu băieții, acea vulcan pe ei. Păi vin după tine atunci, bine că mi-ai zis. Hai că vine Los Leones după tine. Ba da, vin. Te pup, Kimbo, uite, mă distrez și un pic cu românii ăștia pe aici, tu? Nu pierde timp. Băi, i-am dat 2 hituri de shotgun, bravo. Băi, i-am dat 2 hituri de shotgun și n-a picat, bitch. Bă, what? Hai că-ți dă eu real pe soție. Salut, Mădălin, te pup. Băi, i-am dat 2 hituri de shotgun. Godzilla, dacă aveam Godzilla la costumul. Când mi-l doresc eu înapoi costumul ăla, dar ce să facem, șefule, nu se mai face. I-am dat 2 shotgun-uri ăla și n-am murit, mă. Nu înțeleg cum dracu. Că așa încep eu repede cu câteva meciuri proaste și după aia hau. Așa e mereu. Bravo, Antal. Nu e timp, șefule, și dacă ți iei pe Facebook îți iei degeaba, Antal, nu-ți lua. Mai bine dacă vrei să-ți iei cu adevărat, îți iei pe YouTube. Robert, te pup. Da, Pubg, Robert. Nu, șefule, mâine fac local team. Da, eu ce crezi? Ori de curva, înțeleg? Păi nu mai, că nu l-am mai dat la George. Ăla de Godzilla, mamă, cât mi-l doresc înapoi, îți dai seama cum de drag mă jucam. De aici, nebun la cap. Aniu, știi bine aia ta. Asta e muzica tablet. Te auzi, șefule, acum. Uite, mă joc cu solo squad, băieți, voi? Unde sar blindule? Unde sar blindule? Ghici și tu unde e casa mea, a doua. Sunt în alt ghici. Adeline, te pup, băi, șefule, mersi frumos de 2 euro. Te pup, bă, mersi frumos, de fi sănătoși. Nu dau codul de la setările Pubg, Doar. Ai acolo setările, ți le faci. Cum vrei tu, Antal, eu nu zic la nimeni nimic. Blindule, tu ești blindule. Eu sunt.
Hai jos că nu te omor să mă să-ți dau... Nu trage. Ce ziceți? Nu trebuie, mă, ia-ți înapoi, mă, ca mâncați și tău. Hai să fac viața. Ia și luați înapoi. Aici. Ce ziceți, mă, mâncava și curul vostru? Cât sunteți să moară, băieți? Haideți să vină toți aici la poză. Vin la o poză. Eu cu voi, eu mijloc, așa. O, Pablitule! Te pup, șefule, mâncați și băi, nu mai, bă, avem la cu viața, mă. Scuze. Să te închid, să mor eu. Gata, să te închid. Așa. Hai să facem o poză toți. Hai așa. Dați unul lângă altul, mă. Ia mea ăsta. Hai, bă, Ierem. O ia. Dacă voi mi-l furați... Bă! N-am vrut, șefule, n-am vrut să mor eu și tu. Haide la poză toți. O blindă aici. Gata, mă. Hai, lăsați-mă să ne omoare. Nu, mă, nu te omor, mă. Hai, terminați-vă meciul, nu așa. Omoară-ne. Nu, mă, nu, terminați-vă meciul, mă. Hai, trage! Să trag? Trage, mâncați! Da, stai să fim. Mâncați! Bravo! Vă pup, bă, vă iubesc, GG. Mersi, bă, să fiți iubiți. Nu, Andreea, nu mai cere abonamente, că eu nu cer abonamente. Lasă și fiecare își cumpără dacă vrea, dacă nu, eu n-am zis niciodată să-și cumpere membru, că nu vreau. Fiecare își cumpără dacă vede și vrea. Se aude TV-ul? Da, mă, da. Ce delay sunt românii ăștia. Dacă ar fi toți românii ca ăștia. N-am jucat la rang, la nimic, li se-a rupt, a zis, ia de moară de. Băi, este adevărat să mor eu. Băi, dar nu mai pot de calc, băi, e tot terminat. Băi, e fain să mor eu. Adevărat că băi, e fain. Ia, haide mă, omoară de și am zis, haide mă, vă las, dacă oricum mă băteați, că eram deja low, nu aveam de viață. Și am zis, haide mă, că plec și vă las. Nu, omoară de. Și am făcut dacă i-au zis. Te pup, băi, Alex, mersi frumos, bă, vă pup pe toți. Chiar băieți, adevărat, să mor eu dacă nu. Mă bucur că mai dau de oameni din ăștia, să mor eu și voi. Ano. Vă pupă pe toți. Vă iubesc, vă mulțumesc de like-urile alea și șmechere rău de tot. Voi credeți că îi mai scot pe ea din bloc? Asta vă întreb, voi credeți că îi mai scot pe ea din bloc? O partigiamo una mi vida.
O bella ciao, bella ciao, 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 ciao. Una mi vida, o partigiamo. O bella ciao, o bella ciao, o bella ciao, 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 ce faceți voi? Dați-mi extended, că altfel vă bat pe amândoi. Stai aici, nu fugi, stai aici că te bat. Băi, nu fugi. Băi, n-am să nu fugi. Băi, am zis să nu fugi. Băi, nu fugi că te bat. Băi, nu fugi că te bat. A, ești obraznic? Am zis să nu fugi? Eu ți-am zis, șefule, nu-i vina mea, e vina ta să mor. Eu ți-am zis frumos, cu frumosul, dar dacă n-am spus, ce vrei să fac? O fi vina mea acum. Iartă-mă, șefule, n-am vrut. Asta e că vin eu așa către voi acum. Local mâine fac. Îmi bag ăsta liniștit, că ea sunt în bloc, campează. Te pun, sunt băiatul fi... Te pun, băi, băieți, te pun, băi, adevărați, băieți valabili, să mori dacă vă mint. Băi, ăștia de acolo, băieți valabili aia din Hacienda, băieții aia 3 băieți valabili, toți 3 să mor. Băieți cu caracter. Adică care nu interesează zmarduiala așa, adică sunt băieți, se joacă for fun, vor să râdă, să glumească, să se distreze cu prietenii. Hai că vin cu mături, mă. Nu îți dă nimeni temu. Hello. Don't worry, I'm coming. Haide mă, pușcă, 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 bravo.
să fie boschetarul ăla. Vă pup, bă, și vă iubesc pe toți, bă, să nu uitați de like-ul ăla, să facem și noi 1000, parcă așa. Blind, nu da, bă, nu da, nu da. Băi! Unde era sus? Cu aia, ăla era cu voi de sus, mă? Bravo, mă, ce fericit ești. Uite unde era ăsta, cu aia, cât a ținut. Ăsta moare, să mor. Dar, mă, că te salvează ea. Mamă, cum a stat ăla sus, pe ăla nu l-am auzit, nu l-am văzut, dacă să trage la de pe rișcă, dacă știam îl băteam și pe ăla. Te pup, Alex. Să fii sănătos. Bă, pe la sus pe munte, bă, nu m-am așteptat niciodată să mai stea unul pe minte. Mamă, cum au campat ăștia să moară băieții. Nu dau cu nimeni start la un show. Dați-vă și voi frumos, normal. Mamă, dar cum au stat ei acolo. Da, mă, alta, nu știu. Se vede că mi-a luat costumul ăsta de profesionist. Care ești, mă? Și tu faci YouTube. Pericol te cunoște. De mine vorbești, mă? Mă, toți fac Ce ai YouTube. cerut? Cu blind ăsta, nu știu, ci că eu zis pericol că... Toți fac YouTube. Te de la el? Nu, eu și YouTube în pulă. Uite, mă, Joacă cum bine? vorbește. Nu, măi, fraier, mă, nu joacă bine. I-am mai dat-o mă o dată în picat. Ai dat tu la mine, da, ai Era dat. solo. Păi Da, solo știu că joc, erai că pot. Ți-am trimis screenshot pe Messenger și mi-ai răspuns. Te bate lumea cu aia și zici că faci stream, că faci stream, n-ai putut în gură. Păi eu sunt solo, mă, voi te sunt squad, ești boschetar. Pe ce pula mea zici că facem stream dacă te bate, învață morți în pula? Da, și bă, uite ce este. A, dar am scris pe Instagram? Am scris pe Instagram. 2 versus 0 cu aia și l-am bătut în PK2 și după aia zicea că am dat stream. Haideți pe cadru, mă, să mă văd. Că sunt solo. Haide. Hai să văd. 23, mă. Băi, ce boschetari sunt românii ăștia, mă. Ce mai boschetari românii să le dau la muie. Să mă piși pe voi, să-mi dau drumul pe ochii voștri. Pe rasta voastră. Vă pupa, Stanes. Da, mă, sunt boschetar, mă, neavuț în viață. Ei sunt proști, eu sunt singur, eu ceva, eram 2, dar ce problema, mă, eu sunt singur, ești boschetar, ce dacă voi erați 2, eu sunt singur.
win. Ai, sclavul. Da, doar 4 meu și 20 s-a calificat. Din păcate, doar 2 echipe avem în finală la PMCO. Asta este nou. Ăștia nu au 10% viață socială, Ăștia nu au viață socială, mă, ăștia au 2-3 prieteni. Ăștia care sunt așa frustrați, vă zic eu, au 2-3-4 prieteni care joacă ei mai bine decât ei și vor să se arate, știi, când sunt în squad, sau câte o fată în squad, știi? Și vor să se arate și ei cineva, cam numai ăștia fac, moschetarii. Ăștia n-au viață, numai ăștia care înjură așa de nimic, n-au viață. Vede că nu-i bag în seamă și uite cum vin. Sănătate, boss. Te pup, șefule. Pe asta, domnul Blind. Salut, David. Yeah, speaking of Salut românii, salut român. Vreți cineva? Ce mă, salut. Vreți și voi? Uite mă, și-am conjurat, mă, ei plecați, mă. A fugit frate. Fraier m-ai făcut, mă? Dar tu cine pula mea la băiești? Cine te-a făcut, te-am salutat, mâncați așa. Nu tu, șefule, te pup pe tine. Nu m-ai făcut fraier, mă, boschetarule. Vin și-ți dau un like. Bă, boschetarule, ce rușine. Vin și dau un like și un share. Te pup, mersi. Like și share la toți leșinații. Like și share la toți leșinații. Deci te-am leșinat ăsta titlul, bă. Fuck you. Oh my god. Deci dai și tu titlul ăla, bă, ăsta care vorbește urât de mine. Șterge și tu titlul ăla. Șterge și tu titlul ăla, mă, de sus, patrimoniilor. Da, măcar dacă mai scrie și tu pe Instagram, băi, boschetarule de aici, leșinat. Înjură-l, mă, iată-te. Iată-te. Băgă-ne-am pula măta. Dol om, adevărat, auzi, mi-l sugi. Adevărat, mi-l sugă blind. Terminați. Urât vorbesc ăștia, mă. Prea urât, mă. Numai leșina, numai românii, mă. Ce mai infecți, mă. Prea urât, prea jegos să devenim la vara asta. Dacă mai ține așa cu jegos și ăștia, mă mut pe Ranger, îmi bag pula în ei. Armă, pula. Ia și fugi acum, blindule. Armă. A belit, că n-ai noroc. În jumate sar primul și tot nu prinzi armă servați pe boschetare. Hai, că bine. Auzi altul lângă mine. A prins arma asta, Ia la lobby, tu pe în gură, ia la lobby. A prins ăla de armă, mă. Bă, dar am sărit arenă și nu mi-a dat deloc, mă, să mor armă, mă, sară în avantaj, mă. Deci sar arenă, nu-mi dă armă, mă. S-a stricat Miramarul, rău de tot, mă, să prea, da, egal. Prea rău de tot s-a stricat Miramarul ăla. Mai joc 2-3 meciuri, dacă tot dau de boschetare de ăștia care nu știu să putească. Am un pe Ranger. Că n-are rău, ce să te mai joci. Hai, cu ce să te joci? Sau mă dau pe ăsta, pe team și nu mai. Sau știi ce le fac, mă? Le dau teroare, mă. Prea toxic majoritatea, ce ești de bun? Îmi scot RP-ul la avion
Și-mi scot și ăstea. Nu m-a țărat nici jur, adevărat, Daniel? Ce vară, mă, pe avion? Și ăsta înjură imediat, să vezi. Bună seara! Mă numesc Boxerul și o să vă conduc spre moarte. Unde ferești, bă? Salut, salut! După blind, bă. Bă, dați și voi un like acolo să facem 900. Haideți pe cadru. Știi cum e, când te prind? Bă, blind ăsta, blind, te știu, bă, blind. Blindule! Vă pup, bă, să fiți Hai iubiți. pe cadru. Nu vii că mi-e frică, nu vii pe cadru, mă duc la Impala. Am dat dislike, bă. Am dat dislike, bă. Bravo. E prin pe match. Te Hai că invidiez. Impala te duci. Hai că Impala te duci. Bravo, șefule, dacă mi-ai lăsat, nu-i problemă. Te-am dat de ăsta, bă. Nu mă, Di, te pup, ce faci? Vrei să joci un și cu mine? Hai 1v1, facem băi ăsta, blind ăsta. Nu joc 1v1, că eu sunt un player slab. Nu mă cer cu nimeni, mă, din lumea mă au. Vrei să joci cu mine, mă, Di? Să le dăm tigăi la playerii ăștia de români? Mamă, ce e aici să moară bărbaților. Nu, hai să vă arăt cum campez și eu, măcava și furubosul, ce înseamnă să campezi. Să vă arăt și eu măcava și furubosul cum se joacă pe cadru. Dacă voi vreți să ne jucăm bulangerește, hai că mă joc eu bulangerește. Vezi eu casele un pic, uite scumă 3, vestă. Hai că vă arată băiețele cum se campează. Ce să fac, că nu joacă agresiv nici ăla. Ce să fac cu el, că nu joacă agresiv, mădi. Am înțeles. Ce să fac cu el, că nu joacă agresiv nici el. E mai așa, mai hau. Îi trebuie ceva lup de ăsta, de rupuri. Hai să vă arate băiatul cum se... Nu mai mie, v-am înțeles. Se campează de bunilor. El are tot să campează pe cadru. What? Casino, blind. Camper în casino. A, bă, te am și tu mă faci camper, mă. Ei, camper. Yes, mă.
Face, mă, 20 de like-uri. Face și 900. Eu mă bat în pe și vă face chiar pauză. Dule, fii atent că sunt bine. Mă auzi? Zi-mă ce vrei. Auzi, că e aici, e deasupra mea. Mă simt ca la zoc cu tine, mă. Păi să nu te bătaie cu bătre. Auzi. Teofile, nu urca că ți-o dă. Uite-l coaie, unde sunt ăștia, coaie. Uite-l coaie pe ăsta, unde e Ivo. Mă vede clar coaie. What the fuck is going on? Salute, Pub, Dragoș. What the fuck is... Băi, voi l-ați văzut unde m-a luat ăla, băi, ești nebun. Face și 900 de like-uri nebunilor. Parcă ar merge un pic așa cu așa. Te pup, Mario, te pup. Hai că ne auzim, România. Vă pup. Jucați voi acolo că nu mai. Pare că am murit, de ce? Că m-a bătut SEARA. Mai bine că m-a bătut SEARA. Vă pup pe toți, băi, și vă iubesc, bine ați venit pe live. Mai dăm și un de ăsta, că prea mulți români. Prea mulți terminați.com pe harta aia. Toți la șefului, l-am prezentat de multe ori, acum mă joc. Am trimis pe Insta ceva, o să mă uit, Mario. Salut 2002. Bine, Raule, nu mă interesează. Da. Gărăi. Ce-am gândit? Aici nu mă arăbeți. Cartiera, la cartiera. يوتيوبر الشين بس انا cartiera ليش متعني؟ والخرا انا cartiera والخرا مطار يلا انا غلطت Te pup, Adrian. Adriana, te pup, mersi. Stai de ce aici. Te la găsești iar, mă futut de gură. Ia-l.
N-am cască, mă. Ce nevoie ești, Petruț? Ia mă cheamă pe Instagram și freza, aveți Instagram-ul. Face, mă, parcă tot mi-era mare, ăsta vreau să merg eu. Am noroc deloc, mă, să nebunesc. Urât rău. Așa e că parcă nu știu alții. Parcă nu merge. N-are nimic, hai. Parcă nu știu, mă, trebuie să revin un pic, parcă, așa cu așa. Nu sunt altal. Şurayı mı sahip? Ce faci dacă prinzi arotele? Dacă am playerii, iau, în primire. Haideți să-mi scriu pe celular. Parcă n-am români. العربي تعال قاده Salim aleikum. Parcă altceva, auzi, ăștia. Gabi, haideți să-mi scriu. Parcă altceva cu arabi. Da, în talanul ăsta. Hai că legea. Depinde și de noroc. Îmi dați și mie un follow pe Instagram, bă, nebunilor, da? Nu, mondialul, nu, deja abandonez 10 euro, că nu mă joc acum. N-am noroc, mă, seara asta nu e noroc, seara asta nu e mie. Ieri am jucat bine rău de tot, i-am spart, i-am aruncat în aer pe toți. Dar nu văd că nu-i seara mea, nu mă prinde bine seara asta să mor. Seara asta e ghinionist, seara de tot. Mâine facem local team-uri, mâine am zis că luni. Chiar asta nu vă prinde bine. Vă pup, vă mulțumesc de like-uri. L-am stricat, am 480, 470. Nu. Vedem, poate ne revenim. Opa. Bă, și eu am rotund la granată, nu știu ce pleci. Нету той... Nu știu, nu-l văd, Marian. صاب مارتن انزل صاب مارتن يا القحبة انزل صاب مارتن Stun morte. Bă, ăsta blind ăsta face YouTube, așa-i? Da.
Am dat la Ibra să știi. Salut, Relax. Hai că vorbește cu noi dacă e. Da, San Martin, vorbește. Bine, șefule. Haide, mă, să ne revenim. O mai pe Instagram, păi scrieți și voi. Nu, Darius, nu. Nu. Vă pupa, vă mulțumesc de 900 de like-uri, forță acolo. Ești tu, la ce noroc că am avut până acum, ești două, nu mai fac vrei să te mint. Ce faci, mă, cați aici, drumul tău? Hai bă, youtubere, unde ești, mă? Bă, vărule. Ce vrei, mă, crocodil? Crocodil. I-am dat hit primul. Insta, așa se scrie, in să ta. În fine. Deci am dat primul hit. I-am mai dus, i-am mai dat încă o dată hit. Și tot ce mai. Deci nu, e... Chiar asta e ghinion mare. Că merge așa e ghinion, nu, n-ai ce să faci, nu te poți. N-aveți voie să vorbiți de el. E interzis. Ce să vorbesc pe alte live-uri? Lasă să vorbească șeful, aici nu e, aici e blind, nu sunt alte live-uri. Păi Insta, așa se scrie, da. Azi n-am noroc deloc, mă, bă, dar deloc să n-am noroc, mă. Bă. Blind. Da, frate. Te pup, frate. Te pup, ce faci? Știți, e familia și vouă la fel, să fiți sănătoși și iubiți și toate mai cele, să aveți parte de... Și tu la fel. De savarine. Solo? Da, nu știi. Care e costumul tău, Adrian? Le suge pula mea la frate, la le suge pula, le suge pula. Auzi, la o străină. Hai San Martin, hai. Hai San Martin, hai. Dacă că e străin, mă, să moară. Le puta, le famos, le frate, le puta madre. San Martin? Da, bă, timule, bă, blindule, bă, tim. Nu fac timp, nu fac. Joc solo cu metre, cum să-mi dau finish? Nu fac timp. Cum să-l mati, cum? I will fuck you little sister. Nu mai da, frate, finish. Cum să-mi dau finish, mă, dacă mă joc singur, auzi și pe ăla. Nu mai ziceți de alte live-uri, de toate alea. Păi dacă asta e adevărul, zic. Foarte bine. Vreau să acum să-și dea în capii. Bă, dar nu cred, băi, cum au tras alții, mă, băi, dar și eu mă grăbesc, măi, și eu nu mai joc deloc, bă, blindule, ce faci, blindule? Azi joc rău, bă, supărat, bă, că mă joc ca prostul azi, de ce, bă? Nu mă joc deloc bine azi, mă. Hai, bă, că joci bine. Azi joc rău, nu, azi bă, aștept să te... de pe Wish. Băi, dar nu mai știu, m-a prins, bă, mi-a dat unul în altă parte, ba, mi-a dat altul în altă parte, ba, m-a prins altul în altă parte, ba, m-a prins în altă parte, nu mai știu. Toată ziua nu mai știu mult. Eu nu voi înțeleg nimic.
Da, știu, știu. Azi nu mai știu mai jucat, mă, nu mai știu mai jucat, că am terminat, n-am jucat deloc bine. Asta e costumul meu preferat. Fuck your mother. Make sure to subscribe my channel. I'm live in YouTube. Go search. Mariane, unde sar eu? Go search YouTube. Blind. Blindule, te aștept la pecado, mă. Fuck you. Subscribe my channel. Motherfucker, subscribe my channel. Este blind bombardier. Hey motherfuckers, fuck up, don't subscribe my channel. Ce live stream băieți. Motherfucker, fuck up, subscribe my channel. Păi nu mă duc acasă, nu. Vedem, poate ai noroc că azi nu joc bine. În caia de coile în vacii. Ia uite românii când... Băi, ai. Te pup, Darius. Așa e, Marius. E bine au sărit tăiau. Uite arme pe mine. Deci nimic. Absolut nimic. A scăpat și pe văzutarul ăla. Ăla nu mai pleacă de acolo. Mai am și eu noroc. Salut! Ce vreau Max, da, face și mâine face un locativ. Bine, Marian, o să mă uite mai târziu. De sub ăștia-s bun log.
Du-te cu aia, eu am luat din spatele ăla altul, mă. Băi. Dar de cum a apărut la spatele meu? Oade, de unde a apărut la spatele meu? Da, Mariana, o să-ți dau. Băi, cum a apărut la spatele? Băi, de cap. E jale în seara. Hai, nu e noroc deloc. Să dau răspuns, șefule, Marian. Pe live, că acum nu pot. What the fuck? Uai de capul meu, dar ce rău e să-mi par. Mamă, zero noroc. Nu ies ca niciodată. Nici armă, nici nimic. Te pup, Mădălin. Te pup, Anderson, ușor. Dar nu, nici nu pot să stau cu mei, trebuie să campez, că nu-i de mine. De ăsta care e cel mai mare la avion. Era și meci trecut. Salut, Edi, te pup, Andrei. Bă, Blind! Dinu, te pup. Sare la reduri, că acolo sărim și noi. Te aștept acolo să fac AD pe tine. Auzi-l, mă, măcar Te auzi, te auzi. E rău cum mai treceai, îți dau un pahar de apă. Dacă ai rece, cu gheață. Eu vreau un pahar de vin, că vinul e periculos. Da, ca tine. Hai. Бля, ебучий, сука. Военный цельник волонтер.
Aia s-a băgat în bug, mă. S-a băgat în bug, ia, mă. E la mine, e aici. Salut, bă, ne lași să dăm revive? Bă, blind, lasă-ne să dăm revive, te rog. Taci și joacă-te. Putem să dăm revive? Nu mă, joacă-te. De ce, bă? Bine, ne jucăm. Hai, baftă la joc, eu am murit. Bine zis, o zis. Ăsta că... Te apopsi la mine. Depende onde. Papu, bă. Da, mă, știu. S-a ascuns tot spatul în bloc. Aia e. Bravo, Mario, sì. Că nu joc la rank, că nu-mi place.
Face, mă, serios? Face, mă, eu. Nu e delay pe chat, mă. Băi, cum stau ăștia, mă, sunt ireal, mă. Da, pe 11 Pro e micuț, 12 Pro Max e bun. Direct în el am sărit, nu mi-a dat seama că sare în el. Facem 1000 de like-uri, dacă tot dus acum câte un like, forță. Asta. Ia, păi de... Îți dai seama, sunt inteligenți camperii, mă, tu crezi că așa? Ai văzut, a făcut unul pac, stăteau ca mielușii. Aoleu, Andrei, o să pe lucru. Da bine. Stai, pace. Mă, bibi. Tu, Boris, po. Pregătiți-vă că se filmul. Gata, că vă apar acolo în RP. Romena. Anel. YouTube, my friend, YouTube. YouTube and blind. Ok, Psycho. Blindule, ce faci, blindule? Am dat de Bine, mă joc cu solo squad. Romena, te. Ce faci, blind? Bine, uite, mă joc solo squad, tu? Romena. Tragi și Dăm pe cadru. Mi se pare departe pe cadrul ăla. Mă duce la San Martin. Hai că e dacă e ceva. Mai frumos pe cadru. Da, dar e departe cum ai treci și pierd mult timp așa. Mă duc repede, fac să mă duc bani pe toți. Bravo, șefule, mai zis unul meciul trecut. Vulcanstraße. 30 euro. Mă mai zis unul așa ca tine meciul trecut și l-am făcut unde de padă. Romena, 30 euro. Pe cadru. 30 Și euro. pe cadru, mă, San Martin. 20 minute. Aha, că da, San Martin.
Am mișto, am zis și eu să Martin, ce ai? Am mișto, am zis și eu lor, îți dai seama. Mă duc să salutez părăzile. Mă duc după aici. Ce să fac, frate? Uite, mă joc, băi, dați-mi un like acolo să facem 1000, parcă așa un pic, nu? Vino, ce ai făcut mâncare pe care tot ai simți? Unde tot îmi trebuie, mă? O altă. Da, mă duc, nu mai stau. Te pup, Marius, mersi. Să nu dați subscribe de mai multe, doar like, atât. Mulțumesc frumos. Hai-te-l, bă, cum au stat măcar și tărfele, mă. Hai cum stau ăștia, băi, dar numai aici sta scamper toți, mă, de frică, mă, să mor. M-ați așteptat aici. Doamne, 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 dacă am mai pus aici. Mamă. Te pup, Jocure. Te pup, Lora. Te pup, Răzvan. Unde se rup? Sau 4 români, ai văzut de frică, bă. De frică că dau de mine, mă, ei stau acolo, mă. Te pup, Adriana, mersi. Adriana, ești fata? The Cloud, hello, hello. The Cloud, BST, te pup. Pro extrem, te pup, șefule, somnișor. $4.80. Cât ani e, Adriana? Am bat în 7 ore. Îmi bat pula măta iar, hai pe caldă, îmi bat pula. Domnișor, bă. Adevărat, Andreescu.
Mulți înainte, Adriana. Noapte bună, noapte bună. Uite coaie. Uite coaie. Da, uite-l. S-au dus în reduri, mai scos pe boschetar din reduri acum, ia zi. Stai să văd dacă mi-ai scos pe fraierul bosiți. Că trebuie tot eu să mă duc după ei. Stai numai așa să văd. El mai vorbește urât. Nu era, n-am avut un scop mai mare, că băteam mai repede. Deci tu arme ce-mi dă și mie joc. E corect să mor. N-am putut să găsesc și eu scopul ăsta de 6 mai devreme, mă. E fără extended și ai, bă. Uite-l coaie. E român, mă. Haideți, dracu. Uite-l coaie cum a stat ăsta, băi. În ăla te pup, ce faci? Băi, coaie, băi, cum a stat ăla, hai că e bine ăla, hai că da. Salut, frate.
Nu mai joc. Nu mai joc, după aia mă ia la mișto, nu vreau. Tot că începe cu Caterica și nu-mi place. Nu mai joc Darius pentru că după aia începe cu Caterica și nu-mi place. Nu mă pot pune cu amândoi la Caterica. Dă bine sau tu să-ți dai seama, mă joc și un solo scuria, nu? Nu e întârziere, Ionelu. Te pup. Tot cel băiat cu foaie, cu prefer. Alo, mă auzi, te aud, Xeno, ce faci, te pup? Plec comida că stau și capezi, mă. Ce fac, Xena, te pup? Băi, seara asta n-am noroc să mor. Nu mă joc, mă băgat. Nu mă joc, că mă luați la mișto. Mă joc, că mă ia la mișto și nu. Bine evit. Nu mă duc că nu vreau. Hai că vezi, în seara asta e blind de pe Wish, nu e... Nu vorbi așa. Că nu-mi place să fac cum TV. Nu s-a calificat, nu hei, da. Păi știu, ca să se pună pe mine. Știu, vrăjeala. Nu merge. Am putea face 1000 de like-uri. Te pup, Xenu, toate bune? Nu fac cum TV, mă, că nu-mi place. Andreas, de la tine de pe canal.
La mea și pula de Nu sunt supărat, doar că azi nu merge bine. Azi joc prost rău de tot. Clar, pe capul. Dar eu nu. Hai, dar n-am noroc deloc. Să rupe tot când vine mare. Blind, te pup, sunt Andreas. Te pup, șefule, să fii sănătos și iubit. Hai că rupă, în seara asta sunt blind de pe Wish. Seara asta e blind de pe Wish. Te pup, Elena, bine ai venit. Nu le da tema, Matias, lasă de le faci. Le ștergi doar mesajul, las că le șterg eu mesajele. Am zis că nu se mai dă tema autor. Nu joc Andrei în seara asta, timp că nu, dacă n-am chef, n-am chef. Am noroc deloc, băi. Dar nu am noroc deloc, băi, un noroc să nu am mă și eu în seara asta, mă, de arme, de nimic. Sar și uite-te, mă duce, sar. Oh, de Iisus. Mai văzut așa bine. Te pup, băi, te pup. Andreas, te pup. Ia uite, s-a mărțit și că nu-s eu azi, mă. Bă, 11 Pro Max, nu am în stare, mă, nu. Eu că rău în seara asta, rău de tot. Ce să văd pe MTV? N-am, mie nu-mi place MTV. Bravo, Dumitru. No, I don't need. You need more, you're looking good. Thank you, bro, thank you. Salut, nou, salut Ștefan, bine venit, te pup. Hai că e Matias. Te pup. Da, Eugen. Ai terminat cu timeout-urile, Eugene, v-am zis clar, să nu se mai dau timeout-uri, se șterg doar mesajele. Nu dau Adriana la nimeni, îmi pare rău. Bravo, Dumitru, am înțeles. Salut, Daniel. Iar e blind. Am help mă de Bă, blindule, te aștept iar în blog. Bă, blind, ești but cu aia. Sunt but? Băi, Denis. Sunt but că vin solo scoat și vă pușesc și voi stați ca torfele și vă campați. Eu sunt but. Că dacă stau și campez și eu să moară mamă dacă veniți vreodată. Sunteți șobolani, dar vă dracu. Bravo, mă, chiar că sunt șobolani. Hai vorbește și el la că bate. Bate și el la două cucouri. Hai că stau eu și și ei, auzi.
Te stau și campează. Îți dau eu finish, nu stai. Băi, Denis, ne auzi? Haide, mă. Hai. No, bro, no. Cash no. I don't play. Și pe like-uri de budinori și facem 1000. Să mori și voi dacă nu faci 1000 de like-uri. Bună seara la toată lumea, bă, vă pup pe toți și vă iubesc. Salut, Luizo, hello la toată lumea, hello, vă pup și vă iubesc. 4 like-uri și facem 1000 măcava și cu robotul de frumoși. Te pup, băiață, mersi. 1000 de like-uri, vă pup și vă mulțumesc din suflet. Nu, n-am văzut, că nu mă interesează.
Am deja kill mesaj. E tot pe Pubg, că toată lumea vă bubă, vă mulțumesc de 1000 de like-uri, vă love you pe toți. Să fiți atunci și iubiți voi și familiile voastre. Ce faci, mă, campezi? Bă, nu-mi dă finish, fuck-o! E, dacă dai acolo și campezi. Ce faci cu băiatul meu? Stai aici cu fratele tău. Nu da finish, te rog eu. Și de ce stai aici? Ia spune și mie, care-i scopul jocului dacă tu stai aici? Hai că-mi fumez sigara cu tine. Ce drag să fac eu, mă, baze, mă, cac pe mine. Ia zi și mie, de ce stai tu aici și aștepți pe mine? Ia zi. Unde e al tău? Zi repede unde e al tău și te iert. A meu, uite acolo. În blocul Nu știu celălalt. să zic, în blocul ăla, către 290. Acolo, unde e înăuntru? Acolo. Unde e? Da, nu știu cum să zic, că nu în bloc. Da. Și unde e? Sus pe acoperiș sau în casă? Nu. Îți zic ca să nu mă mări în cameră. Care? Dar nu știu, asta prima din sus, nu știu să zic. Nu pot să spun.
prima de... Astea sunt SEARA. Îl și pe ăla. Băga mi-a și pula în el joc și rasa lui. Uite, bă. Da, e și-a făcut-te. Bă, mă uiți, mă? Unde-ți dresuite, mă, zi repede. Ai 5 secunde. Dacă nu vrei să-ți iei obilința. Bendita. Bendita? Ce pula e bendita aia, că nici nu văd. Da, odată nu te bași, o iar mai putut. Odată. Băi, tu stai camper să mă sperii, mă, putu-te în aripă. Să fac cu inima aici infart, ești nesimțit la purcei. Tu!
Pupa, vă mulțumesc de like-uri. Doamne, să fac cu inima măcar la șivorul vostru. Să mor tu că mi se închide live-ul.